Dolo, oh mamă, dolo, aolo, dolo, dolo, fana. Mamă, cum e asta? E bă să moară familia mea. Aolo, grasa mea. Dolo, dolo, fana. Dolo, ia saxofonul, Marine. Salutare de bunii mei, vă pup pe toți. Valentin, Niculez, Diana, Andrei, Ache, Florin, Alin, Mefi, Mario, Eugen, Todică, Bran. Mulți ani să mor eu, vă pup pe toți și vă iubesc. Nu fac față să vă citesc pe toți, vreți să vă mint? Dai. Salutare șefilor, vă pup pe toți și vă iubesc. Ce faceți? Te pup băie, Claudule, te pup viața mea. Bine, Diana, da. Dați-ne like acolo, facem o tută așa de bam, de început. Te pup viața la sală. Te pup prințes, salutare Florinel, salută pe toată lumea. Băi, nu pot să vă citesc pe rând, că sunteți mulți, să mor eu. Hai să las, vă pup. Vă pup, bă. Te pup viața, te pup, vă iubesc pe toți. Alexandra, te pup puii meu. Extrem, Florinel, Eduardo, Ivan, toată lumea. Da, cred că știu la cât începe, nu știu. E mai mult apreciată. Bagă. Cine ești? Toată. Panda, te pup șeful meu. Angela, te pup puiul meu. Salutare șefule, toată lumea, vă pup pe toți. Dăm și noi like acolo să facem o scurtă parcă un pic. Te pup mai ea. Salut băi, salut, vă pup pe toți. Facem 100 imediat să mor eu. 1 minut și 100. Ce ești nebun? Nu știu, Alex, că nu prea mă atrage. Vedem, da. Comenta la PMCO, vă dau că e final la comenta la PMCO. Salut Mirel, salut toată lumea. Kent, Eugen, vă pun băi, Mirel, toată lumea. Am terminat și o țigară, dăm un pic niște meciuri și ne uităm la final la PMCO să vedem ce se întâmplă prima zi. Dacă e miau, e 2-9, dacă nu, 2-9. Salut aici! Vedem ce fac băieți! Bună seara, Cristian! Angie, te pup! Salut șefule, te pup, te iubesc! Să nu uitați să dați noi un like și un share, mă ajută mult ca început, și ce zic? Fără piesa asta nu putem începe, să de buni! Andu, te pup! Noroc, pârvule! Îmi amințile de tot, mă văd mare mafiot, când mă văd parcă sunt Johnny nebun. Hai că sunteți voi frumos dacă e ceva, vreți să vedeți? Mâine, Bran, mâine e ziua membrilor, că m-am gândit că mâine e vineri. Vreau să fac vinerea să fie, înțelegi? M-am gândit să o fac vinerea, de ce? Că unii mai scapă de la muncă și sunt liberi, știi ce zic? Te pup viața mea. Uite ce să fac, acum am intrat și eu, Adriana. M-am gândit să fac vineri, șefule, de ce? Că să fie liber toată lumea, știi? Mă gândesc să fac vinerea sau duminica, gen ziua moderatorilor, așa, membrilor, că e mai bine, știi ce zic? Ca să fie liber așa membrii. Că mulți la muncă, mulți așa, știi? Și să fie bine pentru toată lumea, Brane. Așa că pun miercuria, can și mă joc cu 4 membri și după aia 2-9. Nu să mai nebunul, ca mine nu e niciunul, nu. Hai că te-mi invidiai și pe tine, Panda, și pe Eugen. Eugen mai are 2 zile și fac așa pomana de 40 de zile și tu invidios. Cred că da, Ștefane, sigur.
Ce să mai decăl? Ce să fac chipule, uite-mi de la și eu pe live. Hai să facem și noi 100 de like-uri, să apărăm la recomandate. Te pup, Ale. Iulian, te pup, șefule. Hai noroc, Ionuț. Aldescu. Nu acum, șefule, că nu fac nimica. Imediat începe PMCO, ne stăm la el. Ba da, Emi, ba da, dar mai e până la final la PMCO. Mai e o oră și. Toate bune, șefule, la voi toate bune. Te pup, Iulian, bine ai venit, mă bucur că ești nou. Dar nu uiți acolo de un like și de subscribe-ul ăla frumos. Și dacă vrei, bineînțeles că sunt obraznic să dai și share-ul ăla, forță nucleară. Dar mi apar oameni de pe YouTube, de pe Facebook, mă, deci mi apar oameni de pe Facebook, să ieși. Hai să ne călzici. Haideți bă, românii la San Martin. Auzi, San Martin vreau la am. Hai de San Martin, cum e că e primul meci. Haide că vin la San Martin. Hai la San Martin. Haide. Bacăcarele! Nu te cred, frate! Hai că m-ați chemat la San Martin, e primul meci, hai să vă Intră-mă căzesc. pe YouTube, intră-mă! Ionela, te pup, bine ai venit, toată lumea, bună seara, vă pup pe toți, băi, nebunilor, să uitați de like acolo, forță, că abia am dat drumul. Bun atunci! Facem, îți dai seama, River. Salut, Blind! Salut, șefule, te pup, să fii sănătos și iubit. S-a blocat, s-a mort, bă? Băi. Panda vorbește, să mor dacă nu l-aș angajat la făcut cozonaci. Cu fața aia pe jumate, vrei să te mint? Nasă în el, zici că e cozonac. Nasă în el, zici că e cozonacul, nu că să mor eu. Mamă, dar ce transpiră degetele cu metre. Ia-l! Mamă, uitați-vă degetele să mor! Hai că vin după tine cu metre, imediat calmează-te că vine, fratele tău știi că vine după voi, nu ezită. Stai un pic că nu prea mă cam mișc, dar nu mă mișc, ca ideea. Salutare la toată lumea, vă pup pe toți nebunilor, ce faceți? Toate bune și frumoase? Dar mi se pare că au ciudat, mă, sau? Nu mai stau, mă duc după ăsta, că asta vreau să fie prima mea victimă, sau să fiu prima lui victimă. A, e sus. Hello, brother! You hear me? Nu trage, bă! Ce nu trage, băi? Cu metre! Stai că... Ia, dă și mie tigaia aia și te iert. Să mori dacă nu dai tigaia aia și te iert. M-auzi? Băi, dă-mi tigaia aia, că te iert, te las în pace, dă-mi tigaia!
Salutare la toți, băi, să nu uitați să dați și voi like și share. Bă, dă-mi Tigaia! Bă, Tigaia, mă, Tigaia! Șefule, Tigaia, Ține bă. mă, ta să dă ea Tigaie, nu e. Bă, nu ți-o dau ție, mă, nebunule. A, te zic la mama? Ia de aici, futu-te, naripă, să te fut. Ia la lobby, că ești obraznic. Ia, stați! V-am zis că nu vă mai ia pe niciun român. Doar tu dacă tragi, nu tragi. Băi, tragi, băi! Nu trage! Băi, tragi, bă! Du-te dracului, nu urca! Vin după tine! Vin după tine, șefule. Cine te vine? Moartea a apărut. Vin după tine, Rita Titi. Am zis că vin după tine, nu mai credeți. Bă, dar ești tare în gură să cobori jos, mă? Băi! Du-te dracului! A, mi-ai zis du-te dracului? Nu da! Nu da finish. Nu m-a bătut. Bă, mi-ai zis tu mie du-te dracului, mă? V-am zis că azi vă dau Tigaie. Hai, ce obraznici, vă pup pe toți, băi, și vă iubesc, nu uitați de like-ul la forță, number el acolo să faci și noi 200. Suntem 190 pe live, să mor eu și voi pe YouTube și n-ați dat toți like-ul ăla, să nebunesc, năsuc, vă pup pe toți, vă iubesc, ce faceți, bună seara, 29, 210, hau miau, 27, ce vreți voi, vă pup. Ia victime, să mor. Nu fugi, șefule. Treci, mă, te-am văzut. Te-am văzut! Hai că nu mă agăță, mă. Șefule! Mai sunteți? Șefule, ești pe aici? Auzi? Îl iau. Opa. Hello! Bă, unde e ăsta? Hey! My friend! Oh my... Tu scary me, bro. My friend, tu speriat me. Opa, se dau grenade, sunt obraznici. Așa facem? Te pup, șefule, mersi de donație, te pup mult de tot. Ionuțe, te pup, mersi de 2 euro. Băi, să fiți sănătoși și iubiți, faceți și noi 200 de like-uri.
Pe măgărie le dau la ea. Aproape de mine, mâncați-și. Ne joacă al nai. Șefule! Șefule! De ce vii după Ăsta era mine, avansat, frate, șefule? Da, de ce vii după mine, șefule? Că nu se vine după Blind, că Blind e nebun azi. Nu 90 de FPS-uri, 60 de FPS-uri, vă pe toți, suntem 248, dăm și noi un like. Dați-mi și mie cerere. Oh, my friend! Romania! Șefule! Șefule! De ce? Dai mă filmul! Șefule! Băi! N-am vrut să mor, mi-a scăpat, jur! Mai sunteți, mă, vânătoarea de blanci, ce am mâncat vă și curul vostru! Vă pup pe toți, bă, vă iubesc, să dați și voi un like cu share-ul în alea, 29, 20, ce vreți voi! Să mor eu! Vă pup, bă, și vă iubesc pe toți! Sunteți bine, sănătoși? Ăștia vin după mine, mă, să mă hau! Uite-ți obrazici, abia am intrat în primul meci să mor eu! Bă, da, nu... Șefule! Par! Mai sunteți că... Vă miros! Vă miros că mai sunteți pe hartă. Bine, băiatul, nicio problemă. Vă pupă și vă iubesc pe toți, băi nebunilor, ce faceți? Salutare la toată lumea, că am multă energie, îți dai seama, să-mi pus perele azi să moară băieții dacă n-am energie și îmi vine rău. Bă, alo, Johnny. Cum dracu să nu fiu am energie când văd că am dat drumul la live de 18 minute și suntem 282 de persoane pe YouTube? Vă love you, ce ai băut? N-am băut nimic cu meu, energie am băut. Îmi pus perele, nu cafele. Mă bine, sunt fericit, ce plan, cum dracu să nu fiu fericit? Eu văd atâta oameni aici cu mine care mă susțin și mă iubesc, cum n-ai să nu fiu fericit? Vă pupă și vă iubesc pe toți. Băi, aș mai dau o tură, că poate mai e vreun șefule de ăsta pe acolo. Poate mai e prin San Martin vreun șefule de ăsta și poate-l batem. Haide, șefule, te vin după voi. Că nu i-a văzut. Bă, ga mi-a șturt și voștri în gură cu KD de 1.90. Că de știam eu că sunteți sus de nu vă mâncam să mor de viu, mă opream. Da, fac live și pe YouTube. Pe YouTube mă cheamă Nâcă Blind. Vă pup pe toți, băi, și vă iubesc. Ești cel mai bun șef, te pup, bă, te pup, mersi. Am la audio, nu știu cum am la audio, vreți să am, da, hai. Pe hai, se aude jocul cum era acum. Mamă, ce sar like-urile alea să mor. Eu acum am văzut 209, acum ați 240. Ce naiba se întâmplă, mă? Parcă zboară like-anele alea să mor și voi, bună, te pup, Amelia. Vă pup pe toți, vă pup fetelor, vă pup pe toate, vă pup pe toată lumea, sunteți mult rău. HyperX Cloud 2, acum sfârșit că ăștia pe YouTube. Cum se numesc HIPR HyperX Cloud 2. Așa se numesc șefule, HyperX Cloud 2. Peste o oră începe pe meciul, ne uităm și noi un pic.
Dacă mai dai Tigaie La Romani, nu dă nimeni. Șefule, nu. Haide, Surgiu, că ești pe YouTube. ID Discord, îți dă un moderator. Salut, Moto, salut, Mario, ai văzut că... Eu nu i-am văzut, să mă dacă i-am văzut, că dacă îi vedeam o opream, îți dai seama. Te pup, Adrian, mersi, haideți toți cu un like, facem like-urile, îți dai seama. Că aici de gaming, da. Te pup, Năsuc, ce faci? Este finala? Da, dar se joacă 4 zile, nu-i... Mai e până. Cum dracu să fie plictisitor, Jokere, să mor dacă te invit, m-am plictisit. Pe Facebook sunt Blind Gaming. Bolo in the amă in the. Nu am văzut Next, dar o să mă uit, îți dai seama, o să jucăm și noi dacă e pe telefon, dacă e. Hai să vedem, poate avem români. O, te pup, blindule, am mâncat așa talentul tău. Uite numai ce le fac. Ia uite Leano, ia uite-l pe fraierul ăla. Ia uite-l Leano pe... Bă, uite-l pe fraierul ăla de blind, bă. Blindule. Leano, haide după blind în San Martin. Aștept. M-a picat Leano, blindule. haide după blind. Te pup, băi, vă pup pe toți și vă iubesc, haideți să vă văd la San Martin, haide. La San Martin. Nu dați fin. Hai că nu dau eu finish, mare Tigaie ce dau. Hai că a fost tare cu clovnul, că m-am plictisit, vreți să te minte. Salut, Stănilă, te pup, șefule, vă pup pe toți și vă iubesc. Să nu uitați de like-ul la forță, să dăm un share. Salut, te pup, te pup, la cât începe meciul? Într-o oră, Almășan Paula, te pup, ui meu. Milred, te pup, ui meu, ce faci? Mamă, șefule, am sărit cam... Hai să moară băieții și 2-3 și... Șefule, bagă-te înăuntru. Ia-l! Șefule, să-mi pus perele, șefule, nu mai veniți așa, mă, ca mai șcurul vostru, că Nabi sallam, Nabi sallam. Salam, bă, la multa. Am greșit aici, băgăm și gura, nu ți-am bani de fraier obosit. Te pup râzând toată lumea. E dracu să visez că n-am visat nimic să mă că mă panichez și eu un pic și canci, nimic. Păi nu. Salut Eduardo, salut toată lumea. Vă pup, râzâule, toată lumea, Anais, bună, toată lumea, vă pup, Cristinel, vă pup, băi, nebunilor pe toți, în fiecare parte, am trecut și eu puțin să văd ce mai faci, dar văd că ești tare concentrat. Te pup, nu sunt concentrat, mă joc și eu puțin. Cristina, te pup, Cristina, ce faci? Da, comentăm finala, ne uităm la finală, da. Da, păi era clar când de shotgun-ul ăla, dacă avea shotgun e ușor să mă bată în poziția aia cu shotgun, n-am crezut că are shotgun, n-am știut. Te pup, băi, Robi, ce faci, nebunul meu? Asta e pauza, te pup Alexandru, asta e pauza dintre, știi ce zic, ca la televizor. Mai băgăm o piesă așa, între timp, până coborâm jos. Salut, Rare, salut, la ce oră finala, peste o oră, spora în joc, te pup, Mirel, te pup dulce. Auzi, fetele, mi-am băgat stele tale la 30 de parcă merge altfel, adică la ce te referi? Când ai de gând să te mai însori și tu, de ce, bă, de ce vrei să mă însori? Nu vreau. Salut, boss, te pup. Te pup, băi, Robi. Solo un but că mă arată agresiv. Te pupă, frate, tău și eu te love you și pe toată lumea. Băi, știți că-s cel mai bun. Bam! Nu știu pală, nu știu. 4-80. Cade-o, că nu joc la carte la rang, la nimic. Joc solo, squad de stat mare, arena și San Martin.
dar nu știu. Nu știu, auzi. Te salut, mă. Te salut, băi, șefule, dacă mă și mergi tu pe YouTube și dă și mie un like, am dat drumul la like acum. Hai, bă. Bă, cum și mai să nu vă supărați dacă vă dau finish, că joc solo. Nu. Ca să știți, și e greu la solo. Alo, România! Salut, Leonard, te Vin pup. cu fița asta de melodie pentru cel ce nu mai are rost să-i pronunț numele. Generalul. Faceți ca locomotiv atât ăștia, te pup, Andrei Pop. Mai șmecherii dau buf. Love you, România. Hello, brother, love you too. Gabriel, te pup. Acum într-o oră e finala. Pachete, voi dormiți în ghete. Faceți și noi 300 de like-uri un pic, carcancea. Când purtam eu Romani, îi aruncam cu mani. Dacă nu zi acolo, la mine vă pun. Și voi știți că cel mai bun. Cristina, ce faci, fiul meu, te pup. Mario, te pup, băi, șefule. Să moară 2-3 inci dacă o sări cineva cu mine. Și acum mare scoat să prind armă. Acum puteți sări, haideți. Mamă, după ce ne uităm un pic la finală, mamă, spus pe rele, seara asta, că nu-i bate recordul ăla care mă blesteamă, numai 31 de kill, băi. Să faci seară de seară, băi, numai 31, bă, 31 de kill-uri, bă, 31 de kill-uri, seară de seară. Fac, opa. Opa, au venit frații mei aici. Opa. Șefule. Am vesta. Șefule, îți dau knock și vin după tine, să mor eu dacă te mint, șefule. Dacă dau băieții ăștia 300 de like-uri, te pușez. Să mor eu și tu dacă te mint, vă pușez pe toți. Dacă îmi dau băieții ăștia și fac 300 de like-uri, aici stau până la 300 de like-uri. Deci dacă îmi dau ăștia în 15 secunde 300 de like-uri, să mor dacă nu te pușezi, șefule, chiar dacă ești român. Ori tu, ori eu, te iau cu mine în groapă pe unul. Șefule, te iau cu mine, crede-mă, dacă îmi dau ăștia și fac 300 de like-uri, te iau în groapă cu mine, fii atent, ori mor eu, ori tu. Boschetarule, ce m-ai speriat. Ieși, mă. Dar nu cumva să fur kill-ul că te... A, 306 like-uri. Te-ai dus. Unde ești? Te-ai dus, numai că-s 306 like-uri. Am zis că te pușezi, șefule, te-ai dus, ești gata. Ori tu, ori eu. Doamne, dă să nu mor, te rog frumos. Ce-ai, mă, dat venga în tine, mă. Asta dă cu grenade, cu de alea. Eu bradic, el e frică. Te pușesc, că sau, mamă, câte like-uri să moară băieții mei. Șefule! Șefule! Unde ești? Șefule, unde ești? Asta! Hei! Ai! Șefule, mă auzi? Dezbracă-te că ești obraznic și mai campat. Dezbracă-te de haine. Haide, frate. Băi, dezbracă-te acum de toate hainele, că mă enervat. Dezbracă-te, dă-ți armele jos și ghiozdanul jos. Băi, dezbracă-te de tot. Dă tot jos de pe tine, mă.
Păi tu așa te campează mai aici să mă sperii, să fac cu inima, să fac infart de față cu oamenii ăștia pe live. Ești live? Băi, să fac cu oamenii ăștia infart aici, băi, șefule. Cum ești pe YouTube? Dă tot jos de pe tine, repede. Ai 5 secunde, 5. Cum ești pe YouTube? NG blind, mă, NG blind. Vezi când îți iei finish-ul, când îți dau finish-ul. Bă, dă jos de pe tine tot. Bine, hai, dăm finish. Bă! Hai să fac cu inima, Hai, ia te du-te pup. de acolo, te pup. Te pup, bă, glumesc, nu te supăra pe mine. Eu fac la mișto la Nu mă Caterinca. supăr. Mai râdem și noi. Să-mi dai și mie un like și un subscribe. Eu v-am zis că-l pușez. Și-l iau cu mine, îl iau. Voi nu m-ați crezut, voi cei, lasă-mă că ăla nu mă vorbește, că e fraier. Uite aici. De nu era matemar de asta să moară băieții. Mai e vreun șef pe aici sau? Nu mai e niciun șef, mă, gata? S-a terminat cu șefia. Vă pup, bă, de like-uri, 342 de like-uri așa repede, mamă, și 400 pe live? Bună seara la toată lumea, vă pup pe toți, ladies and gentlemen, welcome on my live stream tonight, see tot ce vreți voi, because the speak English is don't know how meow. Scheißen tu... Știți voi, don't know. Ce naiba să facem? Am intrat și mie un pic așa pe live, parcă 2-9. Dar mă duc pe prima oară, mă duc să mai Sumacera un pic, să văd ce fac băieții aia acolo. Dar presimt eu că sunt Dau de România acolo, presimt eu la Sumacera sau la Los. Cred să vină românii de la Sumacera sau la Los. Te pun, moderatoare! Un loc altceva, eu semnele nu fac acum, că începe PMCO, ne uităm puțin acolo. Începe finala la PMCO, ne uităm și noi. Le dau manevră. Ia-te manevră ce le fac. O risc, într-adevăr, arogantule, te pup. O risc, băgăm și muzică, știți că la mine e de toate. Azi e finala, da. Te pup, Adrian, mersi frumos. Ți-am dat like de pe 3 telefoane, mersi frumos, bag o muzică, băgăm ea și muzică. Sunt Junior, băiatul de pe Discord. Te pup, cojucariule. O risc, că stau aici ca să-i sperii. Eu cred că sunt playeri în Ciumacera. O risc, într-adevăr, că pierd timpul, dar chiar sunt curios să văd dacă sunt playeri și vin. Chiar vreau să le dau aici, hello, bam, și să iar. Vă pup toate fetele, vă pup pe toate, toți băieții, vă salut și vă respect pe toți. Să fiți sănătoși voi și familia voastră. Salut, Barosane, te pup. Vreau să vorbesc cu tine. Păi vorbești, șefule, cu mine, unde vrei. Era să ci treacă, mă, mașina aia zboară și era avionul. O risc, dar vedem, poate le dau o sperietură de ea. Vreau să sperii pe ăștia, să mor eu. Vreau să facă și ei cu inima, cum fac și eu. Vă dau codul de la sensivități și de la control odată, atât. Salut Element, salut Samurai, salut Manu, salut toată lumea, bine ați venit toți pe acest live. Vă pup și știți că vă iubesc pe toți. Dar nu mai vine zona aia, mă. Haide, mă, serios, am stat ca prost aici, am uitat de zona că vine încet. Băga mi-ești gura ei de zonă. De ce vrea să dai de mine? Ce înseamnă blind? A, blind înseamnă orb. Că uneori sunt orb și nu-i văd. Șefule, ești pe aici, șefule, ia zi repede de 9:60. Nu e nimeni, mâncați-i. Da, unde să ăștia, mă?
Sunt bune sutările mele, toată lumea a zis că sunt forță sutările mele. Care au zis acolo a zis că... A zis că e nebunie curată. Care aveți setările mele, sensibilitățile mele? Ziceți-mi și mie, vă ajută cu ceva? Vă plac? Care vă jucați cu ele, gen? Adică ați devenit puțin mai buni? Dacă nu chiar cu mult mai buni? Șefule, nu ai zona. Opa, prea mult, Constantine. Tu n-ai zona, băi, nebunule. Îmi fumez țigara, că n-au zona, sper să nu-mi apară din stânga sau din dreapta, că îmi bag piciorul în ei. Nu, băi, faci și noi 400 de like-uri, nebunii mei. Șefule! Iartă-mă pe mine, șefule, că trag eu bine, Teroarea lor sunt, mă, teroarea lor, când am chef le dau teroare, mă, să moară Jean, dacă nu le dau teroarea lor, la pus squad-ul le dau teroare, mă. Șefule, vă pup, mersi de loot. Te pup, șefule, mersi, aveam nevoie. Oh, aveam nevoie 60 și tigaie și de asta, mulțumesc. M-a piat și mie. Da, 4 degete, mă, știu, 4 degete. Da, mă, comentăm și la final, când începe. Să nu uitați să dați și voi like-ul ăla, să facem 400, parcă un pic așa cu așa, nu? Ce răsare colonzare, mi se pare mie sau e mașină oare? Hai da! No, 60. Ioane, unde e a tău? Auto, stai mă, drag. Unde sunt? Zi repede. Vine acum. Vine acum aici, departe sau aproape? Repede, ai 5 secunde, 5, 4, unde sunt? Hei, da. Te-ai dus. Da, Înjură-mă. Eu v-am zis că vă arăt. Nu vine din spate, oare de unde ar putea să vină ea la altul? Da, comentăm finala, să toată lumea, bă. Te-am auzit. Uite ce le fac. Opa, asta e că le obraznic. Supaiș! Alexandra, te pup, vă pup pe toți, băi, nebunilor. Supaiș! Tu tragi, ești obraznic, tu chiar mă enervezi tu pe mine, tu chiar vrei să fac eu să mă enervez rău pe tine. Tu chiar vrei să mă enervezi, să trag eu cu spray-ul meu ăsta de om nebun.
Eu ți-am arătat și plec că n-ai cum cu spray-ul meu, poți să ai tu ce vrei tu. Și acum îți primești soarta cu metre, îți primești soarta, de ce? Pentru că tu ești obraznic și tragi la distanță, da? Cobori în jos, unde mai cobori? Cine te mai salvează pe tine, șefule? Tu chiar îți meriți tigaia mea asta de om nebun. Tupaiș! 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 Te-a picat glaciarul foarte bine, băi șefule, mă bucur. Să-l port sănătos. Vă dau codul după ce termin meciul, șefule. Pot să termin și eu meciul măcar după aia. V-am zis că odată îți dau codul de la controlele sensibilități și atât. Sensibilități, după aceea n-aveți răbdare și voi să termin meciul. Odată vi le dau și atâta, că eu am pus videoclip pe canalul meu de YouTube cu setările și controlele. Salut, Darius, salut la toată lumea. Băi, hai, face și noi 400 de like-uri. Salutare Andrei, salutare toată lumea, vă cum să mai satur de kilul citro. Nu mă mai satur, mâncați și curăță, ce vrei să fac? Nu mă mai satur, vreau să... Opa! Opa, ăștia, vă salut pe jos! Piaci, unde sunteți? Unde sunteți? Unde sunteți? Ba, sunteți sus pe munte, mă? Să moriți și voi că sunteți sus pe munte, ia să vedem. Nu băgam de gura tot ce m-a speriat. E aproape ăla. Bă, că uite alt full squad mă spate, mă, băi, m-a prins, era și în față și în spate, nu m-am așteptat, adică. Asta era alt squad, mă, bă, ce nebuni e ăștia, mă, robe blinte, pun, băi, bună seara. Deci să fiți atenți, odată dau codurile și atât. Finala e la într-o jumătate, vreo 40 de minute. Te pup, băi, nebunule, te pup și eu, vă pup pe toți șefii, salut, de ce le dai Tigaie La Romani? Da, pentru că și ei mă înjură de aia. M-au înjurat prea multe zile la rând și acum le dau Tigaie la toți care prind meci. Deci vă dau acum codul de la sensivități și de la controle. O singură dată le dau, în rest aveți pin message cu setările lui Blind pe YouTube. Hai să vedem un pic așa aici. 1095 de meciuri, 5274 de kill-uri, Moskill 31, nu prea-mi place Moskill-ul ăla. Nu mă juc acum puiul meu. În rest nou, ca seara am jucat prost după ce am ieșit. Puișor ceva. Să dați și mie niște puișori, băi, da? Controalele. Lindule, da, Gabriel. Ce că-ți folosești? Că HyperX, Cloud 2. Layout 1, setările lui Blind. Haideți, faceți acolo. Blind, deci numărul 1 niciodată nu se copiază regele. Te pup, băi, eu nu-ți mersi, dar nu sunt rege, șefule. Eu sunt fratele vostru și voi sunteți frate și surorile mele. Te pup, Sănilă, ne auzim mai târziu, cu mare drag pe totul. Mersi frumos, n-ai pentru cine să-ți... Cum faci de te dai stânga-dreapta? Din movement, din ăla, cu gyroscopul mă dau. Deci asta e layout 1, da? Controlele. Hai, faceți screenshot.
Da, deci baftă la România final, la normal. Din gyroscope, federal, salut, te pup. Nu uitați de like-ul ăla și un share, mă ajută mult de tot, vă pup pe toți și vă iubesc. I want the hands. This one is Four Fingers. Băgăm și muzică acum, să mor eu. Cât dăm aici. Salutare, că du te pup. Ia voi, eu nu. Și sensibilitățile, haide. Patru de pe eu joc, atâta. Nu, Andrei, că imediat urmează finala PMCO și ne uităm acolo. Tigaie bună. Nu joc mă la tu echipă, nu vreau. Andreea, te pup. V-am dat setările mele toate. Nu știu unde trebuie să băgați codul ăsta, șefilor. 4 zile pe groasă finala. Ce să spun, Nicolae? Nu știu unde trebuie codul. 4 degete joc, 4. Să fac inima cere, să nu mai durere. Te pup, Andrei. Te pup, te pup. Mă uit acum Discord. Graficom smooth, extrem și colorful. Da, fix, dacă ți-ai șters contul ăla, primești pe celălalt, normal, ți-am dat moderator. Gata, fix, ai primit pe ăsta la altul, pe ăla o să ți-l șterg eu după meci. Acum e final, la 40 de minute. Acum e finala, acum începe finala. Poate face și noi parcă un pic așa, 500 de like-uri până începe finala, nu? I want a number ID. What number ID, bro? I give me the last 2 minutes. Blind, bă, băiatule, bă. Ai, mă, cum cu ei, mă, frate. Bă, Lianu, băi, uite, tu vezi cine bea de pe avion? Lianu, cine stare pe arenă, Blind? Hai după el să-l batem, vă pup, bă, să fiți sătoși și iubiți. Iuliana, te pup, bună, bine ai venit. Da, mă, da. Laur, salut, șefule, te pup. Andrei, toată lumea, Sorin. Da, mă, fac like, fac. Nu e bun, mă, fraier. Hai, blindule, mă auzi, mă? Da, mă, șefule, te rog, să nu-i să dai și mie un subscribe acolo pe YouTube, lângă like. Gata, Te bravo, pup, bravo. să fii sătoși și iubit, haide. Salut. La fel și... Nu-mi dă voie să te joc, că nu se fac schimbări. Salut, Robert, salut toată lumea. La noi e finala, da, ne uităm. Am scris acolo, comentăm finala pe PMCO, hai România. Știu, știu. Nu mor tu ca să săriți așa bine, mă.
Oh, hello, Mafia. How are you, brother? How are you, brother? Dă și mie bagă de auzi. Ăsta e românaș. Băi, română, te rog, nu mă uși. Nu și e becul. Nu și e becul. N-am avut cum să-l bat, că n-avea cască. Am văzut târziu. Mă ușit e becul, băi! Băiatule, mă ușit e, băi! Face mai ai 500 de like-uri, forță mondială, vă pup, normal. Vedem acum prima zi ce se întâmplă. Stai așa că am primit un mesaj pe privat de la Dexter. Să vedem ce mi-a zis nebunul. Aici Facebook-ul că am mai regreu un pic așa. Așa cum ne uităm și să vedem când începe PMCO-ul. PUBG Mobile, câte locuri rapid. La teme, l-am dat mai devreme, dacă dai live înapoi cu 50 minute, ai să vezi asta. Încă nu, la fix trebuie să ne dea live-ul. Vreo 15 minute, jumătate de oră, ca de 480. La 1000 de meciuri să le scoat toate. $4.80 am cadeu. Aproape 5. Dar doar solo squad ca idee. Nu bag muzică, șefule, ușor, că mă joc. De pup, Costi. Nu, șefule, că începe acum finala PMCO. Și după aia ne jucăm forță. Da, primele 4 echipe merg la PMPL. Da, după finală jucăm, crezi, da. Salut, Andrei. Că n-a zis nimic, niciun român, nimic pe ori, ceva, un 60, o înjurătură, mă mir. Că n-am mai prins așa meci să nu prindă o înjurătură de la un român. Băi, faceți și noi 500 de like-uri, e adevărat. Să vă și voi dacă nu faceți 500 de like-uri. Pe ea nu-i las, mă, aici mă duc, să nu-i las pe ei să lupteze. Ia mă, Doamne, și apără mă, Doamne, cum să pic jos când se bat pe ferie ăia, mă? Doamne, apără-mă și pedește, mă, Doamne. What the fuck is going on, bro? Uite, mă, m-a picat lângă arena, mă. Da, 4 în fiecare regiune. Patru meciuri se joacă în fiecare zi. 4 meciuri se joacă, 4 meciuri prima zi,
16 meciuri în total. Ăia nu mai pleacă din arena, dacă sunt români și m-au văzut pe ei meciuri, ăia nu mai pleacă. Bă, cam ești curat tău. Ia uite cum pușează, mă. Haide, haide. Haide după mine, haide. M-am încurcat să mor. Salut, Claudiu. M-am încurcat, adevărat. Hai că mor. Vezi, dacă nu sar pe arena, tot timpul am murit. Niciodată, mereu când am sărit pe lângă, pe margine la weekend. Don't worry, bro, don't worry. I'm blessed. Thank you so much. I missed the jump, bro. I missed the jump. Bă, dar m-am pus așa parcă de ăla. Hai să ne dăm un pic mai agresiv, să ne jucăm cu ăștia, ca după aia să înceapă ăla. M-am bucurat un pic când m-am întors cu stânga. Hai să dăm un pic de bootcamp până începe ăla. După aia dăm forță pe joacă. 4 zile ține, da. 16 meciuri. Te pup, duțule, te pup. Salut, Claudiu, te pup. Salutare la toată lumea, bă. 12 like-uri și facem 500, nebunilor. Facem și noi 500. Parcă meriți 500 de like-uri, să moriți și voi. Păi de la arenă pleacă șmecheria. Dacă pierd arena aia și nu sar pe arenă, tot timpul am murit. Da, a venit bine oricum. S-au dublat. Dă un pic pe bootcamp. Dacă nu prind arena aia, să mor. Mereu am murit dacă nu prind arena aia. Sunt curios să văd ce fac nebunii la PMCO. ...23, da, mi se pare, sau 24, 23, 24, 25, 26, unele alea. In the poziție solo e, bro, e. Vă pup, bă, și vă mulțumesc de like-uri, vă iubesc pe toți, mulțumesc din suflet. Dar nu am sensibilități, nu le-am făcut, Sorine, sunt exact ca astea, Sorine. Dăm și noi 2-3 meciuri rapid de aici. Până începe finala. Am trump card, hai că trump card. Adică, Alexandra, la ce te referi? Că-s mai energic azi? Am dormit bine de aia. Au mai venit, mă? Băi, cât au venit aici, e greu cu metre, că ăștia vin prea aproape. 500 de like-uri, vă pup, băi, și vă mulțumesc! Blodan nu joacă aici. Băi, cum au venit și eu, plătii, băi, cât au venit să mor. Aia, vezi, aici ai urât pe bootcamp, dacă joci singur pe Y, te mâncă ăștia de viu.
Bă, oare azi facem și noi... Bună! Bună. Ce faci? Dar bine, tu? Ești live? Da. Bine, atunci te las. Sunt live, dar oricum nu mai jucam mult, că începe finala la PMCO și mă uitam cu băieții. Acum începe? Da, în 10 minute. Bine. Înseamnă că mi-ai zis. Te pup. Haideți, aveți spor. Pupic, la revedere! Pa, pa. Da, Eduardo, da, mai stă pe Discord dacă vreți să ne uităm la un film. Hai să vedem câți abonați avem, bună, bunilor. 12.348, forță. Facem 12.400 să mor. 507 like-uri într-o oră, sunteți forțe natul să moriți și voi. Sunteți number real. Da, le dau bani direct doar. Hello, Nicul. Cristian, salutare. Mi-a pup Alexandra, mersi frumos. Că nu vreau să pun asta, Alexandra. Ce faci, Năsuc? Am auzit și eu că apare un nou PUBG, dar nu știu ce PUBG apare, nebunilor, să mor eu. Nu știu ce PUBG apare. Te pup, Andrei Cristache, să live de oră. Nu vreau să joc în Bloodline, am jucat și eu, am ieșit din Bloodline. Da, Eduardo, da. Am jucat în Bloodline și am ieșit eu. Că n-am vrut să mai joc. Bine, pui mi-ai dat și mie un pupic, cum îmi place mie, și fetelor dați și mie un pupic, parcă așa care sunteți. Parcă merit și eu un pupic de la voi, nu? Sau nu merit, cagi? What? Coaie. Dar cum să dea la Alina, te pup, ce faci? Nu pun condiția, mă, terminați-vă cu astea. Adevărat, aș vrea coșmarul de alea să fac toată harta. Da, mă las că sunt atent la chat. Hai să vedem când începe finala. Parcă un pic așa. Parcă nu mai e chef să mă joc. Nu știa că s-a desfințat RRQ, vreți să te mint? PUBG Mobile Esport.
mi-apare nimic din Europa. Și de leu, da, păi numai se joacă atâta. Bine, uite ce să facem și noi, Alina, ne jucăm. Mai dăm un Miramar până începe. Sunt 16 în total și se joacă 4 meciuri pe zi. 4 zile se joacă, 4 meciuri pe zi, 16 în total. Acum începe finala și ne uităm nebunilor, imediat începe finala, 10 minute 15 maxim și ne uităm tot forța. Acum începe pe meciul, în 15-20 de minute. Da, dar până începe meciul, la și 15, cam așa. Hello, Costel! Costel, hello! Hello, hello. How are you, Costel? I'm fine. Where are you from, Costel? Jamaica, Jamaica. Tu țigan, Romania. Ah, Romania! Hello, Romania! Big fan, love you, bro! Love you, love you! I'm big fan, Costel! Big fan, big fan! Costel! My friend, Costel, you here? Costelino, you here, my friend? Come to Leones, come to Leones. Come to Leones. My friend, I come to Gypsy in Romania. Hello, Costelino! Love you! Hello, Costelino! Turkish. Băi, nu mai vorbi cu băi ăsta, ne-am putule, că ți s-a lungit mâna de la voi. Bă, că mi-ai arătat ta. De înjură și ăla mai înjură, mă, nu-l bagă nimeni în seamă și el înjură. Facem 600 de like-uri, mă, dacă îi pun pe toți să moră, dar feten, deci număr de la 10 la 1 nu mă uit. Număr de la 10 la 1, da, de prima zi, număr de la 10 la 1 și toți dați like-ul la forță, da? Dar nu mă uit. Să vedem câte like-uri se fac, 10, 9, 8, 7, hai cu like-urile la forță. 6, 5, sunt curios câte like-uri se fac. 4, aoleu. 3, 2, 1, star la like-urile la forță. Haide că nu mă uit. Sau da, măcar și cu vostru like-uri de... De ce te ascunzi? Why you camp? Why you put here camping? S-au violat like-urile alea, să mure dacă vă mint. Sunteți number one, bă, vă pup și vă iubesc pe toți, mulțumesc din suflet și din inimă. S-au făcut 30 de like-uri instant, să mor dacă te mint. Ce dracu, să mă pun eu cu voi? Peste-ți bombe NATO toți, sunteți nebun la cap, ce aveți? Pot eu să mă pun cu voi? Când e vorba de alea, vă pupă și vă mulțumesc frumos că m-a ajutat atât de mult. Contează foarte mult pentru mine, e munca mea like-urile alea, să zic așa, adică altfel nu vi le ceream dacă nu erau importante, că nu mă interesa. Ați văzut că eu nu vă cer nimic, doar like-urile alea, atâta. Că dacă era așa nu vă ceream nimic, vă dați seama dacă nu, au. Știți voi de nou acolo. Haide după ei, mă, nu mai stau eu că... Opa! Te pup, dar nu... Da, joacă toate echipele azi finală, pe ei finala, n-au unde să mai joace alții. Angie, te pup, toată lumea. Vă pup, bă, vă mulțumesc pentru toate nebuniile alea. Iartă-mă, Dănuț, să mor dacă am vrut să mă pun cu tine. Iartă-mă pe mine.
Să mor eu, băier! Oare îl prinde pe boschetarul ăla ce a înjurat pe avion? Doamne! Băi, dar nu-l văd, Doamne, să mor cât de chiorăț. De asta am eu. N-ai ce să faci să se credească, băi, cât de chiorăț mă să moare deja. Am vrut să-i dau pe sub mașină și era, nu era piciorul, era altceva. Băi, de asta mi se potrivește numele ăsta, chiorul. Hai să văd dacă a început, băi, șefule, așteaptă. Nu, n-a început nimica încă, n-a început n-a început. Nu, te pup, Cristi, hai că șef, la cine ești? Eu nu l-am văzut pe ăla, să moare Jean. Încă nu i-a dat drumul, e doar Egiptul. Mi se potrivește numele orb. Încă nu văd nimic, încă n-a început, nebunilor. Încă n-a început, imediat începe la 15 parcă, așa știu și eu de aia. Băi, stai așa, să vedem ce mai avem pe aici. Da, prin băscuță, așa. Sau oare iau, dacă iau 2 de alea și 4 de alea, asta așa un pic, te ducem aici. Băi, ia, aici. Uite mă, ia. Ne ducem aici, iar arată aici. BP-uri. Ne ducem jos la BP. Nu, la ritm, mă. Și luăm și noi 2 de alea și 4 de alea. Stai așa să deschidem și noi 2 cutiuțe, nu? Luăm și noi, era 4 de astea. Și 2 de astea, parcă, nu? Deschidem și noi acolo câteva 2 cutii, nu? Parcă un pic așa, dăm aici. Ba da, e finală, e H. Măgărie. Te pup, băi, Johnny, ce faină bună! Vedem, Mariuse. Mi-a picat, știi mie. Mi-a picat. Bă, dați și mie ceva puiuță aici, parcă un pic așa, primesc și eu ceva pui de la voi. Parcă aș vrea și eu să scrie 3 milioane la mine. Sabina, te pup, meu, ce faci? Te pup, băi, Johnny, ce faci? Alinuș, te pup! Alin, salut! Încep meciul de 15-20 de minute, cam așa, nebunilor. Încă n-a apărut live-ul pe YouTube. Se vorbește, nu acum, Alexandra, acum se vorbește, când o să înceapă finala, atunci o să-i lăsăm să vorbească. Păi era, dar a descalificat 2 echipe. Ai pregătit-o la muncă, a pregătit cafeaua pentru meciul. Te pup, băi, Johnny, spor la muncă. Era top 16, da, dar a descalificat 2 echipe pentru teaming. Hello, Fox. Te pup, Alinuș. Ce like-uri avem, parcă un pic așa. Mamă, 4 like-uri și face 600 să moar. Într-o oră 15 minute spargeți like-urile alea. Iar fac 1000 de like-uri cu voi. Vezi că finala de la PMCO e pe alt canal? Pe ce canal, șefule? Na, dar nu e de acolo, e de la Egipt, la voi, șefule. Uite și tu acolo ce scrie. E Egipt.
Nu mai știu pe cine a descalificat. E Egiptul, șeful se joacă, că m-am uitat. Hai noroc. Salut, Titus. Love you all. Thank you. Thank you, thank you. Îmi transpiră degetele de să mă uită mâini și la comentariul tău și mai sar și pro, să mor iară primul. Da, s-a calificat ca eliminat 2 echipe pentru teaming. Lasă că știu eu care-ți poveste. Te pup, fana Rochina! Te pup! Am sărit prost, mă, măcava și curvos. Nu mai pot de ciudă, mă, să moară băieții. Am ieșit curata. Mamă, la un glonț m-a lăsat pe ăla să moară geana aici, nesimțiți. Salut, Sebastian, salut la toată lumea, vă pup, vă mulțumesc de like-urile la forță. Deci să trec la mine, eu n-am nimic, să pe leg, ce ți-am zis? E și român să moară vieții. Doamne, și n-am nimic, doamne, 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 ce faci și mie? L-am văzut pe ăla la mașină, pe ăla la primul. Blaidule, te iubesc să mor! Mamă! Vă pup, vă țineți bine? Bă, Santal, bă, nebunule! Mai e unul lângă tine, zi repede, să nu minți. Da, e unul lângă mine. Dar nu aici, bă, degeaba a finish pe necanguri. A, nu e aici? E departe?
Vai, că am stat în pic, din greșeală m-am pus pic, mă. Doamne, nu am vrut să te omor, mă. Bravo, GG. Online, tu le-am zis, bă, poză, bă. Te pup, te Te iubesc. pup, bă, te pup, pa. Baftă la meciuri. La fel, te pup. Bye. Te pup, te iubesc, bă, te Eu iubesc. vă pup, Te bă, vă pup, pup, să ceau. fiți sănătoși. Ai grijă de tine, mă. Și tu, papa, la fel. La început ăla, mă? Nu mi-apare coaie, unde se dă ăla, mă? Așa, da? Stai, P-U-B-G Mobile PUBG Mobile eSport Europe. It's a huge. Da, bă, hai să ne uităm, bă! Hai să ne uităm la finală, rupeți like-urile, acum vă dau live-ul, gata, a început mâcava și curul vostru. Bravo, bă, bine că mi-ai zis. Bravo, băi, vă pup. GG la toată lumea acolo, PUBG Mobile Sports. All of the individual regions when it comes to PMCO currently are fighting for the same exact thing. They're fighting to secure themselves a spot to make it. I believe we were told 14 teams will be qualifying from the various PMCOs with 2 invited teams to that PMPL Europe. So these teams today, they qualified during the group stage. They're in the final stretch. They are in the final stretch here. Juke, 16 games to be exact over the next 4 days. Ooh, baby. Well, let's go ahead and pull up the squads that we're going to be seeing playing here today, as well as for the rest of these 4 days coming up. And as we go ahead and switch over to that, you're going to see we're going to start off with Hate Gaming EU, 4 Romanian men, Panda, Entropic, Rexpect Esports, GSG Europe, Scrim Farms, No Limits. Yeah. So these are all the teams, and this is the order in which they qualified, by the way. So Hate Gaming was the team who had the most points during the group stage. And then Silencer Gaming, that might be a new name. That might be a new name that some people aren't familiar with. Well, that's for a good cause, because Silencer Gaming, they were previously known as Loca Nostra Ice. You remember them, Hot Jukes? They popped off that last day of the group stage. So yeah, they came in here, they changed their name. They got that new swag and that drip, and then right above them, No Hate. So these 2 teams, ladies and gentlemen, well, they're counting their lucky stars, because we saw some announcements over the past couple days. Couple teams, 2 teams to be exact, Team Masters and Masters Esports. They didn't follow the rules, Hot Juke. So hey, that's good. No Hate. Yeah, they got the boot, man. They got booted on out of here. So if you are kind of wondering, how did No Hate make it? Well, they were next in line, and then of course Loca Nostra Ice right underneath them. So this is it, man. This is it. These are the 16 teams who are honestly fighting for that top 4 spot here over the next 4 days. Well, I gotta say this, I'm so glad that PUBG Mobile Te pup, Florine, mersi frumos de 5 jiri acolo, te pup, șefule. But honestly, I'm really excited because to see, now Silencer Gaming, ex Loca Nostra Ice, make it to here, I'm so stoked, because we saw them pop off on the last day. They obviously had a first 2 couple of days, and then in the third, man, they popped off to be able to look like we thought was going to make it, but they actually ended up making it after all. So I'm really happy to see them here in the finals. Really quickly though, let's go ahead and take a look for anybody that's just tuning in for the first time, how all these teams are going to get points. Remember, this is going to be 4 days. The most points, top 4 teams are going to be moving on to the PUBG Mobile Pro League. And as you can see here, first place, a Chicken Dinner is going to give you 15 points. Second's going to give you 12. Third's going to give you 10. Of course, going on down the line, that 8 through 12, 1 points. 13 through 16 is going to give you nothing. Not at all. And of course, 1 point for every kill you get in the game. I mean, you can just talk about, we can talk about for days just how important we've seen these kill points just have been these past few tournaments. Yeah, and I'm sure we'll be talking about this for a couple days, at least 4, because a couple teams, Silencer Gaming now, they barely qualified. Congrats though. Clean slate though. Everybody starting with 0 points once again. And there's a lot of teams, going back, just looking at their group stage performance.
they didn't really get too many kills. You know, they didn't get too many kills. And the teams that we see at the top of the leaderboards, like Hey Gaming for Romanian Men, they're good at both getting placement points and kills. So if you're going to be a team to make that top 4, you got to be good at both areas of the game here. And I want to see some people mix it up, because we saw in the last stage was all about getting top 16. And I think a lot of teams were just kind of aiming for that goal, because that's really all that mattered. Now though, top 4, this is all there is. That's going to take a whole different level of skill cap. So we have to see teams pretty much pop off from the start to the end. But you know what? We have to see what maps they're going to pop off on. So let's go ahead and move over to the schedule so we can see exactly where all these teams are going to be playing at. Of course, this is going to be the same location that we've seen every day so far in the PMCO, starting it off in Erangel. Moving on over to the jungle, San one of my favorite maps to watch. Miramar in the desert, and then of course coming on back to Erangel. Yeah, same rotation that we had the opportunity to play during the group stage. So these teams, they should feel comfortable with this map pool. If you are just now tuning on in, we kicked out Vikendi for the time being. We gave Vikendi the boot over here, and these 16 games. Yeah, get out of here. We have 8 Erangel, 4 Sandhawk, 4 Miramar. So 50% of the matches here in the PMCO finals, Erangel. That's a big thing here, Jukes. That's a big thing to consider, right? I think so, without a doubt. I mean, I think a lot of these teams are going to be stoked for it. I mean, ex-comp players, anybody I talk to, anybody comp players, I ask them what's the favorite map I play on. It's going to be Erangel 9 times out of 10. And for that reason, it's just because it's the tried and true. It's the classic. It's the game. Whenever we all started playing this game, we all started in Erangel, and it's good to see that this is going to be the map that it's going to be the most played here coming PMCO. Because I think that's going to... It's going to show. It's going to show which teams are going to be here on top, I think, towards the end. Well, ladies and gentlemen, it's about that time. The players, they are starting to load up into the plane for the official first map of PMCO Finals EUS. By the way, if you haven't noticed, subscribe to the channel. PUBG Mobile Esports Europe, brand new channel. Who it is? So hey, if you found out, welcome to the channel. Brand new here. Hit that subscribe button. But ladies and gentlemen, let's get it, man. Let's get it. Mobile Pro. Let's go, man. Bro, we are the first people to officially have any content on this new PUBG Mobile channel. How's it feel, Dave? How's it feel? It's an amazing moment, you know, when they asked me if I was content for the first day ever, the first couple minutes of the PUBG Mobile Esports Europe channel. I was like, me? Me? It was honestly one of the greatest achievements of my life. Dude, seeing PUBG Mobile just get down on 1D and ask us, you know, I mean, I almost cried. For everybody that's watching, you guys are witnessing history, baby. The first tournament we're going to see on this brand new channel for PUBG Mobile. So get hype, hit the subscribe button. I want to see how many subscribers we can get by the end of this day here as we go on. We can see a nice little plane path as we get back into the game, starting it off the finals with a nice northern plane path here. So, of course, all the squads are going to be dropping on George. They're going to be pretty happy about this. We'll get into the game in 1 second, but I just got to follow up. I was there. I was there when PUBG Mobile Esports channel hit 1 million. I was there. All right. I was on the cast that day. So let's see. I was there, man, because I was plugging it. It was part of the deal. But hey, ladies and gentlemen, let's hit that 1 million today with Hot Jukes and Dave. We can do it. 1 million. That's the goal. 1 million subscribers in a day in 4 games. I think we got it, Hot Jukes. You know what, dude? Let's pass up the PUBG Mobile Esports channel 2.2 right now. Let's do it. Why not? 2.2 million, dude. Easy, bro. Just we get a good little 500,000 people plus per game, dude. I'm down. Let's go. And I know that these teams are gonna be excited for that. And one thing, now we kind of tune back in here. We're gonna see the first circle go on up. I think one thing is today's gonna be a really huge one, because I think that's gonna set where all these squads are gonna land for the rest of the tournament. Because at the end of the day, I think we didn't have these teams really fight each other completely. This is the first time I think we see all these squads meeting together. So I think it's gonna take a little while for these squads to really dial in their spots. I think you can only do so much research. It's really until you actually face these teams for the first time where I think you're going to start seeing things get settled.
I believe they had some Cred că iar time trageți una pe rost to după play ăla, some nu știu ce scrims though presimț. over the last couple days, and now I know a lot of people like to say scrims are different. Yes, I agree. This is official. This is when it counts. Gata, And gata, Shadow. if you are really one of these teams that like to play trickster out here, you might drop somewhere else during those scrims. And yeah, this is it. This is the first time officially all these teams are going to be in the same lobby, because going back to the group stage, it was a rotating lobby. Încă nu, șef, vreau să vedem și din perspectiva lor imediat. Teams in total. Now we chopped that down to just 16 teams, and this is it. And I have to agree with you. A avut noroc că a descalificat niște echipe. It might be a little quiet. Joacă că au avut noroc că a descalificat o echipă două. But it's an important day because, like you said, these teams are going to use all 4 games here today to really plant their flag for this lobby moving forward over the next 3 days after this. So very important that if we do see one of these teams, maybe their drop spots get contested, it's an important day for them to defend their drop spots and ensure that over the next 4 days, like, hey, we're dropping Pachinki, we're dropping Yasnaya, like, you guys better stay out of it. If you don't, we are going to take the fight to you. And we know early fights, yeah, you can get some early points, but da, mă, a avut noroc că a descalificat o echipă. very risky, especially when now dă și noi un like și un share acolo, forță cu YouTube-ul. 3 echipe românești joacă. No Hate-ul, Dau Legion și For Romania Men. Maybe 2 games. That's what I'm going to call it. If you get 16th place, you're gonna. I don't know if you're gonna qualify. I don't know. I know you like to talk about those. Iar au probleme ăștia cu like-ul. Days, you know, in your experience, 16 games. How many games can a team really truly afford to throw away? Bună seara, Valentina, te pup. Not gonna qualify. Like, what do you think? I'll say this. Da, tu și e fată. First, we gotta talk about the Hot Jukes excuse punch card. Okay, you only get a few punches in that card. Hold on, let me see these shots really quick. A nice little jump out from Heckshot, trying to put some shots down range with that M4. Oh, he's gonna get one. That's a really good way to start things off for Scrim Farms, which we just saw pop off towards the end. But back to what I was saying. When it comes to the Hot Jukes excuse punch card, luna ce vine 23-24. A ținut, da. Te pup, Valentina. Of the tournament. Because, when you're having to deal with landing on new teams for the first time. Nu e de la mine, e de la ei, mă, nu vezi, se reglează automat la mine calitatea. Because this is a very big stage for all these teams. I mean, this is where you decide who's going to be able to move on. So, I'll give the first couple games. Mamă, ce l-a dat pe la nuc de la ei cu aia. You got to be on point. You gotta e de la ei, e de la ei. If you want to make it in the top 4. So those are the only 2 games I'll allow. So we both agree 2 games, 2 matches. And it's this one right here, and the next one. Da, măi, de la ei, n-au zis când de la mine. 2 games, 2 matches. And it's this one right here, and the next one. And hai că vă dau acum, da. And that's it. See, I'm saying 2 in general. I'm being a little easier. Gata. I'm saying 2 games you can get. Se vede bine acum? In general. Hey, what's the difference, man? What's the difference? Te pup, just fane. Well, if you want to get top 4, yeah. If you want to get top 4, gata, acum se vede bine? Maybe you can afford just 1 or 2 games. You're right. With a 0-point game. At the rest of the day, you have to be able to put up some major points on the board, and that will still take. Oh, look at this little traffic jam right there. Okay, beep, beep. Love to see that. Beep, beep. Cred că da, e descalificat. But you can da, Angeles J e lau. But you're gonna still te pup, Titus, te pup, toată lumea, vă pupă. 7 like-uri și facem și noi 700 parcă un pic. During the group stages, and everybody is da, Marian, scrie PUBG Mobile Live. Și ți-l dă. And they're gonna do everything they can to do that. Bine, Georgian. That's me honking, man. That's me. I'm working here. So hey, I'm walking here. I'm walking here, Tony. So I'm trying to get that threshold. Another important number that we were talking about during the group stage. Each team they had 12 games during the group stage. Right now, I'm looking at the total points during group stage. N-am avut echipă cu care să mă calific, șefule. Adică nu că n-am avut echipă, nu a fost să fie. Am avut ghinion că am prins numai echipe cu team-uri, care erau câte 8 player în casă, vrei să te mint? Ne-a stricat meciurile. I'm gonna put it at like 175. Jukes. 175 is gonna be my number. That's not a bad number to aim for. I think if you're a team that gets 175, I think you should be pretty happy here. We're gonna see Local Nostra Power, one of their members, are gonna go down early. A lot of kind of early trades. I think we're seeing. I mean, by a lot, I mean just a few. And
this is what I was talking about. Like, you know, the first couple games, Au players deasupra, o să leagă și după ei. Because you're trying to find out rotations and where teams are landing. Păi nu, dacă e Sometimes you may have ascuns. someone that's a little bit out of position. Au So făcut hopefully, timp, mă. after these first couple of games, things will just get tightened up a little bit more. Da, mă, and oricum people de will data really asta o start să fac ceva performing ca the way, lumea. the way we like to see it. Because O I să think mă we really gândesc. started seeing these teams loosen up on their last day of the initial group stage. So I want to see them kind of come out strong here at the start. Da, Cristi, te cred, dar nu mai țin minte atâta particular, timp. one team that really was loose was, I believe it was Scrim Farms on the last. Uite pe game. No Limits, mă, They nu pe got ea so descalificată, many nu mai știu pe kills, ce and I echipa think, if I'm not descalificată. mistaken, Clown, I think on Scrim Farms broke the individual kill record in one game. So hopefully some teams. Luna ce vine în had a 23 o să fie couple day PMPL. break here. Hopefully over that break they were able to just, you know, fine tune those skills Salut, that Whisky. really helped them qualify here in Au the oprit first rău place. So băieții checking din on in, Londra aici. Loconostra Power gonna be right here at the foothill. Foarte rău s-au Underneath oprit. in the squad. I didn't catch who that was, but all the way at the top are already claiming that as their own. Yeah, I'm gonna keep a close eye on Clown because Homeboy didn't just break it. I mean, Da, he Team Master. shattered it. I mean, double-digit kills in a single game, and not to mention that was a game that they needed to pop off of because they were not in the top 16. Like they had to pop off that game in order to make it in the top 16, and they had the best performance of any team during the entire tournament. So that's a really huge telltale Hai să sign for vedem, me Luna, să vedem. of a squad that's got what it Deja takes, you know, echipele that's s-au got the rotit. cojones to make it pass into the next stage. At the end of the day, though, got to put up the numbers, and you got to get the kills right here, right now, as the next zone starts Trage to iară, close. mamă. Here we go. Hai că au Next noroc dacă circle le-are sus la does coare. shift. For the most LH part, a lot aici. of teams going to be in it. Scrim Farm. 4 between review-uri that sunt încă la school and Pochinki. 4 Romanian men over there at Pochinki. La They're not gonna biserică have sau very bine much of acolo a oricum. challenge pushing Mamă, și toate forward, echipele but sunt în up nord. there, just a little north of the ruins, I see Encho pick. They are going to start to make their approach on in. GSG as well, going to be following. Am dormit bine, voi, behind them. dacă... GSG, we know. Looking back at the group stages, we know they do not hesitate to take a fight here. Jukes, I want to say they Am were văzut, dar the sunt most departe, aggressive spații aproape, dar teams. sunt departe. I know their kill Master points și were Team really Master, low da, alea compared to descalificat, că everybody făceau else timp. that is up there top 5. Salute, Ender, Moș Crăciun, salute, pup, But salutare I la toată think lumea, that's vă an pup pe area toți, that bine we ați should venit look pe at live. them moving forward here for the finals to Hai să improve vedem on, ce fac românașii because they noștri. did get into a lot of fights. I remember GSG getting a lot of knocks, a lot of trades. It's just N-am văzut Toby. bringing it home. And what I mean by that, if you're gonna get a knock, if you're gonna take a fight, make sure Vedem you ce se commit întâmplă. and get. Să uitați să apăsați și voi pe butonul ăla de like și de subscribe. Vă rog frumos, mă I ajută can see mult. them being top 4 here. And you know what? I love their mentality because, to be honest with you, I had one of their members hit me up on Twitter after they had I'm not going to say it was a bad day. It was just a average day. It wasn't an above average, insane performance. And still, I-a ascuns live-ul, eu am scris PUBG Mobile și mi-a dat live-ul. Sorry, you know, we didn't perform like we wanted to. We're going to come. We're going to bring it here the next couple days. And they did. They did. They ended up being one of the top teams moving from the group stages. So to see that kind of mentality of always wanting more, it definitely hypes me up. Care rozul, mă? Nu a fost, mă. Ei n-au ajuns în top 16 de aia. 4 days. 4 teams are going to move on to the pro leagues, and only the best of the best are going to get that shot. Toată lumea ar fi vrut, frate, pe 4-1 și nu limit, da, e. GG-mă acolo, dar l-ai atins, de nu l-ai atins. From here, GSG, speaking of GSG, right, we're seeing them trying to avoid these shots downrange. Se duce sus pe munte, ia bine muntele acolo. Pochinki Hill. But yeah, when you make it to PMPL, Te pun nașule, toată lumea susține România, toate echipele. Mamă, cum se bagă GSG-ul ăla, ui. E mort, nu? Da, Drake, da, că dracu să mai reziste și ăla prin rotația aia. Te pup de Ian. Vă pup pe toți, bune bunilor. Bă, chiar așa, chiar merită România, bă, susținută, pe bune, știți că eu n-am așa 2-9, hai și eu acolo, vreau spam în chat, hai România, da? Nu e echipa care o susțineți, România, că susținem toate 3 echipe, da? Indiferent cine îți în echipele respective, trebuie să e România, da? E steagul românesc. Așa că vreau și eu spam acolo cu hai România, da? Nu e echipa care o susțineți, că susținem toate 3 echipele, indiferent cine este și cum este, da? Păi echipe să iasă sau chiar poate toate 3, sau 2, sau 1.
Una din 3, 2 din 3 sau 3 din 3, Doamne ajută. Dar așa că vreau spam cu Hai România, tot chatul ăla să rupă Hai România, vreau acolo, să mă și voi dacă vă mint. Vreau Hai România pe chat să rupeți toți acolo. Mamă, l-a prins. Vai, l-a prins pe Tudor Mucavă. Let me just go get this buggy, and then Hey Gaming said, no sir, sorry, yeah, you're not gonna see that buggy anytime soon. How about the lobby? I mean, that's just so tough. You know, you think you're fine, and you gotta always just watch out and be careful. There could be a team creeping up on top of the hill, and especially when it comes to playing at such a high level with so much on the line, these teams, they are going to take every advantage that they possibly can. So you got to be extra careful. And this is a really big, really quick for no hate. Yeah, and that's going to be Hate Gaming, the team who got the most kills during the group stage, who took full advantage of that. The next zone. Mamă, și 4-ul meu a rămas, cred că sus pe Cichi, băi, Dexter ăla are un noroc fantastic, băi, rupeți like-urile la forță, că acum se închide zona, vedem ce se întâmplă. Nu poate să pună nimeni, mă, șefule link-ul. Nu mai râdeți de alții, vă rog frumos că susține România, da? Indiferent ce se întâmplă. Sunt curios acum, am mâncat și văzut că se închide zona. 4-ul meu ăla sus, bine, rău acolo. GG-ul și ei bine la casele alea. S-au dus la biserică. Are Dexter la noroc de zonă să moară băieții mei dacă te mint. Fantastică. Huge, and for anybody, you got to make sure that you're following a lot of these. N-are nimic, mă, noi susținem România, toată lumea. Aia se mai întâmplă. Meciul viitor, bă. Spor și baftă la toată lumea, vă pup pe toți și vă iubesc. Baftă, mă, și succes meciul următor. Dacă ăsta a fost așa, nu-i problemă, mai sunt meciuri, e primul. That's pretty much a knock, especially if you hit in that head neck area. So and it takes no attachments. No attachments, 47 bullets, such a strong weapon in Erangel. Da, mă, fac rumori cu premii și face stream snipe, să mor eu. Fără, nu vreau jigniri, nu vreau apropouri, nu vreau chestii de genul, că nu mai gata, se-a închis vrăjeala asta, da? Vă taxez pe fiecare în parte, ca să știți. Deci susține România, indiferent ce se întâmplă, da? Sunt românii noștri, indiferent de player, indiferent de echipă. Așa că nu vreau discuții sau au. Bălău joacă la PMPL, una ce vine. Hai, se închide zona, bă. GG-ul s-a pus bine aici, mă, și ei. Mamă, Dextere, să mor eu, nu stai și am mâncat și purul tău că te agață. Salut, AVP, vă pup pe toți. Bă, rupeți și mie butonul și ăla de like, parcă un pic așa cu așa. Face și noi 800 de like-uri? Îi taxez de dau timeout. To be able to hold this circle Trebuie să fie fericire și pace, da? Especially at the start. My rule of thumb is when it comes to competitive is to be extra aggressive at the start. If you have a team that's able to kind of have that composure, because you're going to have so many teams nervous, playing extra passive, trying not to make mistakes, and while trying not to make mistakes, you end up making a lot just due to that hesitation. Acum așa de. Hai că NH a ajuns în zonă. Mamă, băi, că noroc care Dexter ăla, coane! Uite ce zonă bună i-a dat fix aia, băi, ești nesimțit. Rămâne România cea mai bună, adevărat. Iar și aia, mă, frate, se pot duce și mai în față, ca o gaură mai în față, nebunii. Doamne, cât de bine au poziția. 20, de unde sunt? De lu, acum intră în zonă, dar unde se duc în sus? A, ba nu, se duc tot drept. Mamă, se duc în stânga sus, să vedem ce se întâmplă. Mamă, ce e acolo? Makes total sense. I think if you're for Romania, man, you can't Dexter dă un knock. I think you should just be standing up. GG acolo knock. De la 1. Anybody that is trying to get into that pachinki. Hai și da, ar putea să dăm un like acolo forță pe YouTube. See right here, it's going to be uncalled for and they are in a lot of trouble. Just full lay down, snaking it to make it, trying to just creep. Mai invită gagicile să mă joc counter cu ele, să mor. Rotla nu joacă, mă, cum poți să zici că au murit? De lu, da, acolo no limit, un nou cu carul sau M24, n-am văzut atent. Este, știi, ca im nu e fraier.
Dexter, da finish. Iar face ăsta kill Romani, malu. Da, nu, că acolo cred că mai dă încă unul. SF-ul dă acolo knock. Iară le merge la asta live prost. Dă-lu, mai dă și acolo iară knock. Mamă, ce face ăsta de sus de acolo pe burtă, nu-l vede nici sus. Bă, nu fiți răi, gândiți-vă că sunt români, nația noastră, dacă suntem români. Așa că să nu mai fim bulangii ca pe clasice, vorbim frumos și respectăm fiecare player și fiecare echipă de români. Să o susținem până la capăt, indiferent de situație, da? Indiferent ce s-a fost în trecut sau nu a fost. Așa că susținem toate echipele. Yeah, that was an interesting push from Panda. Usually they tend to stay really close. Dă-lu, stau și bine aici. Rotates, but right there they're kind of spread apart. I don't know if that would have helped. Să vedem zona acum. Acum se vede de la ei urât. De la ei. Maybe try to get their revive, but Godzilla in that bush. I mean, văd 4 meu. Top 10 bush right there, baby. That's a Dave top 10 bush. So zombie within grenade range right here. This is Zombie from Exotic Alliance. NH-ul s-a poziționat și în zona. Bravo, Refect, cam ce treabă cu alo poliția, nu mă interesează. Am dat calitatea de la ei. Băi, sparge mașina, băi, cu metre. Nu fac promovări, șefule, doar pe Instagram le fac. Pe Instagram fac promovări și pe TikTok, atât. Instagram și TikTok, acolo fac promovări. YouTube și Facebook nu fac. 16 echipe, mâncavă și unul de player. Uitați ce zonă acum, vedem în zonă. Dați voi un like, mai ajută mult și un share. Ca să vină lumea să susțină aici România. Hai să vedem zona aia. Mamă, și iau iară trofoaie și stau sus pe high ground, cea mai forță au poziție acolo 4 de meu deocamdată. Și ea de la casă, din stânga de jos. Te-ai pus șeful, urmărim aici pe MCO. It's crazy. I mean, the 16 teams still remaining, and it's circle number 5, almost 20 minutes in. Calitatea e 1080 pe 60p, care mi-o dă maximă la ei, de la ei se vede așa urât. Octavian de acolo un knock? Îți dai seama că ai emoții, cum dracu să n-ai emoții? Dă-l stă bine acolo, de ce se mută la cu mașina? Nu înțeleg unde se duce. A, se duce aici la push, am înțeles. Bine-ți push-ul ăsta, bine-ți rău, bravo băieți. Da, Tudor a murit, a murit. N-a știu că a avut player în spate. Vine zona cu metre, vine zona, plecați, mâncavă și curvă. Vezi că ai player sub tine. Boie, dar n-aveai voie să greșești, mă, cu metre, că ai venit din zonă. Exotic Alliance, they've been snaking it over here. They also need to make the push. So fiecare susține toate echipele. Te făm acolo, dar nu de hate. Mamă, ce aici, 47 de player și uitați zona și vine zona. Da, pe normal că te coaie dacă n-ai plecat cu smoke-uri atunci. Băi, ce a greșit la faza asta de leu, a pușat bine și pe aia a greșit-o fantastic când a tras după ăștia de sub aici. I-a dat 2 kill-uri gratis la ăștia, mă. Hei, tu văd acolo? 2, 3, knock, 2 knock, 2... Tu, 4 meu, ai boda knock, 4 meu, da, rana, 4 meu, rana, da, ține. 4 meu, ce face acolo, mă? GG-ul se bate cu 1. Octavian face acolo încă un kill sau ce face? Un knock. Cred că au și zona acolo cum stau ei, mi se pare, nu? SF-ul acolo dă un knock la Van, mamă, SF-ul aia, vedeți că e echipă bună. Uitați voi, 38 de player în zona aia mică cu aia. SF-ul e acolo, cine e SF-ul? Mamă, ce e acolo? Trying to make the push onto Scrim Farms right now using this little smoke. NH Octavian dă acolo și bravo. Hackshot looking to do the same thing, get their squad mate picked up. We're looking to see a lot of just the same thing. Teams getting knocked, instantly going for those smokes, trying to revive people up. Au 3 kill-uri până acum. Asta e în afara zonei, a murit, l-a bătut de sus. Eurofen, da, knock. Mamă, păi ai 13 echipe, 31 de player, păi ești nebun la cap ce aici, ești nebun?
Mamă, și zona da pe ea de la... Bă! Cum mă mai stând, mă, e Sushi și Dexter am văzut până acum. Coaie, cum a dat zona pe ea de la case, coaie, pe GSG, mâncați și curul tău. În H-ul aici toți trei, îi știe SP-ul. Îi știe și aia de sus. E meci, coaie. Ia-l! Bine, bă, bravo. Ia-l fi pe la călbeți! Nu lăsa să scape, că vine zona, nu lăsa! Nu lăsa mâncate și curul tău. Trage acolo, trage, bă! Smoke, trage oriunde, să mor tu și eu dacă îmi trage smoke. Băi, trage în dreapta să te la tine și smoke. Vine zona, nu mai are timp. To get into this zone, it's going to be a very SF-ul da acolo. Mamă, cum joacă SF-ul. Mai avem acolo. SF-ul dat knock. Hai, Jaguar, așa, Jaguar, bravo. Hate, băi, 7 kill-uri, 2 knock. Știe, cred că îl bate, nu, ia H de jos, dacă îl vede, îl bate. Îl bate Octa, cred că îl știe Octa. I-a dat molo. Mamă, nu, cu metre. L-a luat noro. Nu mai poate să-l mai salveze. Jaguar în afara zonei, cred că pe medicale sau nu știu. Da, sigur. Dar nu pleacă. Da, nu mai au șanse, De plăce de acolo, nu mai are șanse. Ies pe locul 9, cred, cu 4 kill-uri. L-am văzut, ba nu, da, a ieșit pe locul 9. Da, moare, nu mai are viață. Bă, mai avem first, mă, cum merge. A, dar stai că mai are pe Rex, papi. Mamă, și ăsta e în zonă. Uite, coaie, cât noroc pe ăștia de zonă acolo, măi, mâncați și cum tocmai. Dexter îl văd acolo, văd că stă cu minte. Îl arde cu grenada asta. Îl arde, mă, ți-am zis că nu e fraier, că l-a auzit. Nu lăsa, cum intre, nu lăsa. Bravo. În smoke, deci tu filează zona, măi, bă, unii, nu știu, poate au emoții, dar putea să fileze zona acolo ușor. Așa cum intre, i-a filat, bravo. Dă-i, mă. Live-ul original e ascuns. Bă, uite-mă cum o lasă pe ăla, mă. A dat o granadă. Mamă, cum a dat ăsta granadă, direct în rugă a dat-o. A jucat bine, da. Numai că erau multe echipe, n-avea ce să facă mai mult, foarte multe echipe la zona aia. Nu știu pe ăsta, ar trebui să-l tragă din GSG, ar trebui să stea liniștit și cu minte. Dexter, mai sunt în 2, mai sunt 7 echipe, 13 player, hai să vedem ce se întâmplă. Bam, îl dă knock, dă finish-ul, caută finish-ul, că le trebuie puncte la ăștia. Au un kill, 3 kill-uri, că mai trebuie să moară ăia 2. Dexter stă bine acolo, cât de cât, deocamdată, dar are pe ea acolo și au zona, cred că. Să vedem ce se întâmplă, ce face patele meu. Nu ia. Au scos 2 echipe care au făcut teaming. Master și Team Master. Băi, rupeți și voi butonașul ăla de like, mai ajută foarte mult. Hai să facem și noi 800 de like-uri, facem și noi? Vă rog din suflet, mai ajută mult de tot. Dați un like și subscribe acolo, mă ajută mult, vă rog eu. L-a luat. Mă, ai un reach mai în față. Dex, ce se întâmplă acolo? L-a luat cu machina, nu! Băi, se bagă ăsta, ăsta e mort. Era culmea să le ieși pe ăla cu mașina, ești nebun. Și au zona și stau bine, că au și high ground. Dexter acolo să vedem ce face. E nou. Sushi stă pe ăla, ia tot 4-4-ul meu. Anu pleacă Sushi. Asta e just, asta jurul spui meu. Bravo. Pun clan, te pup băi. Mersi frumos de euro, te pup, să fii sănătos. L-a călcat pe Vasi cu cava și frumosul. Sushi mai rămâi acolo, lasă să se bată, să mor eu. Lasă-l bine, ia top 3, ia top 3. Cred că l-a auzit Sushi.
Și e singur asta, ia să mor tu și dacă nu-l iei. Vine din zonă, vine din zonă, vine din zonă. Mama, dați una pe ea, haide mă că-l vezi mă și iei top 2 mă. Îl vede, îl vede, îl vede, îl vede. He's standing up and he's got plenty of cover. And he's going to try and wrap around to get to the edge of this blue zone. A beautiful rock in front of him. So, I mean, man, Panda, this last remaining member, he's been for a long time. Since pretty much Mamă, stai bine aici. Stai bine, cât are? 44 de metri, nu stai bine. Și câte au 4 kill-uri, locul 3, 14 puncte până acum. Chiar locul 2 fac 16 puncte. Haide mă. Haide mă că poți. Să-l vadă pe ăla mă. Haide mă că e început bun cu punctele alea, adevărat. Îl vede, vede-l pe ăla și ia-l mă, ia-l mă, ia-l mă, ia-l. El se iese pe locul 2. Vine zona mă. Cum și ăștia? Ăștia vor să pușeze mă. Nu lua pe sus și prima. Nu, nu, lasă, lasă-l. A luat mă, băga-mi și gura. Las că vine și locul 3. Nu tu acolo, pe locul 1 cu 6 kill-uri, XM-ul cu 5 kill-uri și Romani avem pe locul 3, locul 5, așa, locul 6 de leu și NH-ul pe locul 9, de leu cu câte kill-uri? 4 kill-uri, NH-ul cu 4 kill-uri, 2 Jaguar, 1 Octavian și 1 Rofen. Da, a venit ea pe partea ei, n-avea ce să facă. Like-ul i-a spus aia, rupeți și voi butonașul ăla de like și un share acolo, forță nucleară și un subscribe, ajută foarte mult nebunilor. Tigară, te pup șefule, mersi frumos acolo de donație de 2 lire. Te pup șefule, să fii sănătos și iubit. Nu s-a grăbit, mă, n-avea ce să facă, că venea zona peste ea. N-avea ce să facă în situația aia, dacă mergeau și ea peste ăla, ciocan belit. GG acolo la echipele românești, toată lumea, haide, un GG spam acolo, merită toți, toate 3 echipa. Dacă nu murea și Dexter acolo, mă să-l vadă și mai stătea puțin și nu murea Dexter și erau 2, făceau ceva, cred că l-au win. Da, e primul match. Mai sunt 3 meciuri. Yeah, it's a little bit of a surprise. I think regardless to go in the first game, getting a top 3 finish, I think you got to be pretty pumped up to start because the start's always the most difficult part. Claudia, mersi de like, te pup meu. There's just so many factors that you have to really navigate through in order GG acolo toată lumea. Merită echipele românești și un GG. Să le apreciem și să le respectăm, da? Te pup, Robi. Mersi, mersi frumos așa pentru GG-ul ăla. Sergiu, nu spam atât de multe ori, Sergiule. It's Sadhawk, one of my favorite maps to watch. So everybody watching, go get your drinks, get everything ready, and we'll catch you guys. Sunt 4 meciuri, se joacă 16, 4 zile câte 4 meciuri. Așteptăm următorul meci, nebunilor. Să vedem acolo și tabel și alea tot ce se întâmplă, dacă nu era azi, dacă nu mâine. Finisher. Au ales bine să iei Pochinki la 4 meu, sincer să fiu. Pentru zone alea 11 like-uri și face și noi 800. Te pup penal. E bine, da, Felix. Te pup next, vă pup pe toți. Hai să așteptăm și noi următorul live alea. Următorul match, că sunt curios rău ce se întâmplă astea 4 mai. Contează mult începuturile bune, contează mult prima zi. Dacă ai puncte din prima zi, după aia ți-e mai lejer cu cât te îndepărtezi de tabel, de acolo de top 4, cu atât e mai nasol, pentru că îți dă mai multe emoții, că trebuie să faci ceva. E nasol, mă, dacă ai jucat și știi cum e nasol, nu e hau. Te pup, Ionuț, sunt frumos tot timpul, băi! Dacă aveai 4 de nu se ridica în picioare, îl vedea și pe ăla să mor. Te pup, băi, killere, te pup. Las că le facem, Robi, nu-i problemă, nu le mai zic.
Come on, XM, come on, Panda. Hello, brother. Don't forget, give me the thumbs up, the like, because they are helping me a lot. Nu ies 20 de puncte, Gabi. Cine a făcut 20 de puncte? Lasă să vedem toate meciurile. Păi nu te luau toate meciurile, ce aveți? Vedem cine câștigă. Aș fi încântat să câștige toate echipele române și toate 3 sau 2 sau 1, oricare. Una din 3, 2 din 3 sau 3 din 3. Doamne ajută, vedem. Salut, Srit. Hai mă, n-a fost să fie, n-are nimic. Depinde, așa, vedem, să vedem tabelul acum după. Da, next. Băgăm și o piesă? Băgăm o piesă? Mai ascultăm și noi o piesă? 800 de like-uri, mulțumesc, vă pup și vă iubesc pe toți. Nu dau un livic. Ce să fac, bă, domnule, flănetăm și noi puțin aici la PMCO, la finală. Moderatorul nu dau momentan, moderatorul ei dacă ești activ, dar momentan nu mai dau moderator. Echipele românești până acum locul 3, locul 7 și 9. Locul 3 for Romania Men, locul 7 de Lău și locul 9 LH. Dacă vedea un pic zona acolo mai sus era bine. Ma băgăm o pesă, una ma pesă, băgăm una ma pesă. Hai, costă și like. Te pup, băi, Robi! Te pup și te love you, frate meu, te pup, băi, mersi frumos de donație. Să fiți sănătoși și iubiți și tu și familia ta și toată lumea de aici, să fiți sănătoși și iubiți voi și familiile voastre, vă pup. V-am zis, promovări pe YouTube nu fac și pe Facebook. Promovările care le fac, mai sunt oameni care mi-au scris și care mi-au donat să le fac. Le-am zis la toată lumea care mi-a donat bani ca să le fac promovări, le-am zis că le fac promovare pe TikTok și promovare pe Instagram. Pe Facebook și YouTube, dacă faceți live-uri, nu fac promovări pentru că nu are rost. Pentru că nu o să câștigați nimic. Măcar pe Instagram câștigați follow-uri și pe TikTok la fel vă mai dau în nimioare. Dar pe asta nu o să vină oamenii la voi. Oamenii care sunt din comunitatea respectivă, ei vin, îți dau un like la videoclipul ăla și atât. Data viitoare nu mai vin. Și nu vă ajută cu nimic. Te pup, Dani. Te pup, băi, Robi, să fiți toți iubiți. Salut, salut, Dira. Era da tot două echipe, Team Master și Master. Ce să fac inima ce tu i-ai dat nu mai dure. Eu ți-am dat și luna și soare și iubirea cea mai mare. Tu n-ai știut să iubești, ai vrut doar să rănești, să te joci cu sufletul meu. E prea târziu să te întorci la mine în lacrimi, să spui că-ți pare rău. Mor de piesa asta lui Bogdan, să mor eu.
bă, vă pup pe toți. Ar fi ceva. Expert Production. Da, le-a dat o șansă. Choc Music. Vă pup pe toți, bă. Vă mulțumesc de like-urile alea, forță. 2 ore, 820 de like-uri. Tank să mor. Când mă văd numărul 1, parcă sunt în blaile bunul. Sunt numărul 1, sunt Johnny nebunul. Ca mine nu e niciunul, nu. Băutura mea îmi e mințile de... Cred că Nachia, Alexandra. Mi se pare că el este pe Nachia. Dar nu e român. Vreo 20 ceva de mii de dolari la PMCO. Escariu Azean, ce frumos ești în seara asta, te pup, bă. Te pup, mersi frumos de donație, să fii sănătos și iubit. Mersi de 1 euro. Vă pup pe toți, bă, ce vă iubesc. Eu nu mă joc pentru că nu se fac schimbări la PMCO. Echipele care s-au calificat nu pot să facă schimbări în echipă. What's going on, everybody? Welcome back to the PUBG Mobile Club Open EU West Finals, of course. Gata, mă, că v-aș cu robotul că a început. Gata, mă, că v-aș cu robotul că a început. Hai să vedem ce se întâmplă acum, meciul numărul 2. And like I said right before the break, we're going now. Hai că frumos să dacă e ceva. The thick of it, the jungle that is Sandhawk and Dar nu am cu cine, Ioan. after match number 1, you know, we saw some of these teams I think shake out a little bit of their nerves, a little bit of that ansias, you know? What do you think? Well, it was 21 minutes into that game, still 14 teams alive, so Sandhawk is going to be putting a little more pressure on that. I don't know if we'll have that same Sandhawk-ul e periculos. as it is a lot. Mapă mică, mapă strânsă, multe echipe, e periculos rău. Dacă te rotește mult zona aia, te-ai dus, nu mai ai nicio șansă. And yeah, Sandhawk, it doesn't allow you to do that, in my opinion. It doesn't allow you to just, you know, sit there on the edge and just, you know, go for those placement points. It forces you into the heat of the battle. I hope that a lot of these squads, you know, like after Ce match de number mitidul să nu 1, înțeleg. like I said, the hot jukes excuse punch card. I'll punch it for all the teams that didn't have a good game here. But going forward, I mean, even Sandhawk, like I said, it could be a little bit of a 50-50 hit or miss. But I want to see a lot of these squads understand that when you have so much money on the line, and this is for the top 4 placement spots. The problem though is for those teams that are the top 4 moving on, if you are moving on to the big stage, like for example, the PUBG Mobile Global Championships which just ended, the difference between one placing is tens of thousands. Am mișcat și meciul ăsta, numai că n-am avut zona, trebuie să se rotească. Am mișcat ceva și aia. Am înțeles acum titlul, să and really just press, always going for that first place position. And the thing is, even when it comes to the global championships, the hot jukes punch card, there's 0. It doesn't exist, Dave. You know, you can't afford it. You can't afford a bad game. Sunt 4 serii, câte 4 meciuri, 4 zile, 4 meciuri. Să nu uitați de like-ul ăla, mă ajută mult de tot și un share acolo. Te pup, băi, te love și eu, Robert, și pe toată lumea. Nu, aici nu joacă Bloodline, Bloodline joacă unde se califică ăștia de aici. Salut, Nuț. So I got the numbers. They had 5 knocks with only 4 kills. Now, yeah, it's only one more kill that they, you know, could have secured, but I mean, that 1 point, Hot Jukes, that 1 point is everything to me because it's only top 4 right now. And this is when, you know, top 4, it's a lot of pressure. But if these teams do make that next stage, that next round, we're talking about 1 point being, like you mentioned, $100,000. So I feel like if you're going to be one of these top teams, you need to make sure
the flush, the knocks. I mean, that's just a fact, right? Normal, pe mine nu m-ar interesa banii care câștigi acolo, m-ar interesa să forță, știi ce zic? Altceva. I don't think you're being too critical at all. I mean, you got to capitalize on every. Am văzut la Alexandru. Once you start getting to that big boy stage, they don't make mistakes. They just don't. They've had too much experience. They've Salut, put too Tigaie. much work. Te pup, băi, țigară, și noi te pupăm, te pup, mersi frumos de 2 lire. Said that match number 1's in the books, but why don't we go over and head over to the thing that I know a lot of people want to look at, the rankings maybe. This is where it matters. Let's go ahead and see how these squads are looking after match number 1. And right off the bat, Hai să vedem topul. we're going to see Team Night Target. They're going to be the first chicken dinner winners. Team Night acolo, target 21 de puncte, Panda pe locul 2 cu 17 puncte, For Romania Men pe locul 3, Dau Legion pe locul 6 cu 8 puncte, No Hate cu 5 puncte pe locul 9. And then you just look down the line, man, the difference in points is just insane. Team Night Target as well. The first official chicken dinner on the PUBG Sub-Zero! Esports Europe YouTube channel. Te pup, șefule, mersi frumos de 5 lire. Sau, thank you so much, Sub-Zero. Love you, bro. Thank you so much. Mersi frumos, șefule, să fiți sănătoși și iubiți și toată lumea prezentă. Bună seara, Vasi, bună seara toată lumea. Deci ăsta e rezultatul până acum. Pe 3 For Romania Men, pe 6 Dau Legion și pe locul 9 No Hate. You know, from group stage to now, already an improvement, and they just need to continue moving forward now with this. Yeah, I mean, this is a great start. At 21 points, you're quadrupling almost half the lobby. So you're in a really good position. And the big thing is, when Da, it comes e to echipa lui here Lavă, in the de Lavă. finals, Nu e echipa lui, e în echipa it's aia. only 16 games. So once this day is done, a quarter of the entire tournament is finished. And if you had a bad day one and another team has no bad days, you're not beating them. You're just not going to beat them. It's that critical. You have to pop off every single game. It's either that or if you Hello. Don't forget, give me the like and subscribe. Like you have to have a couple of chicken dinners in that day, and with Top 4 se califică la PMPL. Ce să fac, Sanci, urmăresc și eu aici. Welcome all to my live stream. I think if you are a team, you want to get at least 8 points per game. At least, just to have that fighting chance for that last day, for that top 4. I think consistency is everything. I know that's a phrase that we might overuse here, but it's the truth. It's the truth. Ladies and gentlemen, though, Sandhawk, players are loaded on up. Hot Jukes, you ready? În forță, vezi că GSG-ul nu e echipă slabă, e echipă tank. Haide, meciul numărul 2, acum începe pe Sandhawk. Hai să vedem ce se întâmplă și unde sare echipele noastre românești. For everyone, the plane's looking pretty, the players inside of it are looking pretty, this map's looking pretty, it's all pretty up in here, man. Look at this, and this plane path right down the middle. Că am zgălău iau acolo unde iau ei, sus în orb. He didn't say I'm looking pretty, so I don't know. Oh, dude, but everyone knows it, though. Hate-ul, merge și hate-ul, văd că spre zona unde merg ei. Mustache Dave, both the Tot squad-ul merge unde merg ei. Oh, it's pretty, baby. Oh, that's all I have, man. Unde merge hate-ul? Să nu zici că merge cu ei la camp. Why'd you cut your hair? Hey, relax, man. I was trying to... Ba da, merge unul și sus cu ei. Mamă, să se bată hate-ul cu... Hate-ul cu no hate-ul se bat. Mamă, se bate hate-ul cu no hate-ul cu Ane. Jaguar a renunțat. Mamă, și mai una pentru ei. Sunt 3 cu 2 sus. So I mean, Jaguar n-avea cum să mai meargă sus. I mean, everybody has their own preferences these days, but that's what he likes. Bună, Bia, te pup. We'll see, you know, Dave, I say at the end of the day. Patrul meu și-au luat Paradise-ul. Ciocan. You know what, a lot of teams, they're having to do themselves right now. Aici, mamă, moare ăsta. Gamers Unite Nations going up against Dave. No! Early, Batsi's got that QBZ with the M4 hipfire is going to be the victor. Haide, bă, serios, băi, că te înjur. Instant thirds. That's the PMCO. When you got so much on the line, these guys are going to push you. A lot of trades going back and forth. You see, I'm trying to get. N-ai voie să ți-o iei. Oh, but holding it down is Herbs with that QBZ M4. Tons of pre-fire. Vector's going to come on in. Trades going back and forth. Going to catch Rich. Now it's up to Craig. Bravo, băieți. 4 kill-uri a bătut, a pierdut un om. Bravo, băieți. Bravo. O să mă uit, Andreu, la Riu, acum nu pot. Bravo, dar a pierdut un om, bravo.
I mean, yeah, that's equivalent to a sixth place. Ba da, s-au calificat Călina 2 echipe, să nu hate Master și Team Master. That was Pre-Fire City. We need to change that town name to Pre-Fire City though. All right, I know I like hot. Te pup, Dacule, vă văd tot. Right there, that was crazy. Now that's gonna be one of the things that we kind of alluded to in game number 1. That a lot of teams, yes, they might have played scrims. Yes, let's go, guys. Let's see. Footage when it comes to the group stage and the rotating lobbies, but today is the day for these teams to really, put their flag in the dirt, I guess you can say. Au pierdut un om, dar a făcut 4 puncte. Este important de 4 puncte. Dacă mai au și un loc în top 5, e bine pentru ei. When we look at other tournaments, PMGC, PMPL, we saw teams fighting back and forth. Nu știm, de-abia e prima zi, primul meci, mai durează. În prima zi, în ultima zi, atunci vedem. It just hurt both teams, I mean, risking that much. Depinde, Boreal, că mai e hate-ul, ești nebun la cap, care iară sunt tancuri aia din hate. Au și ăștia o grafică de zbași piciorul și 1080 pe 60. Let's go. It will not be contested, hot chicks. Yeah, I think it's gonna be. Don't forget, give me the like. They are helping me a lot. No limits. They're playing as a 3-man this whole start of this tournament. So I wonder if they're going to mix things up whenever they come in as a full squad. I think that might, alter some things a little bit. We're gonna see some simple though, catching just the end of catching those toes underneath that building. Gonna get the knock, and they're gonna go for the thirst. Instant smokes coming from Silencer Gaming. I like to see that. Banana's gonna throw a nade in that same direction. And you guys see, remember, if those smokes didn't come out right there, he's not crossing that way, and he's not getting picked up. So really good play. So far from Mamă, cât noroc a avut ăla. But Nasty did take some shots. I don't know if that was by mistake, but those shots from Nasty did give away their position as Gold Touch crawled across that smoke wall. Looks like Gold Touch was able to get picked up. Rex really low in the health department. Looks like 4 echipe pleacă la PMPL, 4. Said, only playing with 3, so they really need to be selective on who they fight and when they fight. And honestly, if I'm them, yeah, you got a knock. Okay, you didn't get the thirst. Well, you know what? I don't think you can commit to it at this point because you're already at the disadvantage in this 3v4. And Banana, looking for that escape plan, looking to. Mamă, n-au nimic, ăștia sunt sărăcii pe medicale, pe nimic, pe căi și pe veste, mamă, urât așa. Understand that, we got an unfortunate knock. Instant smokes, though, a very good kind of micro play from them, allows them to keep all 4 up. Now, they don't realize, I don't think they realize that No Limits is only a 3-man. E destul de clar care e regulamentul aici de alți YouTuber sau player. It could have been a lot of trouble for them, but they were able to 5 minute pe banca de rezervă. And be able to get out of there alive. I might have to sub in, man. You might have to cast by yourself. I got 4 echipe pleacă. I'm trying to get that $14 million total prize pool this year. I'm just saying. No limits. Hook it up, man. Hook it up if you need someone. Mustache tape. Nah. Dude, I'll just take a cut. I'll take a little cut. I'll take a little cut of your price. Cut on me doing the hard work, buddy. Yeah. Hey, but let's put it this way, bro. I'm here. You're not doing your job. Yeah, exactly. Okay. That's what it is. I'll be the coach. I'll be the coach, dude. I'll be the coach. I don't mind that. There you go. I'll be that. Hey, we're totally winning. We are totally winning then. Yeah, just tell us where that. We'll see though. We'll see what these teams are going to be able to finish off. I mean, this is the start here of the PMCO West Finals. Very critical day because it's not like a long form tournament where we have weeks and weeks and weeks. It's only 4 days. 4 days, 4 games a day to show up and just show that you have what it takes to make it to the finals. To be a professional mobile gamer. And we'll see which teams got the stuff. Scrim Farms getting into a fight here at the start. They had a great day to finish the league play. Not their best start. They're going to have 1 member down, and now they're going up against Team 9. That's going to be Respect Esports, another good squad coming into the finals. Just trades back and forth, and you can just see them just trying to be able to get some information. This could be a great nade from Castle if this hits. Super close, but it's really tough to throw nades. Any kind of increase or decrease in elevation. It's got to be right on point. Cred că nu știu ce s-a întâmplat cu ea cu Polaris, nu știu. Ei au și pe locul 5, mi se pare, data trecută. Poppy looking to group up. You know what I call that from Nacho? I call that the lawnmower right there. That pre-fire through the lawnmower? Grass. That's the lawnmower right there. Just pre-firing through the grass. So looks like the lawnmower, the action was able to push off his
aggressive push from Scrim Farms. Scrim Farms, they were the aggressors in this situation. Joacă We pe saw agresiv them Scrim tossing Farm-ul smokes, ăsta, we mă. saw them tossing grenades, trying to work their way on uphill, but Respect able to defend their tower for the time being. Hack shot. Yeah, this is good because they already lost one, so Scrim Farms gonna be at a disadvantage if they continue pushing up that hill, and that's when we start to see them pile back in their compounds. Now, Respect though, I don't know. Yeah, Respect got the knock. So, Jukes, this is for me to ask you here. Respect, do you surround that compound that Scrim Farms are in? Do you try to take this early fight? Because early fights, they could be beneficial because you have to assume Ia-te, Pub, ce faci? third party is decreased, right? It's a lot less early game with the zone being so big. So if you were their coach for Respect, Pe locul 3 până acum for Romania Man. take advantage of that one? That's gonna be a negative for me, Dave. Only because it's only because it's Sandhawk. That's the why. That's the reason why. It's because you're absolutely correct. When it comes to zone number 1, your chances au eliminat două echipe, Team Master și Master. I think it's going to be even lower. Între 10 și 15 milioane de mobile în apel. The map is so small, you never know if there's a team creeping up on that hill. Da, se ia de la 0. That fight early on, it's so simple for a team to just push down and capitalize on it. So I think you have to play that one in particular a little safe. It was any other map, I'd say go for it. But yeah, when it comes to that situation, I think that they made the right call. That's the right call for now. We'll see if it ends up paying off though. Nu continuă Cryptus pe aici, se resetează, că e finala, n-ai cum să continui. My question back to The Pub Legend. Is if that's what you call the lawnmower. Mă și la pe meciul la finalul tu. Hai că H au intrat în zonă, Jaguari acolo, Singurel. Ei, tu s-a dus și ei, e cam liberă zona aia. Being suppressed. Definitely involves a vector. Yeah. I mean, if there was a sound in game, Unde 4 meu? it's definitely the uite 4 mamă și trage din zonă, mă. Goes back up, or goes up, that is. Chaos Legion spending a lot of time in high 10. Very curious to. Painan nu lua nimeni, dacă ia hate-ul Painan, cred că merge SF-ul pe munte la Painan. Da, merge pe munte la Painan SF-ul. Și cu hate-ul în același timp. So they should be able to make it in to zone number 1 free and clear. Nobody's going to be up there gatekeeping to the north, thankfully for them. Now, the thing is, going back to the original point. Nu e nici 100 de euro de unul, mă, n-auzi, Albert. Go. Nah, I forgot it, to be honest with you. Oh, rip, dude. You see, the reason why is because Deus Legend, they're up so far north, right? 200-300 de lire, Cristi. Da, e H-ul calificat, sunt în meci. Just safety, you know? Just safety instruction videos. I want to make sure that there's no forest fires. And keeping Papa Blue safe. That's what they're doing, because that is a very safe rotation. Salutare, Andrei Preda. Face și noi 1000 de like-uri. When it comes to Sandhawk, because these zones move so fast. Păi n-are ce să facă, că a rămas singur, nu știe dacă are player sau nu are player Jaguar. Îți dai seama, e panicat și omul, e singur. Ei, tu mă, uite ce bine se duc ăștia, le la zona la ea. You made me forget my point so you could say Smokey the Bear. Of course. You know, don't Dar nu ar trebui să spui urât de el, nu e voie să pronunți alte nume de streamer aici. Se știe clar cum se pronunță niciun streamer aici. $2000 se câștigă, Lora, te pun bună! Două pe meciuri pe an. You know, I think we can all agree with that. Yes. You know, and also when it comes to us, you know, we looked at what you call a group of pandas, and we have officially discovered that it's called a bamboo of pandas. So if anything, all I just want to know is this is an instructional channel now at this point. That's true. You know what I'm saying? Like at least you learned something. That's why we made the new channel. We made the new channel so we could educate people. So make sure you hit that subscribe button. By the way, I see a lot more viewers than actually subscribers to the channel. We're trying to hit that 1 million goal here today. So în toamnă e al doilea. 1 mil, baby. You can do it. You can do it. All you gotta do is grab your finger, click that red button that says subscribe, baby. That's all you gotta do. Let's go. That's pretty easy. And right now, pretty easy. Yeah, and it's pretty easy. I guarantee you, with how Albert, te-ai dus. They could do the same thing, to be honest. They probably are. Dar zis că nu se vorbește de alți streameri aici la mine. Te-ai dus. Stai 5 minute pe banca de rezervă. Nu se vorbesc de alți youtuberi aici. Trebuie să ajung la discuții și nu vreau. Going back to that. This is day number 1. We saw in the group stage
And you brought it up Este și multiple Malina. times. Hesitation coming out from these teams. That is my fear. When Toți au is rămas it acum too meciul safe? ăsta. When are you playing too safe and not playing that game that you're used to playing, right? Deus Legion, would they normally do that in pubs? Would they normally do that in the Toate echipele s-au dus în That's my sus. question. You know, are they playing too safe right now? I don't think Mamă, any este team's duc doing și this, to be honest, sud, especially when it mă. comes to Sandhawk. We lost 2 members early on, and we're just trying to survive play. At the same time, it is a very, very Nici $100 nu e de persoană, We'll see mă. where this next zone goes. Ce If it aveți, goes ați to their nebunit? side, it could be worth it. Mamă, se If it rotesc goes to în the opposite sud, side, cu aia, și uite they're câte in big echipe trouble. And the sunt. zone is gonna pop Uite it că dead zona, center. mamă. Not a SF-ul ăla pe nanul ăla și merge și GG-ul se bate acolo. Patrulele meu stă bine rău acolo, dar urcă sus, dar e cam nasol dacă urcă sus. Mai bine stau acolo, lasă-i acolo. Almost like silent assassins, like a bunch of lions in the Sahara. Lasă-i acolo acasă mai bine pe ăștia. Very, very quiet, very stealthily. Mamă, dar ce te rotezi, mă trebuia drept, mă vezi? Contează mult că mulți te rotezi pe... Adevărat să mor dacă și-a cumpărat zona Dexter pe meciul ăsta. Deci că și-a cumpărat zona Dexter ăla, mă, să moră dacă te minți. Gata, mă, nu mai vorbiți de bani, interesează cum joacă băieții, că nu e important banii. But it opens them up to being forced to push through or around quarry. And personally, I have never seen that truly work. Quarry, you get in there, you just get pinned down, you get locked down. You're not going to make it on out alive. But hey, we might have some action right here. We might just have uncalled for in their little buildings and their little compounds. And we got some snakes from our first place in the last game. Team Night Target looking to maybe take advantage of this one. Yeah, Oh, please. they got baited by the crate. No, 2 members to 1 crate. How? Bă, dar cum să stea 2 păi la un crate? 2 oameni la un crate să roteze. With this 2-2 split, what was going on? Mama, nu mai că să poată moară ăștia. Maybe that's what it was. You know, you gotta smoke those out though. Gotta smoke those out just in case, man. Those crates, they'll bait you out. Da, știm că ai mie igele, joacă chiar gândește bine meciul. The only thing is that they're in a terrible position to push this. They really can't. Mai e unul, mai e They're unul. just gonna have to use that knock to try and pick up their teammate. The only problem is that they're in a really horrible position. Echipa mea favorită. To go get them. So I think they're just gonna have to. Pasul este acolo, dă knock și finish. Anul limit sau ce se întâmplă, am văzut. Yeah, and that one grenade will definitely alert them that there's going to be at least 1 snake over here. So Exile did get that 1 knock. The revive did come out. Looks like both Loki and Exile. În 4, cum ai trece te duce și last game. Going to be the duo for this game from Team Night Target. They're getting awfully close to uncalled for. I see a couple helmets already missing from uncalled for as well. Da, mă știu, pe concepția a mers și eu, Cristian, centrul zonei mereu. Și evit să mă rotez mult pe laterale, că pe laterale se rotez toți. Mai bine te duci frontal, aia dai de o echipă, dar n-ai ce face. Mai bine dau de o echipă decât 10 echipe laterale. Eu mereu așa am gândit jocul. E mult mai bun. Numai că n-am. Pentru că la PMCO, dacă le urmărești pe toate, toate echipele și au lateralele. Se duc, se rotez cu stânga sau cu dreapta. Frontal multe. Multe nu se rotez frontal, puține. You want to put up even if it's 4 or 5 points, but man, asta e prostia. Super pushed up. He may catch this one slipping. Oh, nu lăsa. The suppress vector coming out, but it's not strong. Nu lăsa să Maybe defini he had tău. to go and replace the blades on it because he only caught 1, and they may be able to get the confirmation here because Papa Blue's coming in. And yeah, it looks like they're gonna leave that remaining teammate. Mamă, cum a dat zona. Și Dexter, dacă urcă sus, sunt aproape de zonă. Și n-au echipe acum. Deci au timp acolo să-i bată pe ea și să urce sus. Dar Nicolae, să toată lumea, nu uitați de un like acolo, mă ajută mult. Don't forget, give me the like because they are helping me a lot. Guys, and subscribe, thank you so much. Ce feu, baie, și-au luat căsuțele alea, că noroc. Se duce sus la case, patrulele meu și uite-te zonă pe ei. A luat unul kill! Băi, de-aia nu știau că mai e 1-2! Să mor tu că-i bate full squad! Bă! Băi, era să le dea squad wipe, ești nebun!
That's so tough. I Și mean, vine zona, v-ați it's dus. so tough to do. V-a stricat toată echipa Especially pentru when you 3 have that much puncte. adrenaline pumping through you, you get 2 knocks. Man, you gotta give the props. Nu e vorba de ghinion, dar mi se pare că se rotez prea mult pe laterale din H-ul. În loc să meargă frontal. Dă-l acolo. SF-ul care bate pe hate. Dă-l dă și acolo. În H-ul care vine acolo. Cred că îl vede și pe altul, bravo. Au un punct până acum băieții. Îi împinge zona acum. Iau pe ea SF la case. The pandas go for some crazy send into that water. One of them made it. One of them made it into the 210 water. metri I don't know până. if it's safe though. You're gonna see him, that panda swimming Deja sunt echipele pe acolo, mă. for his life. Gonna try to be able to get into this blue zone. And it looks like Team No Hate's completely avoiding the water. They're not even looking that way anymore. Oh, Jaguar. Maybe just trying to catch a little panda head sticking up out that water. And if it does, you know for a fact they're going to catch that one. But it looks like, man, pandas and snaking seems to be the play so far in the first 2 matches. Oh, I think he did get caught out. From it looks like into the kill feed. So, yeah. Jaguar, nu sta pe loc! Ascunde, nu mai intră în zonă. Nu mai intră în zonă, că ăștia sunt în zonă și se ține bine de tot. Nu mai, gata, s-a dus. A dat și pe 8 în jos, în afara zonei, acum zona o să dea forță. În 3, nu mai, gata. Dă-l ușor acolo de încă un ochi. Jaguar luat. Dă-l acolo. Nu mai am ce să mai facă, nu mai, s-au dus. Tudor, Octavian, Jaguar. Dexter acolo dă finish, mamă ce face patrul meu de sus, mă. Nu știu zona cum îi. Rofe n-are ce să facă, trebuie să uite medicale. Nu, că nu mai intră. Nacho looking to make some plays this game. M-au făcut deja 5 puncte, mă, pe vrăjeală, mă. So both members, the duo from Respect, they need to move. They cannot spend. Uite-l pe Dexter ăla, băi, nebun să moară Jana, coaie, ce face băiețașul, băi. S-a dus, l-a luat Nahia pe ăla, a luat și ăsta pe unul, bă, bine. Mai furau 6 puncte, e bine pentru ei. Ia și pe ăsta altul, să faci 7 puncte, prostule. At the last second, and then now I believe it's only one left for them. Nacho's gonna pick up another kill. That's gonna be 6 in total. Rana, băi, și pe ăla îl dă loc și finish. Bine, rău. Băi, ce fac paturile mele, băi, să moră nebunesc. Și Dexter, uite-te la el, băi, ce face nebunul, băi. Dexter, putu-te în gură. Mă, da, AVM, 4 lume și de-a luat și pe AVM. Fac o grămadă de kill-uri nebunii acolo. Și auzi, nu, urcați acum repede sus, Nu-i lăsați pe ea. Urcă în zonă, au zonă aproape să moare. Nici nu te rotezi mult, 20 de metri, 30 de metri, 40 de metri maxim. Haide mă să te văd, mă, haide mă, ia bine, mă. Naya has to be able to make a big play. I don't think he's going to be able to get in the zone safely though. There's so many people looking this way. Yeah, and he's going to get shut down instantly on the side of Backfire. Backfire. Mergi tot în zonă. 4 kills so far. They're going to be holding the edge of this circle. Lasă-i să se bată, lasă-i să se bată, lasă-i să se bată, lasă-i să se bată. Lasă-i să se bată cu ea de jos. 4 Dexter acolo, încă unul. Bine, băi, Dexterașul meu. Și și-a finish-ul ăla când mai apucă, știe și au zonă bine acolo, dacă este bine, îi ține ăștia pe ea de jos, i-a dat și finish-ul Dexter, GG îi țin pe ea de jos, hei, tu a murit, mai sunt 5 echipe, dacă îl bate și pe ăla e gata. Dexter e ușor, ușor, nu mai fă tu pe bombardierul, rupeți și voi like-urile alea acolo. Îl înjur să mor dacă se mai duce mai față un pic, rămâi acolo. Rămâi că ai zona, mâncați și curul tău. Mamă, cu GSG-ul, rămâi acolo, mă. Rămâi acolo să te bată cu GSG-ul. Că mai e unul de la ăla și e 2-9. Își vedeți rana, eu uite un pic mai jos ca voi.
they're going to be in a lot of trouble. So I'd like to see them group up a lot harder and start suppressing the absolute heck out of each team and just doing it one by one by one. Rana stânga, îl vezi? Yeah, now's the time. You might have the information. Okay, that's perfect. Have the information, but pull back your squad mates. You need them, especially this late into the game. Bine. The next zone does go on up. Looks like Aimbot acolo cu 1. L-a luat Aimbot, bine! but they're trying to make sure to take out Entropic so that they don't get backstabbed. O să vină și GSG, o să forțeze. Right here, GSG on top of that hill. De granada ai grijă. Now left in the match. Now you do see Silencer Gaming. Și băia, Rana la în spate. Sushi, mă. Mai sunt 4 echipe, mă. Lau, ia-l pe ăla ca să elimine echipa, Laule. Laule, ia-i pe ea, Laule. Ai în bot. L-a luat, nu l-a luat. L-a văzut, mă? Nu l-a văzut, bravo. Ia-l pe la repede. Ia GSG-ul. Elimine, ia top 3. Haide mă, luați top 3. Ia-l și pe la, forțați-l, forțați-ți este că în afara zonei, forțați-l. L-a luat, perfect, top 3, luați-l și pe la, mereți cu stânga, nu cu dreapta, să măreți și voi, mereți cu stânga, că aveți una și luați și pe ăla. Sunt full squad-ul, te pușeze, dacă nu-l vede, dacă se duce la copacul ăla și nu-l vede, e forța aimbot. Îl vede pe ăla, îl vede pe la el. Sau rămâi, bine. Au 9 kill-uri, bine! Luați top 2, luați top 2. Am dat-i o pușează, asta cine? Nu luați pe ăla, Îl vezi? Bine! Locul 2. Yes, mai gata. Ce mai contează? Top 2, forță. Bravo, băi, fă România, men, acolo, băi, fac senzație, locul 2, locul 3. Uite acolo, Dexter, 5 kg-uri, animal ăsta, mă, ce ai, ești nesimțit. Pe locul 5, no hate-ul, bine, 3 kg-uri, mai făcut niște puncte. 9 kg-uri, bă, a bătut Dexter ăla, mă, 5 kg-uri a făcut, bă, ăla e animal, mă, ăla e nebun, mă, ce are ăla, mă. Îl înjur când dau de el, să mor. Nu, că îl înjur în seara asta, zic, bă, ce ai, mă, mâncați și curul tău, intra dracu în tine. Forță, bă, bravo, băieți. Mere bine fără România, că merg toate meciurile așa, sunt forți. Pe ce a făcut acum? 21 de puncte a făcut și cu 14 au 35 de puncte, ce să mai... Corecție, să mor. Meciul viitor poate ia locul 1 pe Miramar, să vedem. Congrats to them. Very challenging map right there to be able to snake it out that low. Eu v-am zis că GSG e echipă forță, Titan. Bună, Sandhawk. If you're able to put up 10 points on the board and Sandhawk, then you gotta definitely hold your head up high. GSG Europe, I would have loved to see them. De ce like-uri nebunilor și facem 900, facem și 900 de like-uri. 8 kg și pentru Dilo, forță și Dilo acolo. Would have played together tighter and really dominated each corner. I think they could have possibly gotten another like 5 or 6 kills. At the same time, though, this is just nitpicking because they did win the match. At the same time, when I see these kind of chances and opportunities, knowing the fact that you're going to have upcoming games where you get bad zones and not really get the points that you want to, I think you want to capitalize on the games where you do get those positions to their absolute maximum because we talked about it earlier. I keep on talking about it. 1 point. We've seen so many teams not make it. 900 de like-uri. Vă pup și vă iubesc pe toți. Mulțumesc frumos. Yeah, I mean, when you have the advantage, you gotta make sure to take that thing and squeeze out every single drop of that advantage. Because you never know. We could be coming down to that fourth and final day. Say it's the last game. Say they need a couple more points to qualify. Well, they're going to be looking back at when they did have those advantages and how they played. No, doar un singur player e tiny micro mistakes that, I mean, we're going to call it a little tiny micro mistake. You know, they won the game. Congrats. But if you're going to be top 4, you got to make sure that you are just a well-rounded squad. And I would have liked to have seen them play a little closer together that game as well. They were really risky in my opinion. But hey, you learn as you go. You learn on the job. So, ladies and gentlemen, that was game number 2. Officially 50% done with game number 1. Let that sink in. Let that sink in. 14 more games to go, ladies and gentlemen. We will be right back with Miramar coming up next. Da, a fost mult mai greu pe meciul trecut.
Nu știu dacă e și frate sau Bogdan dacă sunt doi, știu că Lau e sigur. Bine. Din nou, na, uite, doi rămâi. Forță băieți, e adevărat să mor. N-am știut asta. Ce să mai dă-i nouă? Dați direct ban la ăla. Te pup, Julian, du-te în altă parte. Gilo și Raul sunt frați foarte bine. Gilo. Da, așa zic și eu, că patele meu e pe locul 1 și pe locul 1, sigur. Te pup, Venom. Nu acum, se joacă 4 zile, astăzi e prima zi, al doilea meci, mai e mult. Da, urmează PMPL-ul după. Eu sunt Batman, da. Da, cine e locul? Top 3, top 4 trebuie. 4 echipe se califică. Vedem, Nicolae, că nu prea fi playerii. Postăm și noi un story acolo pe Instagram. Postăm și noi pe Facebook și Instagram un story cu live-ul ăsta dacă vreți, bineînțeles, cât e pauză. Parcă ar merge să dați și pe acolo lângă blind. Și Instagramul meu. Ca de obicei la Revelion. Pe la noi Revelion tot timpul viză, te pup. Băi, dați-vă acolo, hai să postăm și noi un story, toți ăștia care sunteți, vă rog eu, facem și noi un story cu fratele vostru. Nu frate, 4 echipe se califică la PMPL. Am înțeles, nu story. Salutare! Banchir, hello! Ce să fac inima ce tu i-ai dat nu mai dure. Eu ți-am dat și luna și soare și iubirea cea mai mare. Nu știu să iubești, să-i doar să rănești, să te joci cu sufletul meu. E prea târziu să te întorci la mine în lacrimi, să spui că-ți pare rău. Nasol, story! Bună seara, o viață, te pup! Cum mă iubești tu
Păi da. Ce să zic, aștept PMCO, Bogdan. Vedem acum. Și asta îmi place, să mor eu. Tot de la fratele Bogdan. Vă dau Instagram. Au copiat dușmanii mei de la mine 3 idei și acum vor să fii mega, să ne măsurăm în bani. Au copiat dușmanii mei de la mine 3 idei și acum vor să fii mega, să ne măsurăm în bani. Toți dușmanii sunteți cone, eu dețin idei cu tone. De la mine luați exemplu, pentru voi eu rămân șeful. Toți dușmanii sunteți cone, eu dețin idei cu tone. De la mine luați exemplu, pentru voi eu rămân șeful. Hai de la mine, Bogdan, de la Play. Dedic această melodie pentru cumătul meu, pentru viața mea, pentru Coco. Melodia campionilor, bă, haide măi, Bogdane, bă! N-aveți creier nici valoare, faceți bani la sărbătoare. Eu fac bani și zi și noapte, 7 zile din 7. N-aveți creier nici valoare, faceți bani la sărbătoare. Eu fac bani și zi și noapte, 7 zile din 7. Toți dușmanii sunteți cone, eu dețin idei cu tone. De la mine luați exemplu, pentru voi eu rămân șeful. Toți dușmanii sunteți cone, eu dețin idei cu tone. De la mine luați exemplu, pentru voi eu rămân șeful. Deci foarte, te pup polariule, mergi frumos de 2 euro, șefule. Am dat Instagram-ul meu, șefule. Că nu se fac schimbări. De asta nu mă joc eu. Uitați, Instagram-ul meu. Te pup ea, pe toată lumea. Bună, Selina, te pup. 7 zile din 7. Toți dușmanii sunteți cone, eu dețin idei cu tone. De la mine luați exemplu, pentru voi eu rămân șeful. Toți dușmanii vedem acum cum e clasamentul de video. eu dețin idei cu tone. De la mine luați exemplu, pentru voi. De asta îmi place să mor. O să-mi fac rutul, o să mă gândesc bine ce echipă să fac și să fac una care să fie bine. S-au strâns toți dușmanii, uite cum se agită, plecați călătrați la poarta Welcome back, ladies and Hai, gentlemen, să to se the întâmplă acum PMCO finals here. My name is Mush-Dave, joined with Hot Jukes, and big shout out to Xiaomi. Innovation for everyone. Dați-vă un like acolo și un share, vă rog frumos atât de mult și de subscribe-ul ăla să nu uitați. De pun Valențiu Benjamin. Half of the day is done with. 2 more matches left to go, and then after this, a quarter of this entire finals is done. This is insane. I mean, this is so huge. Așa am înțeles și eu, right here, right now, every single team needs to put up some massive points on the board, or they're going home, That's just the reality of the situation. So for everybody watching, of course, you know, we're going to be extra critical of these teams because we definitely want to see the new representatives here for the EU. Dacă iar top 3 for România, men. It's a big opportunity for all these teams, and they got to show up. So let's go ahead. Haide mă să vedem, hai să vedem clasamentul. Let's go straight into it and see exactly where all these teams are standing after match number 2, because at the end of the day, it's going to be really tough for a lot of these teams. România, men, acolo cu 13 kill-uri și 22 de puncte pe placement, 35 în total pe locul 1, echipa lui Dexter, bravo, băi. E pe locul 1 până acum, 4 Romanian men acolo.
Pe locul 7 Dau Legend cu 17 puncte și pe locul 9 No Hate cu 14 puncte. A 1-point game, I believe, in the last one of Sandhawk. So it just goes to show you how just much one bad game can just swing the leaderboard so quickly. 4 meu mâncava și curvosul number 1. And it's also a good sign if you are in first place with no chicken dinners, because once when you get that chicken dinner, that's only going to increase that gap between you and the other teams beneath you. So very strong start from both for Romanian men and Entropic. No chicken dinners, top 4 baby, top 4. So no limits. Dead last. No limits, ultimul. Dar dacă nu se mai fac acolo mâncați și frută, v-ați dus. Third to last. These teams already 2 E hate-ul, băi, nu pot să cred, e pe 11 hate-ul, ești nebun. 4 zile se joacă, în total 16 meciuri, 4 meciuri pe zi. I would say that's officially punch right now as 4 points in 2 games. They have to really turn it around here, Hot Dukes. And they have to also not let games 1 and 2 affect their mentality, right? I mean, they still have a lot more PUBG Mobile ahead of them, as long as they stay positive and play the game that got them here in the first place from the group stages. Yeah, like I mentioned, you know, cred că și mai bine de 180 de puncte. Bogdan, peste 200. And the thing is, like even right now, they could come back. Like one good game here at the end, that can bounce them back into a top 5 position. The issue is, if you don't do that here in this game, if you don't do that in the second game, now you've put yourself in a position where you have a couple of chicken dinners or more to catch up. Top 4 teams are the squads that are moving on. And I understand that the goal for these teams, they really need to start thinking even past this. You want to start going for top 1 because that's where the big money is. And you cannot afford any mistakes. You can't. These 2 first ones, like I said, you can punch that card all you want. But after here, you have to start showing up. Match number 3, you got to put up some major points on the board. And match number 4, you got to do the same exact thing. So that's it. No more excuses. Got to get it done right here, right now. Nu sunt doar echipe de români, sunt 3 echipe de români. No Hate-ul, For Romania Men și Dau Legend. Sperăm să facă și meciurile astea, Dau Legend și No Hate-ul să meargă mai bine. But last game, I had to like double check. Last game got 1,000 damage in one game. That's a ton of damage, right? Like 1,000, and then the second most damage done is from Dexter from 4 Romanian men with around 700. So 1,000 damage coming out from one player. That's huge, man. That is huge. A zis de 4 Dexter că a făcut și el 1,000 damage până acum, adică că e forță, e huge, adică e mare. Adică e forță. Vorbesc de Dexter că până acum are cel mai multe kill-uri. Adică a cam spart Europa, băiatul, adică pe bune, chiar a spart Europa. It's really, really difficult because you have to decide, do I want to take these shots, get that damage? But personally, if I was him and that teammate in that situation, I would have called to not make any shots. Because they were coming from a pretty far outside end. The second that they shot at those teams ahead of them, moving in, toate kill-urile alea de la el, are 8-9 kill-uri până acum, în 2 meciuri. And make it absolutely impossible for us to move in and force to heal on up. So I would have liked to see them play a little bit sneakier, and then wait for that perfect time. Dexter are 18 ani, 19 ani pe acolo. 18-19 ani Dexter. Nu știu câte kill-uri are Dexter. On when to shoot and when not to. And it goes back to, I agree with you 100%, but it goes back to if you are going to take these shots, put in the damage, get those numbers on the board, make sure you get the kills. Facem și noi 1000 de like-uri? Ba da, am vorbit de Dexter, mă. So, Respect Esports, they are in 5th place. They are having a good start. They are looking for that chicken dinner now on Miramar. Da, am zis că e number el, am zis că a făcut 1000 de damage. E number el. So, ladies and gentlemen, game number 3 of day number 1, Miramar. Da, așa zic și eu, că paturile meu poate se întreacă. Dave and Hot Jukes bringing it in. Let's go, baby. Here we go. The plane is loaded. You can see. Haide, să vedem meciul numărul 3 pe Miramar, să vedem ce se întâmplă. Here for match number 3 of the PMCO
West Europe Division. Top 4 teams moving on to the PUBG Mobile Pro League. That's this place where you can really make a name for yourself. Păi sincer, singurul băiat cu care m-am jucat și am jucat cel mai bine, adică pe stilul meu din România la momentul actual când l-am văzut, nu că nu știu sau ceva, că mi se rupe mie. Dar singurul cu care a fost pe stilul meu, adică ăsta handicapat și sălbatic, Dexter. Dintre toți playerii cu care m-am jucat, el a fost singurul care a jucat pe și Bazi atâta. Dexter și cu Bazi au fost singurul player care s-a jucat animalic, care a fost ce trebuie, adică. E părerea mea, adică nu zic că nu și restul, dar mă refer așa împreună. Împreună stilul perfect, la fel. Aia mă refer. Vedem acum, maybe sperăm să miște și ceva. You know, the quieter the better, honestly. I know, you know, as a viewer, we're like, oh, we want violence, we want team fights, we want hot drops, but when it comes to an actual player, it's like... Se bă, da, mă, nu joacă, sunt foarte mulți player buni, dar pe stilul meu mă refer. Pe stilul ăsta meu handicapat, el a fost și cu Bazi singurii player care au jucat. Maturile meu se duc bine, rău de tot în jos, forță și elos de 1. Zone number 1, Los Leones, right there in the middle. Is going to be really difficult with the plane path for some of these. Da, adică stilul de joc l-avem la fel, aia vreau să zic. Mama, au echipă acolo, pe cine au sus? And immediately rotate here, hot chicks. They want to rotate sooner the better to avoid any choke points up there in the north. Hey, tu ia pe cadru cum le de obicei. I'll tell you what, I hate this zone, and I think a lot of these competitive players hate it because it's such a difficult one to navigate through. I mean, it's so 1-4 cu NH-ul. Hai să vedem ce se întâmplă. Try to push on down there. Da, nu zic nu. Dar mă refer, n-am zis că nu mă potrivesc. Sunt mulți cu care mă potrivesc, dar stilul exact al meu, ăștia 2 player până acum. Catching that M4 saw popping off some shots with that VSS early on. And they're going to have to play this really carefully because they're very split up on pretty much both ends of this team. And if you happen to get knocked, it's going to be really hard for your teammates to come and save you. So they need to loot up quickly. Just kind of both look at each other and say, hey, let's catch each other in zone and try to avoid this fight. I don't think that's what they're going to do, though. I think Gringo are setting up, trying to look for potential knock. That's going to be Octavian in the gas station. Da, mă, da, e avem singurul agresiv. Salut, David. That wide rotate, so I agree. I 100% agree with you. I would get this loot. Pierd mult timp, nu au nici loot, n-au nici first-uri, n-au nimic nasol pe partea asta aici. Pentru NH-ul nasol partea asta, rău de tot. E că n-au timp să looteze. You definitely don't want to loot a little too loosely, because if you're out wide in the open, they're going to punish you really quickly. So ăla e altul, ăla a fost vechi în iață, acum nu mai. You hardly see any helmets or vests on these. Aden, hello bro. No hate. Salut Pașa, hello, Aden. And they are all extremely split up. So if one of them gets picked off, I highly doubt you're going to see him get picked up. And I think you see Tudor. You see Tudor on the top left. He's obviously has a vehicle. So it looks like he dropped off a little bit away from his team and is trying to vorbesc și de NH-ul. Mie nu-mi plac spliturile alea. Poate să se supere dacă se supără băieții, dar de ce e părerea mea. Mie nu-mi plac spliturile alea, sincer o zic. Let them scoop you up, let them pick you up, and then just full on boost it on that main road and get on out of here. Nu plac spiturile alea că sunt în margine de zone și uite, prin zona așa te-ai dus pe până. Mai ești și echipă, nu mai ești, te-ai dus, nu mai poți să dai pierdut. Dacă nu ai bătut pe A4, poți să dai pierdut meciul. Mai au 15 secunde și vine zona și n-au nimic, uite. Octavian n-are niciun first. Here I am, baby. I can save you. Here I am. You know you want to hop in. Two-door, four-door. Deci are mereu 4 RMU zona. Bă, și explic de ce are mereu 4 RMU zona. Pentru că și-a luat splituri foarte bune. I mean, man, you can just see right now, it's almost like this squad has like some taste of blood in their mouth. Ăștia o să evite, o să se retragă, o să fugă. Ei o să mai stea, că nu știu cum au plecat ăștia. Cosmin, te pup, Cosmin. Doing a great job of pressing away from this finally. Yeah, they got their loot. They're heading up the hill and moving away from this fight, which I think is a good call, especially considering that the first zone is so far south. You just want to get some basic loot
and just get the heck out of here. Head down south, find a good position, and possibly Asta mi-a gatekeep contract cu the zona, squad frate, coming on in, Dexter. 'cause if Păi you're și able au to take them out, then you're gonna have some ce good points trebuie. on the board, and Și să they're nu uităm lose că i-au well. plecat So, I meciul mean, I trecut think pe time is Sanhok definitely din of the essence when it comes to zone number 1 din of this new Painan, match. nu din Painan, din Paradise au plecat și n-aveau zona, erau în afara zonei. S-au rotit în așa fel încât au ajuns până în zonă. They got 6 kills, so they at least got some points on the board, but they're looking to make the turnaround in this Da, game. frate, asta e. And in order to do that, Te pup, they gotta Beto, make mersi sure frumos care to m-a spus la at story. least survive until that 8th to 12th place, where you will be able to get 1 point. Da, mă, e părerea mea. Mie nu plac So spiturile, that's the sincer, goal, alea to nu. survive. And hey, they might even be able to move and gatekeep. De asta nici n-am putut să joc în nicio echipă, pentru că nu mi-a plăcut stilul de joc. Adică nu m-am adaptat în stilul lor de joc. Dar nu la ei. Păi să tot m-am dus. Nu mi-a plăcut. Favored in the zone number 1. One thing that I wish they would have or could think about a little more is, okay, we're in a standoff, right? There's possibly 4 points, right? 4 points. Okay. Nu știu care mai But I conduce feel acum. like they lose sight of the fact that there's La other teams paturile in the mei ia lobby input. probably setting up camp on those choke points. So even if you get those 4 points, Cred că știu că how au you gonna player, da, make it in, perfect. right? How are you gonna N-au make voie it să in? piardă. Because in these early fights, you have to loot so slow that you're gonna have some. Bălău joacă la crappy loot. PMPL. I mean, let's just admit it. Your loot's not gonna be the best. You might take this fight with a helmet, maybe no vest, maybe a level 1 vest, maybe a helmet. Te pup, Other Darius. teams, they're gonna have level 2 gear. They're gonna have the scopes. They're gonna have the ammunition because they've been just straight chilling, waiting to take advantage of these teams who do decide to Facem fight și noi 1000 early. de So, like-uri? I don't know. That's something that I really want teams to try to keep in the back of their minds when they get into these early fights or standoffs that aren't favored in the zone number 1s. Yeah, that's a decision I think a lot of these teams are going to have to decide on, because yeah, 4 points is great. At the same time though, I think you said it earlier, I think 8 points per game is a really good number to strive for. I think 4 Deocamdată nu pot points să dau cu părerea de is Bloodline, că a joacă low la average PMPL. game if you want to make it into the top 4, in my opinion. Te pup, Adrian, mersi. A 0-point game is devastating. That's without a doubt. But even 4 points, I don't think that's enough. I don't Te think pup, that's Nicolae. enough. Oh, look at this. We're gonna see Scrim Farms. Hai pe să-l kill pe vrăjeală, îl ia și pe ăla. He's gonna Da, get nu. one kill. He's gonna go for Îl the vede second. pe ăla. Not gonna be able to hit those shots. But man, oh, this team is so pinched, uncalled for, leaving early on as we saw, but getting shot out of their vehicles. Flying buggy, barely able to make it out of there alive. So they looks like they are gonna be able to make it out, but they're gonna lose. Make one the good old-fashioned rotation player sacrifice, as we like to call it. Yeah, they did lose one, and Nu știu cine, că sunt multe zile de joc, sunt 4 zile de joc și 16 meciuri. Their early game started. Just a challenge right out the drop, and I'm still gonna stand by my 175 Nu la points ce vine being PMPL. at least near the threshold for top 4. And if that is true, you need Dar to ce-ai zis, get Paul? on average 10 points per game, because there's 16 games to go. So if you're getting 4 points per game, if you're even getting părere ai, că nu 8 știu. points per game, 8 points you'll be close, but 4 points you'll be so far. Eu Conda, nu știu ce echipă am de gând să fac, n-am văzut comentariul, iartă-mă, te pup. First place, you know, 16th place, tomato. That thing was last week. Now it's top 4 or nothing else. Uite at și all. unde e So NH și cât de that's departe e. something that these teams they need to also take into consideration. Consistent points. Uitați-vă și voi cum se rotesc echipele. JJ-ul ia mulți pe lateral. DL-ul. Uitați câte echipe iau pe lateral și nimeni nu merge frontal. Uite cum au plecat de la Munte Nuevo, plecau frontal, frate, și uite câtă zonă liberă aveau. Pe Bazi nu mai joacă PUBG, mă. Bazi s-a lăsat de PUBG, adică joacă, dar așa și așa. I think you see the championship teams when they get those great opportunities, they just max they squeeze that all that potential juice, you know, completely out till that towel is dry. And when it comes to games where they don't really get those favorable positions, they still always end up in the top 5 somehow. Ce v-am zis și acum 2 meciuri, un meci. Toți caută lateralele, dar nici nu se duce frontal. O echipă dacă se duce maxim. Păi eu aș prefera decât să mă duc pe laterale, încă 10 echipe, mai bine mă duc frontal, mai dau 2 echipe, nu dau de 10. Da, extrem, da. Bazi e cu facultatea, cu muncă, are altele. So much terrain to try to get through, and it's just so difficult. I think you see a lot of teams struggling to make it into the southern zone. It is quite the struggle bus. Da, mă, Bazi are alte treburi de asta, dar Bazi e un jucător foarte bun.
Norocul ți-l faci cu una ta, adevărat. Ăsta moare, băieții. Moare! Mamă, ce-am crezut că moare, mă pișeam pe mine de râs. Nu mă trezi. Salut, sunt nou, te-am găsit pe TikTok. Salut, Sebi, bine ai venit. Te pup. Să nu uiți să dai și mie un like și un subscribe. We saw them, you know, they dropped, they had a team near them, they were looking to maybe make a play, and Norocul să-l faci tu, mai aici. Like, okay, let's just peel off this. Those 4 minutes, da, e prima fată care joacă la final la PMCO. Within themselves, like, oh, should we take the fight or not? That is just wasted time. Te pup, Bogdan. Flipping their vehicles out there, not in zone. So we'll see what will unfold with them, as we are going to be checking on in right now. Some gunshots. Cătălina, bună seara, te pup. Gamers Unite taking some shots right now onto Team Night Target. And this is what I was talking about. If you're able to get down south a lot earlier, you're able to kind of put yourself in a position to possibly gatekeep some squads. And especially since the terrain is so difficult to navigate through, you have a higher opportunity to get those. War League-ul e cel mai șmecher campionat. Still got to hit those shots. I think it's just a great chance to be able to. Pe Bazi, și de ce trăgea așa bine Bazi? Luis, îți zic eu de ce trăgea Bazi așa. De ce trage Bazi? Trăgea, că acum nu știu dacă mai trage la fel. Sirenele erau în semifinală. A map where you want to pick up some of those gas cans as well, because those vehicles are just so crucial to make that makeshift cover and. Da, nu s-au calificat în final, au jucat semifinala Sirenele. De luăm aici, băi, ia uite pe de luăm, bine-s. Bună seara, Tofan, hai că noi ești. Gonna be taking the toll from Silencer Gaming, trying to use one of these main roads for quick access into the southern end of. Vă zic eu dacă cum trage Bazi așa bine. Hey, at least they're still riding in style over here. Da, putea, așa e Nova, a luat și pe MGG-ul și ăla. Number 2, a lot of teams just still playing that rotational game, still looking for a solid spot to call. Salutare, MP. Te pup, bine ai venit. One of these bolty shots, Jukes. This is what you live for. Love to see it. You love to see it. And Bazi, pentru că am stat eu cu gura pe el când eram în Team Top, când ne-am jucat la PMCO. Până să ne jucăm la PMCO, eu am stat cu gura pe Bazi foarte mult timp. Întrebați-l, că nu vă mint. Silencer Gaming having to jump on out. That Murado is smoking. They're in a lot of trouble right now. And you can just see Elon advantages. No, look at this. No first aids. No med kits. Bazi, eu am stat cu gura pe Bazi. Just a couple nu, te știi de pe, hai că de pe OnlyFans, fătu-te în aripă, Tommy. Da, e până acum pe România mea pe locul 1 în Europa. 4 de meu. Da, după meciuri mai joc. Te pup, Octav. Păi nu văd toate mesajele, frate, sunt 600 de oameni. The crossfire right there, the support coming on out. That's already going to be 2 points. If they get 2 more points, this game they will have more total points. So this is the start that they need here. And goal touch. Looking forward to faceți și noi 1000 de like-uri, băieți. Mă ajută foarte mult, vă rog frumos. Because they are going to be a solo from Silencer Gaming. Silencer Gaming though in a little better of a position. Mă bucur de bifa ta, Memphis. Să fii sănătos și iubit. Și succes în continuare. Do not want to get taken out now because that will be the goose egg, 0 points. Definitely don't want to make those mistakes. Nu ne interesează Bogdan pe cine făcea. Those are the ones that really just impact your total score like you wouldn't believe. And when you have a top 4 position, I mean, felicitări de bifă. That's just really what it is. I mean, you got to be able to make it. We just can't stress enough how crucial it is to move on to the Pro League, and I think all these teams really feel that urgency. So that's why I think we're starting to see some different play styles come out, just due to these little hesitations. La 2K de oameni, de unde să mai știu ce fac. Want to get taken out early, but those nu vorbesc de alți YouTuber, șefule, că nu permit, Cătălin. Să vorbesc de alți YouTuber, îmi cer scuze, nu mai scrieți de Alin că nu răspund. Hey Gaming, hopefully they're not getting a little too desperate to regain their top spot within the lobby. Currently in 11th, and they finished in the group stages high above everybody else. I know they are definitely thirsty for some points, but we want to see them play grouped up together. For Romanian men, this is something that they're just so good at right here. I mean, games 1, game 2, even looking back at the group stages, for Romanian men, early game, you're not going to see them unless they want you to see them. Early game, they go into a compound,
Îți mulțumesc la fel. Păi până la mine mai e mult să fac bifa aia. Te pup, mersi frumos. It's late game for Romanian men. There's 4 of them, and they're just popping out. Până fac eu bifa aia mai e mult. Be surprised if they stay in this compound right now, even though they got a squad. They got anul ăsta nu, dar anul ce vine sigur o fac. Doer from last game on the outskirts. The 1000 damage doer, bro. I mean, getting it done. Do it. Do it. TF, mamă, numai. SKS. I mean, he popped a couple shots. Mai este un joc, da, mai este un meci în afară de watch asta. out, or I will do it to you guys. Yeah, so better be careful. Better be careful before Romanian men. But next zone is Romanian men in the zone, right? Like this. Uite la 4 remei are în zonă, mă, să moare Iceana. Find a position and just hold down that spot. Mamă, NH-ul trece podul și SF-ul, coaie. Eu nu înțeleg de ce caută lateralele atât de mult oamenii ăștia, mă. Nu, anul ăsta nu. Nu, că e greu să crești din abonați până la 50.000. Da, arată la error, la toată lumea arată error. Nu e niciun nivel, frate, doar că e un youtuber mai mare ca mine și nu vreau să discutăm. Simplu. Nu e vorba de nivel aici, e vorba că este mai mare în YouTube ca mine și vedeți mesajele când e vorba de alegeri. Te pup, Alex, mă bucur. 4 zile se joacă 4 meciuri. Are still going to be safe. That's a heads up play right there. Da, știu, man, pe eu am ambiție. Uite puțin pe canalul meu să vezi live-uri care le fac eu de 9 ore, 10 ore zilnic. Îmi place ceea ce fac. He's on top of this hill above this whole squad. The only thing is that he is plus nici n-am căutat să facă cineva raid-uri sau nebunii de astea. One of the members from Gamers Unite Nations in return. Apparently they were just looking in the wrong direction. Yeah, I think Kraken's gonna have to pull away from this. And now he's too pushed up. Just like that, you thought he had the advantage. But with one knock, Scrim Farms realized, hey, we got this player way too pushed up right here. Let's go and press onto him. That's exactly what they did. They took him out quickly. Da, mă, 50.000 e foarte greu să faci, 50.000 de oameni e greu. Dar după ce ai făcut 50.000 nu e nicio problemă, o să vedeți, o să... Pentru că atunci te promovează YouTube-ul la 50.000. Doi a dat pe el. Bine a tras băiatul ăsta, bine a tras. A tras bine băiatul ăla. And hopefully probably take the position that they had, because that is not a bad spot. At the same time, I'm not even sure if that spot is in zone, as this is circle number 4. Still got all teams remaining. Only a few members getting taken out from each one. And Gamers Unite Nations, from their position, just having to catch so many people surrounding them. Cu ce te ocupi? Mie mi se pare prea simplu, cu Mobile Legends sau ăla nou, Wild Rift-ul ăla. Îmi cade like-uri. Vă pup și vă iubesc, mulțumesc frumos din suflet, să fiți sănătoși voi și familiile voastre, mulțumesc din suflet. See if they're going to be able to get it as it goes on here. Deus Legion. Fii atent ce zic. Lumea te iubește și are ce să vadă la tine, nu ca la așa, la alții. De aia o să fii numărul 1. Vă pup și vă mulțumesc din suflet. Robi, te pup, șefule, mersi frumos din suflet. That's gonna be it. You can see with the Uzi holding it down. Da, Clitus pe știu. Mamă, ce se bate level. A, și vine zona. But now look at that. They're knocked and the blue zone is coming. And they're just punishing Gamer, Mobile Legends. Am văzut eu Mobile Legends, știam eu. Gotta get going. Gotta get the move on it. Te-a răspuns, m-a murit 4 MM-ul? Am jucat Wild Rift, să mor și joc bine rău, fii atent. Checking in with Shifu, Hate Gaming EU, they got 3 kills so far. Scrim Farms currently trying to Bogdane la ora 4 dimineața în România, 200 de persoane, ce ai vrei să te mint? Robi, te pup, șefule. Hate se bate aici. 4 RM1, n-a murit 4 RM1. One of those finishes on the Clown. Clown was pushed up. Eu sunt mândru și sunt fericit, mă. So now you got the rest of Scrim Farms. De câte persoane sunt și câți am. Very grouped up. Și Mobile Legends am jucat, a fost și acolo forță. Just like that, one nade is going to get the knock, punish them big time, and now they're in a lot of trouble. Scrim Farms need to start making some plays. Te pup, Robi. Mersi. Gaming though, looking to press the action after those knocks. Nu o să fie lume la Wild Rift, șefule. That's going to help them out.
It's only one member though. Only one member from Exotic Alliance pretty much holding this entire position. I know he's just begging. Am văzut și eu. Adică nu prea am stat eu pe ele și nu prea mai știu eu pe ele când mă joc, dar am observat și eu trebuia astea. So Clown literally crawled all the way from the bottom there and up and around. Mamă, ce e aici, coaie? Hanging on just by a little bit. Here comes Slick though. Oh, great shots. Îi mâncă hate-ul. Îi mâncă. Dacă dă o granadă, îi mâncă hate-ul acolo. Mamă, ce e aici, ești nebun? Hey Gaming, I think they're just stuck just trying to figure out what's the best play. They're getting caught between so many teams. They can't decide. Yeah, they're trying to lock this one down, but Andy from behind. E arab, dar locuiește în România și are femeie româncă. Squadmates to regroup and take the fight with Scrim Farm. So honestly, a blessing in disguise, and this is a huge fight to win, regardless of what team comes out on top, because it's going to be right there on the edge of this new zone. So it will provide some cover for the time being, much needed cover as well to get that line up. But the standoff about to erupt here, Hot Jukes. Still. Vă pup și vă mulțumesc că apreciați munca mea care o tot pun. Vă pup, chiar vă apreciez. Și vă respect pe toți și vă iubesc. Smokes all over the place. Like you mentioned, Andy holding this building has just been a thorn in the side of Hate Gaming EU. Hasn't really allowed them to press up on either side. But there goes Deus Legion. That's going to finally take them out. I don't think that Hate Gaming is going to realize that though. I think they're still going to think that that building is taken. Patrulele meu au apucat zona, băi, bine, băi, și pe high ground acolo. Și de nu fac kill-uri o grămadă, nu știu. Looks like Hey Gaming trying to toss out some smokes to do the same thing. Zombie on the high ground in that little garage. Such a critical paturile mele acolo, cine? Tu și parte acolo ceva. Dexter iară, bag finish. Băi, fac iară la kill-uri. Octavian loc de zonă. And he is going to mai get one. Mai stăm români. Și de lău he's going to be screaming right now, just punching the air, saying, "Squad, why aren't you with me? I got such a great position." Vă pupă, vă pupă, mulțumesc. Unfortunate for him, the fact the rest of his team. Nu știu dacă sunt moldoveni. He's a solo. Yeah, he's a solo. I mean, yeah. Ai bot, dar nu cu grenada. Dexter dat acolo sus și. Gaming up top. That's going to kind of reduce. Blue joacă la PMPL. Beautiful smoke on the side of Hate Gaming. And now paturile mele vine rana cu nocul ăla. Bine, să salveze echipa, să le dea revive. Uite-l pe Levi. L-a luat, băi, opa, opa. L-a luat ăla de sus, se retrage, bine, bine. Joacă JT-ul iară de rupe. Băi, îți dai grenadă singur, ești nebun? Grenades to defend or the smokes to maybe block the sight lines. Dă-o jos, dă-o jos, dă-o jos, dă-o jos, o dai bine, o dai bine, o dai bine. Bine. Nu doar și Octavian văd că mai trăiesc și acolo în stânga jos. Dexter dat knock. Tu și dat knock. Grenade in hand, it's cooking. It's gonna be tossed. Hai și Octavian acolo de knock. Mamă, ce grenadă. Uai. Ce grenadă perfect. The only thing is that those smokes did not cover grenades. That is a fact, man. Those nades are just so punishing when it comes to băi, Robi, te pup, mersi frumos de susținerea ta, te love you și toată lumea, vă pup și vă mulțumesc. Octavian, mort. Just wasn't going to be enough. Still 6 teams remaining here in match number 3. GSG Europe doing a great job. 5 kills to their name, still have a 3 members up, holding the south side and just snaking, trying to push their way in. Deus Legion, they had a really good position as well. They've got to have a good amount of arată pe paturile mele, să vedem frumos. Mamă, să cam și urât acolo paturile mele. To get this next game going on up. I think that Deus have a great spot. Look at those nades coming out from Respect Esports. Poppy showing four Romanian men how it's done, and all it takes is one more placement. Oh man, it's Rana is at 1 HP. There comes the Molotov. Is it gonna hit him? So close. Oh, this is like a red zone. Rana is feeling the pain right now, but he's not feeling the burn. He's not feeling the burn, or is it? Nu e. What? Those mollies are so close. He can feel the heat from them, but he's not burning. Acum, nici acum. Nacho looking to get that. Băi, cât rezistă Rana, băi, că noroc pe el, băi, bravo, bă. Nacho and Poppy, always the duo alive from Respect. Always that duo survival points. A luat zona albat. Locul 5, e binișor. Deci pe kill-uri pe ăștia, băi, ești nesimțit. Especially after all that utility they tossed out across the street.
A dozen kills make it a baker's dozen, baby. 13 kills on the side of Panda. Panda really starting to pop off on this match. Really feeling themselves. They have a great position. Still have Eu răspund, frate, nu mă interesează de clasice. Dacă mor, mi se rupe. all up in total, and they have this entire ridge line, this entire side of the map to themselves, so they can literally just stand up straight and put a ton of pressure on all these teams on the other side of the map. At the same time, though, they're not in zone. They're gonna have to push their way in. Yeah, they need to push their way across that street. We're gonna have Respect looking in their direction. Same thing with GSG. Now this could be a huge come up for Legion. Once when they start to hear those shots erupt on top of Panda, they can surprise both these squads from behind and get that backstab going. We'll see. Deus Legion, they've been holding the spot. It's been paying off. Se bat între ei și o să aibă noroc de lău. Fii atent ce noroc are de lău, că se bat 3 echipe între ele. GSG-ul knock, 2 knock, îi sparge GSG-ul. Uite la el. Bam! Bam! Making some really great shots here. I believe they do get the finish. No, I'm sorry. Vine la third party, vine la third party, fii atent. And Respect Esports are coming for the third party. A massive Au 13 kill-uri, a avut 13. They're just chilling. They're like, hey, you guys go and fight it out all you want. We'll come catch you on the end side. Here comes Kamara. Big shot. A bătut bine, a lot of trades, tons of hip fires between three teams. Hey, Panda! Panda's gonna come out on top, baby. Uai, 16 kill-uri au ăștia. De leule, du-te! Able to hold it down. Du-te, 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 du-te. Nu lăsa, du-te, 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 Dică, du-te. Dă-mi sunt low, du-te, Dică, du-te. I-a luat, băi, de la win. Bine, 6-7 kill-uri de leu, băi, 4 de nou acolo și pe locul 5. 16 kill-uri pe ea, poane. NH-ul pe locul 6 cu 8 kill-uri, pe 5, 4 meu cu 4 kill-uri. De leu, faie, bine-s, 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 locul 1 acolo, forță. Ăia 16 kill-uri, faie, ești nebun. GG România, bă. GG la român, bine-s, bă, bravo, bă, băieți, s-au dus bine acolo, băi. N-au stat cu frică, bă. Forță. Merită românii noștri acolo, GG, bă. Au pușat bine, dar n-au jucat cu frică. Surprise, how's it going? Yes, I'm right here. And Respect, they couldn't flick quick enough right there. And hey, third place regardless. Băi, rupeți și voi like-ul ăla, dați-mi și mie un like acolo, mă ajută mult și un share. Hai să postăm și noi un story cu live-ul ăsta pe Instagram. Dăm și noi un story pe Instagram cu live-ul ăsta, mă ajută mult. Hai să dăm și noi un like și un story cu Instagram, cu Facebook, cu YouTube-ul ăsta, vă rog eu, mă ajută mult. Coming into that game, 7th place, so a chicken dinner is going to set them up mighty fine. And you called it out. Deus Legion, they heard the gunshots popping off, they heard all the violence, the mayhem, and they were just chilling in the back, man. They were just chilling in the back, like, hey, we're going to show up. Deci noi un Insta story cu fratele vostru pe live aici. That's exactly what they did. Au așteptat momentul potrivit, normal, aia trebuia să facă. S-au dus bine, s-au bătut acolo 3 squaduri, bam bam, third party, au apărut ultimii, gata. Dau report, da, îți dai seama că dau report de la toată lumea care mă postează la story. Vă dau acum, dați și voi Instagram-ul meu. You're almost putting up 30 points by itself. They definitely did because they had that many kills to do it. So they are gonna fly up the leaderboards. I can't wait to see what that's gonna look like before match number 4. And we'll find that out, ladies and gentlemen, right when we get back after this short break. Nu știu dacă mai e, mi se pare că da. Bravo, bă, băieți, forțe NATO să mor.
Nu pot să aprind Facebook-ul, băi Seba, că după a mi se întrerupe live-ul. Lasă așa că e bine. Tot ce e posibil, nu? Nu mai bag pe telefon, că îmi te rula iPhone, mă lasă Seba așa. N-auzi când pică live-ul Seba? Au timp să vedem următorul meci. Decât să pice live-ul pentru un clasament, vedem în 10 minute clasamentul. Din sezonul 1 joc. De când a apărut jocul, după 3 zile când a apărut pe Magazine Play, că eram pe Android atunci, când a apărut ăsta pe Magazine Play, atunci a hopat și fratele vostru a început pe el să se joace, după 3 zile ce a apărut jocul. Vă pup, bă, și vă mulțumesc de like-urile alea Forță în 3 ore să moare Giana, ca nu Forță nucleare. Am văzut clasamentul, mă. Pentru că nu e mapă competitivă, la playerii care joacă, la echipe și la playeri care joacă competitiv nu le plăcea weekendii și s-au luat o decizie să nu se mai joace. Știm clasamentul Stoica. Stoican, pardon. No, eu nu m-am lăsat deloc, mă joc de când a apărut. Hai că din bet. Ce mustață are ăla, exact așa am lăsat meu breton când eram în tinerețe. Se purta pe atunci, vreo 15 ani în urmă. Te pup, Victor. Adevărat că se purta aici bretonul ăla, uite așa se purta, să mor eu. Exact așa se purta bretonul, deci cum aveam noi bretonul când eram copii mici, acum vreo 10 ani. Să moară băieții, de aia nu pot, că n-am breton. Așa, cum aveam noi bretonul ăla acum 15 ani, așa, asta că nu. Așa are la mustața mâncava și cărul vostru. Te pup, Raluca. Să nu uitați să dați și mie un follow pe Instagram, băi, nebunilor. Adevărat, Zirax. Adevărat să mor. Eu am început pe un Note 8 sau mi se pare un iPhone 7 Plus, nu mai știu exact. Sau 8 Plus, nu mai știu. Nu 7 Plus, un 7 Plus sau un Note 8, ceva de genul. Da, mă, pe asta arată și bine mă deranjează. Hai că te înjur, Seba. Adevărat, ochelari, o carte și la ochelari să mor. Păi acum, uite Instagramul meu acolo, subscribe to my Insta, normal trebuia să fie follow. Dar, na, o să-l schimb și ăla. Da, mă, ăsta e Instagramul meu, vă dau direct numele, uite, ăsta e Instagramul meu, care m-a spus la story și aveți poză și vreți să vă puneți la story cu o piesă forță. Și live-ul ăsta e, așa mă cheamă, Vrâncianu. Dăm bine. For Romania mea pe locul 3, DLU pe locul 4. Adevărat, Seba, să mor. Hai că mă mai plac gagicile după aia. Ar fi cel mai șat. Termină, mă, nebunule.
Lasă-mă, mă da și numele meu, ăla-i numele meu. Piesa care a pus-o mai devreme e Cum mă tu. Hai să mai băgăm o piesă, mă, până începe ăștia, că am uitat. Mă, ce mă, te-ai după seba ăla, că l-ai nebun, mă, pleacă mă de aici, mă. Ia uite mă, cu ochelari să mă, haide dă-mi ochelari să facă ăștia poze, să mă posteze pe internet, să moară băieții mei. Mamă, dar nu văd că. Salutare băieții mei! Să moară băieții mei și cu breton, cum a zis Seba. Dar nu știu cum să mi-l fac măcava și că n-am aici breton, stai așa că nu văd. A, ăsta de aici trebuie să-l dau, mă. Cava și curul vostru, dacă nu e fi, dar nu știu cum să fac, că nu văd mucava și curul, că n-am păr acolo, mai am păr de șuviță să mor de o spălare. A, din partea asta. Așa mucava și curul vostru, coco, și salutare frații mei, vă pup. Te-ai luat după Seba la băgam ești gura lui. Vă pup pe toți, mucava stilul, să așa să-l fac un pic așa mai cu prelată, știi ce zic? Mi-l fac așa. Hai că nu-mi zi de la... Nu mai ziceți de royal că vă înjur. Să moară, ce mi-ați făcut să moară băieții mei, dacă mă postează ăștia peste tot mă fac de râs, mâncava și curul vostru, eu sunt. Ladies and gentlemen, hai să moară. Hai să moară băieții mei, cum? Te-ai luat după Seba, mă fac de râs pe live să mor în fața la 400 de oameni. Ladies and gentlemen. The last match of the day number 1. I'm a Mustache Dave joined with the Hot Jukes over there and we are ready to bring the spice. Ce mi-ați făcut, făcut-te în gură, Seba, cu ideile tale. And now we're gonna mix it in the pot and shake it on up, baby. Oh, baby, you know, you got to get that pasta going. I know you got the sauce, but speaking about the team, we got to, of course, talk, dude. We're here at the PUBG Mobile Club Open EU West Finals, of course, sponsored by Xiaomi Innovations for everyone. We got this going on, 3 matches in the books. You know what, Dave? Let's not mess around, dude. We ain't messing around, baby, because we got the sauce. We got it all nice. Să moară mama, de nu e plin de îmbrăcat în pozele de pe Insta, mai scump decât casele unor YouTuber. Stai să vezi ce-mi vine, șefule. Așa stau, mă. Hai să vedem acolo. 4 meu. 4 meu. Mamă, dar văd bine cu ochelarii ăștia să mor. 4 meu pe locul 3, Dau pe locul 4. A, dar nu e diferență mare, un fung la 4 reme, ce dracu. Și No Hate-ul e pe locul 8. Because after that last match, they put up 28 points on the board in one game. And just like that, Dave. Salutare băieților, bine ați venit aici la un live educativ cu fratele vostru, right? Bine ați venit aici la fratele vostru cu un spam, ne-am pus ochelari pentru că noi de astăzi încolo vom vorbi în termeni care duce la un alt nivel de conversație în care noi de acum acolo o să discutăm foarte civilizați față de toți oamenii ăștia de pe YouTube și de pe fața pământului, pentru că gradul nostru de inteligență este mult mai mare decât a multor oameni de pe planeta asta și a ales oamenii de la NASA ca să ne aleagă, să mă aleagă pe mine ca un om de știință pentru ei. They're trying to make history out here. So Te pup, Bogdan. No chicken dinner. I believe I saw Iceman. Și găjicile, du-te, văd aici cu vorbesc, nu că văd. Chaos Legion able to, I'm gonna say it, sneak their way on up to 4th place here after game number 3. That was a big win. That was a big win. I think they had a great position and just were able to kind of just hang back and take that chicken dinner at the opportune time. So it was a great game for them. This is what I was talking about though. When it comes to the Hot Jukes excuse card, you only get those first 2 games. And look what happens after 3 games if you had a bad performance. We have to look at it, right? We have to be real. Local Nostra power, uncalled for. You know, all under 10 now. Dacă mi-au de aia, nu de vedere, că ăștia m-au spart. Da, Tudore, No Hate. You know, 30, 40 points behind. That's a lot. Știi cu ochii, dracu. In order for you to catch up ce să fie, frate, nu știu ce-i cu NH-ul.
you have to hope that these top Nu teams mai don't pun niciun perform fel as nici well. ochelari, And vă if they keep terminați-vă. performing like decently, you need to have some insane Bă, games. voi mă bate joc de mine că vă înjur. We're talking 15 Nu știu dacă am kills feț să and a moară top two băieții mei dacă nu încerc. constantly. And the Și vorbesc și cu problem gura is, închisă, să we mor. saw it in the last stage. We saw a team not make it, even though they had a, what was it, 16 kills, second place? You know, towards the end, it just wasn't enough. And that's the thing is like the longer you Feț să mai trebuie mâncava și without pula having să good uite că games, feț mă that pune gap is just going to keep getting thicker and thicker. So thick, man. It's so thick. And if I was the coach, Stai să opresc un pic pe ăștia mâncava și pula. Am alți ochelari, că ăștia erau prea tare. Salutare! Ce faceți, neunilor? Să știți că fratele vostru blind trebuie să exersez că pot să vorbesc cu gura închisă. Să știți că fratele vostru blind poate să vorbească cu gura închisă. Salutare domnilor și domnilor, uitați, nu se mișcă nimic. Noi puteam vorbi de la sate, am venit și eu de la Târnava. Am dus și eu ceva căluți de acolo, toate gune și frumoase. Verișoara Ilica e la scut cu vacile, așa că 29, 20, 22. Hau meu, mâncava și cu rubosul ce mi-ați făcut în seara asta. Am și creștile, nici nu le vedeam mâncava și cu. Da, păi, dar trebuie să fac cu voce de aia mai... Practic, persoana fizică, noi putem vorbi cu gura închisă, mă băieți. Așa că, haideți să uităm la... PMCO din România. E în 3 echipe în finală aici cu frații noștri. Trebuie un pic exersat. Bă, dacă exersez vocea să mor, eu pot vorbi cu gura închisă. Vrei să vă mint? Genie o cheamă. Cum să mă cheme mâncava și pula voastră? Că m-ați spus să fac nebunii de astea. Hai, ce mi-ați făcut în seara asta, m-ați făcut de râs. 400 de oameni. Cum să mă cheme mâncava și părul vostru? Jardel mă cheamă. Jardel, să moară băieții mei, Jardel. Mitrica Jardel, așa mă cheamă. Nu Liana, că... Eliana. Oh my god, in the house! Este one game! Trebuie să exersez să vorbesc cu gura închisă, mă. Deci, practic, pe persoană fizică... Ne uităm acum la PMCO! Jardel aici, cu voi, băieți? Nu Fonfi, că nu-mi place. Îmi place Fonfi, rău de tot. M-a spus, uite Seba, unde m-ai adus? Futu-te în gură, Seba, că te înjur. Te pup, primare! Min de Fonfi de pe uși, adevărat să mor. Uite ce m-a spus să fac, mâncava și turul vostru și că de pe state. Ai dat un film de pără de la Special. Because last game 16 kills. My goodness, 16 kills. Like, I wish I could do that in another game, that's for sure. Man, dude. Mustache days, Cum arăt? Vai, ce m-ați făcut de râs. I'm gonna tell you right now. Da, cum arăt? Te înjur, Seba, făcut în aripă. Answer, wisdom. Or more important, knowledge, dude. Knowledge. That's what it's all about. The knowledge juice out of that bad boy. That's the secret to me. Ilie, te pup, Ilie, mersi! Ești ales de 20 de hai, Cardiles. Hai că invers, nu poți să-i porți, bă. Deci, practic, o persoană fizică în România mea mers încă o dată în Poșinchi. Stat voi după lună, bă, hai că stat, bă. Mare TikTok, vă înjur, băi, fără TikTok-uri, să mor eu. Hai, Steba, ce mi-ai făcut, mă văd de tot TikTok-ul acum. Mai bine Delfinul Gagicar, ce de filmul. Now for Respect Esports, Hate Gaming, Văd they're going to be mâncava și. dropping a military Văd, island. They're adică going to have văd, to că văd press their bine way că back in, and 4 Romanian men are going to be looting those yellows te right pup, băi. across the way Hai că from them. mulțumim, So Seba, they need to băgam start nici getting gura a ta, move on Seba. it a little sooner than later, I think. Yeah, I mean, for Romanian men, we saw game number Dă 1. mijlocul zonei, pratule meu, mă. Pachinki this time around. Looks like Dexter's going to be the only one in Pachinki. And we also saw how big of a factor that played in getting a lot of placement points. That little 2-2 split on that hill, on that church. Very strong position.
especially with those zones. We have two teams that did. Băi, nu, băi, termină-te! Like you mentioned, they're going to be able to get. Faci următor să râdă, hai că fac. Need to be thinking, okay, how long do we Dar come bine, into looting down here, 4-1. because we do have to move here very shortly. So a lot of teams kind of the same mentality right now. Quickly get that loot in and then reposition, get somewhere maybe even as center as possible. Am văzut pe de cum a sărit acolo. You know, hit that subscribe button and wait it out, baby. Da, mi-e aici cu voastră ce mi-ați făcut. 4 meu pe locul 3, Dau Legionul pe 4 și no hate-ul pe 8. Like it's just so strong. Like you even see, we've seen it plenty of times where you see a lot of these teams. They'll be waiting towards the end, 0 kills, and then all of a sudden get a great spot in circle number 5. Trebuie să exersezi o voce aia, că eu pot vorbi cu gura închisă, mă găsesc nebun la cap. That's what it's really all about, is setting Este yourself in asta a le position with your squad da, Iulian, da. optimize your potential to its absolute maximum. And you really E mă nebunule carabine și cu asta, du-te. Because the problem is these teams are getting so good at looting efficiently and fast to the point to where like they literally have a time Roza a fost eliminată. on the clock set for how long they have allowed to loot. Like they're looking at this watch right now and they're saying, okay, 41 seconds before circle number 1 closes. Are timp, We should da. have been gone 20 seconds ago. That's literally what they're talking Deci about, că ești and they're viu, just adevărat. getting it going so fast these days. Vin de pe Wish să moară băieții mei, de You gotta be pe on point. azar, de pe You gotta cei. be able to make those moves quickly. So I'm curious, that internal clock, that timer that you're mentioning when it comes to straight dropping out the plane looting. Te mai da cu mine, Matias, cu Pampers ăla la cur. Trească bărbații tăi, că ai Pampers de bătrân la cur și ai 20 de ani. Nu suntem în dramă, sunt în alt oraș, nu pot să zic. How do I know? Definitely. Like literally, if you go and you see that zone is super far away, you need to reduce that timer down tremendously. E ideea lui Seba și toată lumea ați dus-o ca să fiu așa, mâncava și curul vostru. Haide Seba, futu-te în aripă, Seba. Băi, terminați băi cu asta, auzi și pe ăla, Căciula costă că schiria unor bombardier. Bă, terminați cu astea, mă, că nu e 2-9. Bună, Cristina. But at the same time, if you do get that zone, it does buy Te you a pup, little bit more Benjamin, time to get moved on it. But you don't really want to get too lax because so many of these squads, I mean, they're just so quick on their rotations, and they take all the prime spots almost instantly. Hey, you're talking about myself having some wisdom? Nah, Jukes, you got the knowledge, man. I appreciate it. I always like. Nimic, mă, după aia mi opresc ăștia curentul, bă. Early game, the Hot Jukes Dave podcast hour. Nu să fugi. Uite ce mi-ai făcut, Seba, băga mi-e gura ta, mă postează ăștia pe TikTok acum, băga mi-e gura ta. Deci, practic, mi-a toată fizică oameni pe sushi. I'm getting concerned because I'm starting to see. Care nume meu vechi? Uneață, că nu mai știu ce nume aveam vechi, să mor. Playstyles, same results that I saw from the group stage, and I'm gonna hone this one down. Te bun, mai nu, te bun. Go ahead. Mâncați curul meu. Their last day of the group stage, they had to pop off or else they wouldn't have qualified, and they did. I don't have the problem with PUBG, my friend. No have the problem. PUBG no have the problem. N-are ea de la PUBG să facă, mă. Mă opresc live-ul, fac altul și iară, 2-9. Mi se rupe. So looking back at the group stage, they had a lot more kills than El Capo, El Capo, da, l-am avut vechi, acum, nu m-am fost atent. Ce este pachet de la PUBG, nebun? Da, stau la casă, da. I don't think they can depend on popping up. Mai mereți băi ciucanul meu, gata, că nu mai pot de cal. Mai lăsați-mă pe astea, mâncavă și curul vostru. Te în gură, Seba. Actually, two of them. I don't know. I mean, what do you suggest? I mean, do you follow what I'm laying down here? Gata, bă, I think nu I mai follow cred. exactly what you laid down, because what they did, yeah, I mean, they Ar merge the clutch patch. I gotta say that. They Un definitely leu mâncați și curutul, păi ce să fac un leu? use that same strategy. Goofy, să moară băieții mei, Goofy, mă. Goofy de pe Wish. Tokyo te It's pup. not going to work for top 4 though. What I wanted to see from Scrim Farms was the fact that towards that end, it's like they had to put it all out on the line, and they just played their absolute heart out, and they saw how well it worked. And what I was hoping is that they would see that. Mamă, ce dă la cu mini să moară băieții. Ești pe feed, pe TikTok. Hai că sunt. So I wonder when that kind of really aggressive play style, super confident team. A fost pe cam mâncată și crutul până jos. I hope we see it sooner than later, because I think they have a lot of potential
but you cannot squander it away because especially with only top 4 teams leaving, man, dude, that window of opportunity will close on you faster than a duck at a free bet red line, dude. I mean, Făcut și 1100 de like-uri, parcă un pic așa cu așa, how? A duck at a free red Ia să line. vedem și noi câte You like-uri know or avem. you don't know. All right, ladies and gentlemen, you either know or you don't know. And honestly, when it comes back, when we wrap back to Scrim Farm, a lot of eyes are on Clown, right? Clown. 24 de like-uri și facem și noi 1100, parcă o facem. Parcă o facem un pic așa, nu? Carried the team to victory. The thing is, now it's different. Today, all these teams started with 0 points. You can't just have one. De pe Amazon, Bogdan. E în jur de 200-300 de lire a fost când l-a cumpărat eu. 200-300, ceva pe acolo, mă zi. Just having an IGL, you know, making the calls, everybody following those calls, and just setting up those fraggers to have that potential to pop off. So, hey, let's see what they can do. Let's see what they can do. This is the final game, very important game. You see, Pe locul 8 în on H-ul. the hill, getting that one tap from McNasty right here on that scar. Round the head, round the head. His level 1. E ultimul meci de la PMCO, după ultimul meci merge fratele vostru și dă un solo squad forță, că vrea să se joace un solo squad, să prinde și noi să batem acolo de nou. That's the thing that happens when you start taking these early game kind of like poke battles. If you get knocked like that or just lose that kind of gear, you'd be surprised. It may be difficult for you to find some for the rest of the match. You have to try to loot a body. And getting kills here isn't going to be easy, but that's going to be zone number 1. Relatively quiet zone number 1 so far. And it looks like zone number 2, Dave, is going to head on to this main Gatka area. And to be honest with you, I think that this is a really good zone for a lot of these teams. I think this is a very, very common one. So they're going to know this one like the back of their hands. We might see GSG Europe getting into some conflict with Deus Legion. Am făcut live-uri târziu, cum merge, mâine facem. Gaizu, mâine facem toate. În seara asta nu, mâine să știți că fac live de vreme, că păi mâine merg la muncă. Păi mâine merg la muncă. Da, că încep și eu munca. Adică mă mai duc și eu pe la muncă, că prea am lipsit. Am lipsit prea mult în ultimul timp. În ultimele 6 luni am fost și eu la muncă. În jumătate de an am fost și eu la muncă 2 luni. Și alea 2 luni eu lucrez 16 zile pe săptămână, ca idee. Și în alea am mai avut așa câte o zi liberă. Am mâncat și eu în 2 luni 20-30 de zile. Vrei să mini 30 de zile. Mamă, ce joacă Scrim Farm-ul ăla, mă. Lightning fast. So Scrim Farms, I love to see this aggression. Mâine fac toată ziua local team-uri și membri. Să știți. Mâine local team și membri, mâine toată ziua. Altceva nu joc, solo squad nu. Actually, the rest of Pandas trying to get that revenge for their teammates, but now they are extremely out of position. 4 zile. That's what TI. And that's the thing, TI was the scout right there. Scouted this out. It was clear. It's just la o firmă lucrez. Vedeți pe Instagram unde lucrez, că am poză. Prima poză de pe Instagram o vedeți unde lucrez. Te pup, Gaizu. And this goes to me. This shows that the Pandas, they might have gotten a little too right there because, like I mentioned, they were. Bagă Scrim Farm-ul ei mâncați și cu toți. Am pus gând rău iară. Fiți atenți iară ultimul meci ce faceți cu ea. Nu fac, băi, că nu pot să bag bani pe PUBG. Nu fi nebun Seba cu romuri cu premii. Mâine romuri cu premii. Mâine face Seba romuri cu premii. Dați-i comentariul la bulan. Bă, termină cu asta Seba, că nu pot și lumea vrea după aia. Now, Panda down to a solo member. And he's going to have to snake it out to put some more points on the board. And they had a great few performances, so I think that Snake just needs to try his best to just put something up on that board to last a little bit longer. But yeah, 4 ani de box într-o vară a făcut nebunule, stai cu minte, ești nebun. In competitive PUBG Mobile. În 3 veri am făcut nebunule 12 ani de box. În 3 veri. E Instagram, e doar Insta. Placement points on the board. They're currently in second place on the overall leaderboard. No chicken dinner. This was their game that they were looking for. That's probably not going to be the case. But what they can do, make sure to at least get maybe a 7th, maybe a 6th place finish. Snake it out. It's going to be a challenge. It's going to be a big time challenge as we're going to be looking on over here. A lot of other Lex, te pup, șefule. Nu sunt aici pentru că nu s-a făcut... Trebuie să fie activ, Bogdan. În momentan nu dau moderator. Te pup în viață. So I can already see they're playing kind of separated. They're going to be popping 2 members in the vehicle. And
Please don't tell me they're gonna make this push and try to take this fight. Down there, I mean, this looks dangerous. It looks yeah, they're trying to very sketch to me. Even I was looking at it kind of like this is a very risky play, but it does look like it is going to pay off decently for now. And they're just trying to find, I think, their spot for this next zone. Anytime you have a hard shift, you got to always remember that hard shift side is most likely going to be free. And that's exactly the situation that is right here. So I would like to see more teams, when they see these kind of crazy hard shifts, to wrap around that circle and start coming in, pushing in through the hard shift side, because it usually always ends up paying off. Yeah, we only got one squad all the way down there in the south as well, near that gas station, those kind of crossroads. But hai că l-ați atins și voi dacă e ceva. Out behind this boulder, trying to connect those shots, not able to. Watching these points just slip right past them. Ooh, but popping on over here. One of the members from Uncalled For spotted, tagged, bagged. Right there, and this is what I was trying to coach them for. Gone. Yeah, this is what I was coaching them earlier on. Just find a compound. NH văd că aprind bine Just zona. stay there. Don't move a muscle. 4-ul meu, nu știu cum se rotează Don't ce want to fac. be losing players on the rotations. That's literally exactly what the defensive coordinator Mustache Dave said, and unfortunately, it's exactly what happened. Now they're completely split up and stuck out wide in the open in a very, very compromising situation. So not the games that Uncalled For we're looking for by any means. So they're in some big trouble. They're in some big trouble. They only have 7 total points on the leaderboards. It's going to be really difficult for them to add more to that. At the same time, gonna have to do it. Gonna have to find a way if you want to make it into the PMPL. One good thing though I would note, you know, kind of like the bright side of things, I guess, is that Nu știu ce ori din SF-ul. El îl face bine pe 23, 24, 25 ori din astea. After this game, teams, especially teams that are down there at the bottom, they'll be able to review the VODs, right? And see exactly who drops where, check out some opponents' rotations, and they should be able to plan accordingly coming into tomorrow. And honestly, they're gonna need to. They're gonna need to plan accordingly. And I hope they do, because with 3 more days to go, they could definitely still. Hai, ce spray a dat ăla, du-te dracu. Just a couple moments ago, level 3 backpack, my man. Popping some tires, so smart. Gets a knock, pops some tires. Ui, ce knock a dat ăla să mor la geam. Clown, dude. I mean, that's just textbook right there. Textbook stuff right there from Clown. Great shots down the way. Gets a knock for the lulls. Bine a tras băieța și ăla de SF. Making it more difficult for them to rotate away. So that's no limits. Looks like no limits. Așa văd, numai knock are. So I think that's going to be a big change for them. But at the same time, Dave, here's the problem: is that research had to have been done before today. Because guess what? Yes, on the bright side, you are not going to have those rotating lobbies, and you can put in that work, and you can come back. The problem is, though, what happens when these teams on top today? What if they just keep doing what they've been doing? You have to catch up to those squads, and you have to make it top 4. So it's going to be tough. It's going to be tough. Next zone goes on up. This could be a big game, though. Today's not over. So if you can put up some big points here at the end, I think that's definitely going to give you a lot more breathing room going into the rest of the tournament. So I want to note GSG, they're definitely taking a page about rotating all the way down there to the south, right, on that hard shift, but just unlucky that they are going to be down there to the south, and the next zone does shift so far away from that southern border, and they've just been playing leapfrog between them and Deus Legion. I said that these two teams are going to fight here very shortly, and these zones, all these Nu-l dau, că nu se mai găsește pe Amazon. Looking on around, this team right here, Lucky Nostra Power, they are looking for a huge game. Currently in 15. Nu, numai Nachia, dar nu e român, e arab sau ceva de genul. Come back right now. They need it. It has to happen. I mean, if they really want a good solid chance going into the rest of the finals here. Bă, ăla nu merge, ăla e bug, are bug. Vehicle driving on off, and some great shots from Kraken with that DP. This DP towards late game is so strong. And that's going to be Deus Legion holding this position. And they're in the zone. This is a very strong shack. Very strong shack. But I gotta admit, up on that hill is gonna be a little bit better. So Exotic Alliance, I think, are gonna have the edge here. But they gotta really hit those shots and apply that pressure. And start closing that vice tighter and tighter onto all these teams surrounding them. Yeah, Deus Legion, they might want to blow up their UAS so that the enemies don't blow it up and potentially knock them out, because it looks like they're gonna be using this UAS for cover.
for the time being. 16 teams, 17 minutes in this game, 16 teams still alive. We still have our solo from the Pandas trying to snake it on out. Bessie trying to get some damage over there, trying to get that vehicle explosion themselves. Able to connect all those shots and have to. Adevărat, bă, mai ușor cu albastrul ăla, vă rog eu. Because they might have smoked themselves, so they're gonna be blocking their own sidelines over there. Da, da, You nu. see Saba running around, just they completely smoked themselves out, and that is going to give a lot of teams around them opportunities to start pressing up. So you got to be really, really careful. At the same time, they're stuck. They're completely stuck here. Oh, and the headshot coming from uncalled for with the AWM. So the arm showing up here the last match. You love to see that. And breaking that the door is down going to be too. a ton of pressure. Yeah, they are just being held down big time. That Shack proving to be a Nu sunt bună, Nicolae, un adaptor bun e 2 milioane jumate în bani românești. Of the PMCO EU West Finals. Right there on the edge, we saw Team Night Target kind of separated on the edge over there to that west-hand side. They do have a chicken dinner. They were able to get that winner chicken dinner in game number 1. Currently with only 7 kill points. They're looking to crank the dial when it comes to that aggression. And I believe they're going to be setting up in quite a good spot right on over on top of Exotic Alliance. So once when Exotic Alliance, once when they start to take some shots maybe onto Deus Legion, I would like to see Team Night Target kind of close that gap. Nu le dau, mă, numele, că scaun ca asta nu se mai găsește, nu mai e pe Amazon. Pe Amazon nu mai e scaun ca asta. Loki with that bolt action popping up. Next circle's gonna hit on over to the west side now. So all these teams on the south are gonna have to start pushing their way in. At the same time, they'll look at how many teams are gatekeeping them. There goes Exotic Alliance. They had a great position, but now they are starting to get held down. Looks like by Da, bine, pe 3 România Men, pe 4 Dau Legion și pe 8 ăsta nu hate-ul. Unfortunately, haven't had the same success here in the rest of the matches. Looking to bounce back and continue that dominance. This could be a great opportunity for them considering their spot here in the next zone. Yeah, they do get favored in the next zone right there on the edge. They just need to take out Exotic Alliance and overthrow their position. Right now we see 1, 2, I thought I counted at least 4. Mamă, ce bătaie aici pe grenade. Da, pușează toți. This is going to be creating that chaos, that much needed chaos to get up close and personal with Exotic Alliance. And that's exactly what they are. Exotic Alliance now have their backs up against the wall. Full lay down mode. Here comes the Zombie coming towards the end. I believe he did get the run over. Exile going to catch one. And now Zombie is going to try to get that revenge. Unfortunately, though, he is snaking out wide in the open. 0 cover. Nice shots underneath that dossier, though. That is a really good one. Is he going to go for the finish to try and get the confirm? We're going to find out right now. You got to see the rest of Team Night Target come support their teammate. Here come the smokes that way. And now there's even more pressure because guess what? We got a third party coming on from down the hill. So now Team Night Target, their focus is split between so many different teams. No hate here at the bottom. Was that a good nade? That was a good nade. That's going to be an entire squad wipe just like that. So now you got Team Night Target with 6 kills. A great play, trying to go for these reses. And it looks like they are going to be in this next circle. So a great bounce back performance. Is still alive though. And they have to know that he's there. Just creeping, waiting. Andy and Zombie are so split apart right now that even if Zombie wants to make a play, they don't have that support from their squad. And that was the moment. Chaos was the solo member. Chaos going for those revives as well. Like this is the time for Zombie to really get that revenge and drive that dagger on and take them out. Scrimfarm still gonna be alive over here. 5 kills to themselves, 3 up. They do have an open field ahead of them. If this next zone does not favor them, it is nothing but open terrain, and that's gonna be Gamers Unite with those DPs trying to spray them down. And yeah, I don't see them making it on out of here alive if the next zone does not favor them. Yeah, it's going to be so tough. I mean, every single team looking at him is going to be like, oh, free points. The next zone is going to be relatively close. Relatively close. Now, unfortunately, they did lose that UAS, so it's completely blown up. Da, uite, și pe locul 10 mi se pare. Smokes they have left. I know they're going to be hoping they have a lot because they're going to need to use every single one of them because look at this. You got right up on top, Gamers Unite Nations just staring directly in their path. Great shots though.
This is going to help relieve Pe-ul some mai of are that față pressure niște from căpițe de Screw alea. Farms and hopefully allow the one of their players Poate să mai aștepte needs to până se hold back. rotesc ea. Needs to stay here, continue to apply that pressure while the other two push up and then use each other. But man, look at this. Gamers Unite Nations is just making it so difficult for them to breathe at all. Because look, blue zone, 2 seconds, make it 1, make it none. The zone is coming and it's coming now. And for good cause. I mean, Gamers Unite, they need to take out Scrim Farm so they can Dar nu cringe, rotate, use te that pup. little baby hill to the north and have some cover to rotate into this new zone. Nu știe. DTT cooking up a grenade. This is Deus Legion. They're still going to be alive. And that Oh, grenade trying to get Venus. into the shed. Loki able to dodge that one. DTT spotted from behind. This is going to be chaos. The snake in the ground. Depinde, with the șefule, de la prima DP zi. swapping that bad boy. Bine, Vase acolo, bravo. Get on out of here. And yeah, they might have 6 kills, but Team Night Target might be on their last straw right here of luck. L-a luat, bravo, băi, plecați acum sus și dați revive și la ăla. Uite noroc ce are de lui și bine joacă băiețașii ăștia, mă. Și 2 nocuri dă și revive și full squad să mor, cred că. Dau timp. Ba nu, nu cred, cred că pierd un om. Dau? And it looks like it's just Herbs now. Yeah, the last remaining member gonna hold this down, and he's gonna stand up straight here. Okay, goes back for the laydown to Ce reduce faci, mă, that nu-l recoil. vezi? Ai He's trying to get that tap-tap-ul. sight. He can't see it. Tocanul meu, nu dai He says, revive la okay, tău. let's just go for the res now. De lui Let's faci just în go ochi. for the res. Ia He's win de super lui, risky, să mor, though, fii right atent. out in the open. But he has to go for it. Scrim Farms snaking their way, trying to get more placement points. Showing up here at the end though. Showing up here in the final match. Bravo, băi. I'm surprised Gamers Unite didn't commit more to keeping Scrim Farms out of that zone. Somehow, Scrim Farms were able to make it right towards the Știe edge. pe acolo, dacă de And acum, Gamers Unite now gonna find dacă themselves dau in the grenade de crosshairs acolo, îi of sparge, îi Deus sparge cu Legion, cărbe. and they're not gonna let him go. Wolf does have a Groza. As he smokes, gonna be push on up. I mean, it's got the shredder, but Deus Unite N-au zona aia. are united. That is Deus Legion. They're united this game. They're playing grouped up. Did they see Wolves? Did they see Bravo, Wolves? You băi. heard that Groza come out, but it's No, not gonna be kill-uri enough. pe So Dau Deus Legion, Legend. 9 kills. So Deus Legion, they're having a great couple of matches, and they are gonna Dacă îl știe și pe really ăla e dominate foarte. here. Especially Dar if dă they get grenada chicken aia, dinner towards opa. the end. We'll have to see how they're gonna finish this off, though. You still got Respect Esports, last remaining member, Mai, Bardot, îi dă în ochi, îi dă, îi dă, trying îi to dă. throw some grenades, trying I-a to dat, throw some trebuie. make it tough, and he's gonna land one right on the money. Trebuie să meargă să dea revive neapărat, caut zona. Rich, take some of this, and now let's see if he's gonna try to get that finish. 6 kills under his Trebuie să name. meargă să-l ajute pe ăla de la On Deloitte. the side Trebuie of neapărat. Respect Esports. Ca And să now fie you got full squad și ia Scrim win-ul, caut from zona. that open field. Now they're Ajută-l, starting to wreak ajută-l. havoc on the rest of the lobby as they are all Bine, hitting the joc deck, și ăștia doi trying aici, to snake dreapta. their way to the top 3 situation. Deus Dar Legion faci viața cum cannot ai get vrei. overconfident right now. Yes, we see you guys popping off. Yes, you got 9 kills, but Bardot, that's so. La da și pe ăla, coaie. Tossed another grenade on the Bessie. Bardot, I love you right now in the bush. Hai că vine ăștia la alții acum, mamă. 7 kills in total for Bardot, and that's gonna open this up for Nu Sons of cred, Gaming. nu. Yeah, Sons of Gaming looking for a chicken dinner. De ce nu mai This merge might pe be YouTube? it. Merge pe YouTube, Ionuț. This could be a good chance. This could be a good chance because they still have 3 up and now they're starting to creep Sunt on to 3, that haide mă weak să vedem ce se side. întâmplă. It's just Bardot really holding that angle. Deus Legion is Nu mai vorbiți pretty de alt hurt right YouTuber. now. Dați-mi un like acolo, mă ajută foarte mult. Don't forget give me the like because they are helping me a lot and subscribe. And maybe one share. And those are just some pre-fire ones because those smokes gave away his position. But I don't think Scrim Farms really knows that Deus Legion has a whole squad just creeping and snaking right there. But guess what? They didn't know. Now they do. It's just Clown, the last remaining member for Scrim Farms. I'm gonna say goodbye, teammate. La copac, gândește că e la copac. Gotta make a play. Gândește un pic că e la copac. Gândește un pic că e la He's gonna be able copac. to hit a nade. There goes one. Nice little arc. Nu, Maybe a nu. little too far. E la copac, gândește că e la copac avem. Deus has to assume that there's somebody by that tree. They have to. They know. Usually you assume that someone's always next to that cover, yeah. And I wonder if they're going to have one coming to return. Clown's going to throw all his kit here, everything he has to try to open up these Mai sunt și ea 3 acolo, mult cam periculos dacă nu bate pe ăsta stânga și dreapta. They're Basti cred că îl really știe pe la acolo la concerned copac, with dacă îi dă o these gradă solos îl right now. hau. I feel like they should be concerned with the complete squad across the way. I mean, I understand they're concerned with the solos for a O good să-l cause, scoată, but știe că e la it's copac și la really așteaptă, not, dar right? nu I uite mean, mă you are have zona enough la advantage when it comes to the solo battle out rămâi here. acolo, So Basi. Bessie kind of split up in their own little fight with Bardot, and I guess you can say Pe the cine e same with zona? Salva and Clown over here. As now we're gonna start to see Iată. Nasty try to flank Oh, them he as put the well. pan! I-a dat pan!
I-a dat damage cu penul. Oh, that's insane. Didn't knock him though. I-a dat damage cu penul. Stă bine Vasi acolo. I-a dat damage cu penul, ești prost? Someone send me that clip right now. Cause that's nuts. Clown's hurt. Clown's hurt right now. I-al bate cu penul măcar cu mine dacă dată la. Look at how close these eyes are. Yeah, look at how close far not. Gonna get the better edge. Not like this. So, and he's not getting picked up. That's for sure. Pe acum ai de info. Right now he's just screaming to his squad. Guy right next to me. L-a luat ăștia, da. And guess what? Don't worry about it, because Silencer Gaming is gonna do that for me. And that's gonna get the finish and knock. And now Deus leads. Îi ajută ăștia. TF a dat un knock. Clown's gonna get one of the members from Silencer Gaming TF a dat un knock. and Are 7 kill-uri ăsta, ești nebun? because look at this. They've smoked themselves out completely. They have no sight lines. They cannot see this way. That's allowing Clown to. Dacă îl dă și pe ăla are noroc dacă își facă ăștia viața. And that was my fear with Deus Legion. They De were lăule, so focused pleacă-te. on their own little individual plays amongst those solos N-ai that viață. they really lost sight of the advantage Are o that they metrie truly asta had right SF-ul. there. Clown 6 Du-te, du-te, kills. du-te, du-te. Gonna be crawling Mai up dai on un ochi him. la Knows SF that there's acum, gonna be Costel, pickup binevenit. erupting. Nasty almost TF-ul să mai dea picked un up ochi. Sava really low. Might even get taken out from the blue zone if they're not Îl bate cautious zona, enough. cred că pe Gold touch Sava. in the smokes by themselves, playing that bait, but Clown unstoppable. Clown. TF-ul i-a luat pe toți. L-a luat? Oh, he got shut down by Sava though. Sava shut him down. Sava shut down Clown, and now he's Dă-ți farsul, dă-ți farsul. Îți la mașină. to get a chicken dinner again. So Deus Legion may just sneak away this chicken dinner out of the hands of Scrim Farms. It's gonna be a 2v1. Ai, cum And it's este. not gonna be enough though. Scrim Farms. Bine, oricum dau o Legion acolo. Uite câte kill-uri iau, coaie. As is tradition. As is A tradition spart, for Dau, this să team, moră de a lu. big chicken dinner win, one that they really needed 12 kill-uri, 24 de puncte meciul ăsta. three matches. Super rău acum SF-ul pe 4 Rexul game, așa, așa. Hai să dăm restul echipelor. Yeah, I mean, nasty gold touch right Bine, there. băi, ce bine au jucat pe locul 1, locul 2, forță, bă. That winner chicken dinner to set them up for the next 3 days. But honestly, I mean, you Bravo, băi, GG, Dau Legion. I need to just tip my hat to you because Clown put in so much work right there towards the end, and it really 4 opened up MVP for Sava to push up. pe Because 10 Sava, cu I un don't kill. think had any meds. GG, left Dau towards the end Legion, right there, bravo, so băi. really was Cine au dead to hate-ul pe rights in locul my 12 opinion, cu I'm still 2 surprised kill-uri that Jaguar, Scrim 2 kill-uri even made Jaguar. it this far into the game because if I had to like bet, I would have said Scrim Farm they are dead because remember they had to push across that open field. There was like 2 hay bales. They had no. Da, trebuia să bubuie mașina la asta, că dacă bubuia mașina i-a aruncat. Across that field with 3 alive, like that right there is like how did that even happen? Like I don't even know. Well, I do know, but I'm just. Așa zic și eu, urcă pe 1. It makes Cam sense. râge It eu makes repede. sense, yeah. Exotic Alliance had a really good angle on them, but they just seemed to kind of focus more prioritize central zone rather than just gatekeeping. And you just saw right there. I mean, the advantage they took. They took every single advantage. At the end of the day, we have to because these teams need to recognize, like, you know what, you have to look back at the opportunities that you had. And as an IGL, you have those decisions to make. Do we decide to go this way or do we want to go this way? And sometimes you got to look at those coin flip calls and to say, hey, you know what? Sometimes it's better to just get those. Dați-vă un like, mă ajută foarte mult, vă pup. Especially considering that if you can get those kill points for free and they're wide in the open, they're huge. They're huge. So I mean, overall, I think a great performance for a lot of these squads. I mean, I was Merită, GG, da, asta a fost ultimul meci. Almost had it. Deus Legion shut him down, and then Silencer Gaming able to secure that chicken dinner. I think is a really, really big thing because we did see this squad pop off towards the end of their last day in league play under the name of Local Nostra Ice. But now under Silencer Gaming, they will do the same thing here. 1122, face și noi 1200 de like-uri nebunii mei. And you know what's crazy is they did pop off that last day that they played, but they got chunked out. Erau 14 kilane și mine, mamă, să mă 29 de puncte. Didn't qualify, but then because of the rulings that we saw over the last couple days, hey, they got bumped up, baby. They got bumped up, so they're here. And this is honestly like their second chance, right? They didn't necessarily qualify the first time around for the group stages, but they caught luck. You know, lucky charms, bad boys all day. They're here now, right? That's what matters. And they get a chicken dinner. This is the time for them to take full-blown advantage of the situation
and try to make it, you know, top 4 PMPL, baby. Yeah, and I'll tell you what, after getting a chicken dinner, for me, that just shows that it proves that they deserve to be here and exactly what they need to be doing. So, ladies and gentlemen, let's go ahead and move over to the leaderboards so we can go ahead and see where all these squads are going to line up for day number 2, because that is going to wrap up day number 1. Dau Tigaie cu 63 de puncte pe locul 1, 31 de kill-uri. Bine! Panda pe locul 2 cu 52 de puncte. Rexu pe locul 3 cu 51. Romania Men echipa lui Dexter pe locul 4 cu 47 de puncte. GSG pe 5, pe 6 Silence, pe 7 Scream Farmo, pe 8 Team Night, Etro pe 9 No Hate-ul pe 10, Games United pe 11, Hate-ul pe 12, Exotic pe 13, un Calent pe 14, la Nostra Power pe 15 și No Limits-ul pe 16. Uite acum mă țăpare aici. And not only that, last game, I'm impressed with Dale's Legion because last game we saw them, they were in the south towards that mid game. They had that 2-2 split, if you can recall. They had 2 squad mates by the UAS in the open getting picked apart, and then they had 2 squad mates in that death shack, that I'm gonna call it. But somehow they managed to make it on out alive, regardless of the disadvantage that I would say they were in. Right? So if you could be in a disadvantage. Și mâine și pe mine și rest pe mine. Se joacă 16 meciuri. Până acum s-au terminat 4. Mai sunt 12 meciuri. Kind of I'm gonna say they had 2 scuff games today. They had 2 scuff games today and then 1 pop-off game. I think if you are a Panda fan, e finala, șefule, mai e până se joacă, mai sunt 12 meciuri, se pot schimba, poate echipa de pe ultimul loc în 12 meciuri să ajungă pe locul 1, știți? Always the first one to get taken out, which is common for a scout, but the thing is when it comes to them in scouting with TI never has the support. So even if TI gets to scout that compound and it's safe, it always takes them a couple seconds to să știi că s-au rotit mult și s-au rotit. Support. So maybe they need to work on their time. Dar nu cred că avea grenadă, că dădea. Great day 1 from them. Great day one. This is what I was talking about. I talked about it a couple of days ago of how much, like, whenever you're doing those kind of rotations, car distance is important because there is too close to where if you do get caught out, you could. Gata și ascult pe meciul nebunilor. Merge și noi la un solo Scodeanu. Acum stai să ne dăm astea. Ușor, ușor, așa, să le dăm înapoi. Să ne facem asta să apară frumușeanu. Nu mai sunt, mâine se joacă. Mâine pe locul 4. Dau pe 1 și No Hate-ul pe 10. Stai că trebuie să dau cu trălăză mult și bine. Dacă te-am schimbat astea. Gata. GG, avem meditate, bravo lui. Hai să ne încălzim și noi, bă, un pic, așa parcă. Muzică, vreți muzică? Vă bag asta, că mi-e place asta de la Bogdanel. Sunt echipe. Da, reacționăm și bine. Au copiat dușmanii mei de la mine 3 idei și acum vor să fim egali, să ne măsurăm în bani. Au copiat dușmanii mei de la mine 3 idei și acum vor să fim egali, să ne măsurăm în bani. Toți dușmanii sunt scone, eu dețin idei cu tone, de la mine luați exemple pentru voi. Mă aud, ce faceți? Ce faci, mă, pite, bă? Eu dau lovit chiar tăiar. Bă, te pup, bă. Stai să te pup. Vendule. Ești bună și mă supărat. Hai de la mine, Bogdan, de la Plăiești. Dedic această melodie pentru cumătul meu, pentru viața mea, pentru toată melodia campionilor. Bă, frate, ești bulangiu? De ce nu? Băi, frate, eu am sărit în pecado pe arena, te-am zis nu da finish, direct finish mi-am luat ăla. Dacă eu joc acolo scoate, băi, scoat cu metre, ce vrei? Bă, frate, te-am zis că nu trage nimic. E stat de plin pe el. Nu m-am oprit de casă muzică, zi până. Păi, da.
Te pup. Ce faci, mă, Lasă-mi în pace să comenteze. Haide că e primul meci, mă, Viața mea, ce faci, mă? te pup, băi, șef, nu știu, mă joc eu. Bă, blindule, nu veni E pe bine, mă, Pe viața mea. arena vin, mâncați-și cruto, că e primul meci, să mă încălzesc și eu. Hai pe arena, hai. Haideți pe cadru, băga-vă și muie. Hai nici ăla și tu, băi. Dar de ce jur, mă, țăranule, trăiți Țăranul, tot Bosti. neamul tău. Adevărat. Hai că sare prin pe arenă primul meci. Să vă bateți, a? O, tu vă naripă. Mare Tigaie, dacă vă prind separat ce vă dau. Mare Tigaie ce le dau la ăștia, că-i prind separat, mamă, știi cum dau miau. Și zic așa, zic miau. Ce zici cum trebuie sărite, nu-i bine, nu mă pia ce și fac. Să nu ziceți că sare vreo, aveți supă să săriți cu mine aici. Lasă, Constantine, nu mai lasă, că e bine. Nu mai sta sus, că nu-i combinație. Am și transpiră degetele de mor. Oh, ce m-a piaci! Așa, mă, mâncați-și cu rută, vă și veți da, voi forță. Forță, și gloanțe. E asta că mă duc după ei imediat. Un scop îmi trebuie pentru ăsta, mă. Oh, că vine imediat după asta, că asta e așa tare, că vine fratele meu, după voi. Mamă, mamă, ce... Mamă, nu mă pot duca să mor. Ce se mișcă, mă? Cum se mișcă? Ce, mă, se mișcă rău? Se mișcă bine, mă. Român. Eu tot mă ocup, păi nu? Acum fratele vostru îmi iau. Vedeți de ce mi-au eu alea? Ca să vedeți și voi că nu le iau de fraier sau de prost.
Ați văzut acum de ce mi-au alea? Mă, grenade-urile alea, am avut un pic de lag acum, nu știu de ce. Am lag 90 și ceva de MS-uri. Da, grenade-urile astea, ați văzut de ce le iau? Ca să țineți minte, să vă luați și voi stun grenade-uri, da? Te pup, Dextere, GG, bă, nebunule, bravo! Bă, se mișcă bine sau se mișcă rău? Dacă mi se mișcă și mie telefonul rău, mă. Ce se întâmplă, mă? Ce m-ai speriat? Te-a pus, băi, bravo, e Dexter, GG. Uite, bag. Hai că să-mi primă blocul schetarii, mă. E pe locul 4 de except până acum. M-a văzut boschetarul ăla. M-a văzut, v-am zis. O să vină și el, ar trebuie să plec de aici. Banditule! Banditule! E pe geamă. Uite la Iphone. Lăsați-l în pace. Lasă-mă, haide, dacă vor să... Eu-i bat. Vrei să vă las sau plec?
Lăsați-l în pace, mă. De asta mă pot să vină. Da, nu vă zic, nu. Găsiți-l voi dacă vreți. Nu-mi dă finish, așa că veniți și dați-mi revive. Puși de aici, Blindey. Haide mă, bate cu tine. Da, am avut viață. Nici cască, bravo băieți. Bravo, blindule, GG. bravo. Am picat jos de acolo, că băteam să mor dacă nu picam de pe geamul ăla, jur. Dar e bună poziția, GG. Dacă nu picam de pe geamul ăla, îi băteam. Dar am picat jos, că am vrut să mă duc prea mult, nu prea mult dreapta. Dați-vă voi un restart, mă, închideți YouTube-ul și intrați iară. Mâine mai joacă la PMCO, mă. O prins la căsuța aia, n-am avut altă poziție. N-am avut altă poziție, m-a prins la căsuța aia acolo. Mai băgăm, termină piesa. Nici valoare, faceți balan, sărbătoare. Eu fac bani și zi și noapte, 7 zile din 7. Toți dușmanii sunteți clone, eu dețin idei cu tone. De la mine luați Republicii n-are nicio treabă, că nu mă supăr. NH e pe locul 10. dușmanii sunteți clone, eu dețin idei cu tone. De la mine luați exemplu pentru voi. De cum și eu să mă joc, voi? De acum, Andrei, îmi dai și mie un pupic? Hai mai încolo. Dai bă un pic să dai un pupic. A, târziu, n-am făcut. Bă, dacă m-am dat la geamul ăla, puteam dacă urcați sus. Dacă urcați sus, atunci. Blan, să bat pe amortii tot de ciugulutul dracu. Te zic, mă, boschetarule? Ce zici, mă? Te zic, mă, boschetarul puțin? Dacă ești tare pulă și gură pulă, băi, dacă ești gură pulă, și mi-e prins drag la voi. Îți dau lăsat pe Instagram? Mă aude Blind acum. Bă, Blind. Blind, băga-mi și pula peste măta în casă de ciugulitul dracu care ești. Bă, ce urât. Spune așa că știu să... Da, așa se spui, da, haide. Boschetarii se ia, mă. Băgăm mici rasa lor de fraier obosit. Nu piesa asta, mă, piesa asta vreau. Dar mă treacă de fraier. Hai că am sărit și eu dacă e ceva. În culise ia puțin viață, pot să mă cac pe fața lui de fraier obosit. Ia de la casa de copii de-ți drept de fraier.
e un fraier de la care e bătut de soartă în viață. Voi să nu uitați să apăsați și voi pe butonașul ăla de like. Eu share acolo, mă ajută mult. M-am speriat, n-am mai sărit, am sărit și prost, am sărit și aia. A, nu supărat, Dumnezeu, fer, eu supărat, ce aveți, mă? Nu am văzut, șefule, cu cine suntem aici, că am sărit prost, am avut un pic ceva de vorbit. O trebuie să vorbesc ceva nebunilor, de asta nu... Am sărit foarte prost, că eu săream pe cadru direct. Bă, dar parcă merge greu un pic telefonul, nu știu de ce, parcă merge foarte greu. Dar merge foarte, foarte greu, nu înțeleg de ce. De asta mă să pic cu oricine, nu mă interesează. Am sărit prost și că ar trebui să vorbesc ceva aici și ideea aia, că altfel săream direct pe cadru după ei. Te pup, Nico, ce faci? Gata, bă, haide că ne luăm casa noastră, casă dulce, casă, acum vin. Te pup. Vă pup pe toți, bă. Nu mai țin meciul ăsta și pe albă dacă trebuie să dau resar la joc, că merge greu, nu știu ce. E ciuda mie de meciul trecut, bă, că am sărit așa departe până am apucat să sar. Bine, pui-mi și eu. Taci. Da, știu că toți mă jură că sunt invidioși. De asta toți care mă jură sunt invidioși, nimeni bagă în seama, mă făc pe ei să vorbească urât. Te găsești chiar un român să-mi jure, fii atent. Deoarece ești mai bun în România, leger. Te pup, șefule, mersi frumos. Blind, mă auzi? Iar faci, mă, frate, live? Da, frate. Te faci blind. Uite, mă joc și un solo squad. Te pup, să nu vă supărați dacă îmi dau loc și vin nici pentru că joc solo squad. Da, știu, că m-am uitat și aseară. Faci live? Da, să-mi dați, dați un like, vă rog frumos, dacă nu mi-ați dat. Să fac și eu 1500 seara asta. Te pup. Vă pup. Hai, baftă. Acum câte MS-uri am? 48, eu joc cu 20. Salut, Daniel, salut la toată lumea, vă pup pe toți. Mulțumesc de like-urile alea forță, nucleară, să moriți și voi. Tank like-urile alea, jur. Cum se vede squadul ăla, cred că vrea să sară pe arena cu mine. Cum ai sărit tu așa acolo, mă, că nu te-am văzut, mă, să bărbații tăi, mă. Să mor, dacă nu sar pe arenă, să mor. Trebuia să mă duc arena aere, mai bine moriam decât să mor de aici. Dar hai că am găsit ceva arme. Eu tot timpul, dacă nu sar în arenă, mor. Gamer, thank you, David. Ce să-ți dau, șefule, că n-am ce să-ți dau ăștia, nu? Să-ți spun mulțumesc, altceva ce neba să-ți dau. Dar spune pe tare, băi, degetele astea, mă băgam aici piciorul și mă pot juca, mă. Poate ar fute vreo grenadă, lasă așa.
pe la cât de posibil. A venit românii pe mine, te apuc șefule. Da, volum mai încet, mai la joc, bravo, mersi, că n-am dat, era tare. Îmi bag niște de astea și mă joc așa ușor până mă căldesc, că nici nu prea merge bine asta așa. E pula mea, că n-am mai avut ce să mai fac, mamă. Te pup, Miron. Nu știam după care cum să trag. Nu m-am mai luat un pixel. Îmi dau un restart că mi se cam mișcă un greu. De la Belkin.
Se merge pe B-E-L-K I normal N, Belkin, așa se numește adaptorul meu. Belkin, scrii Belkin și merge. L-am orbit pe ăla rău de tot. Mie îmi place să joc cu flash-urile, am văzut și la PMCO-uri, te ajută mult. De la Belkin. Se merge pe B... Ce să fac, Sami? Uite, mă joc și eu. Ați văzut ce greu a intrat în meci? Hai, uite, 20 de MS-uri. 196, hai că am avut 20 de MS-uri. Nu pot să pun pauză la live. Nu fac la Mobile Legends, nu. Am și puțin lag. Uite ce greu mi intră în joc, ce greu mi-a intrat în joc de fapt. Adevărat că merge un pic în lag, stai și să văd. Mamă, mere în lag, mă încavă și cu rupăsul. Asta e că facem altceva, dacă merge, dacă nu... Merge în lag, mă. L-am scos și l-am băgat, iar rămân față. لمالك ما تردش قاعد؟ مستعمل YouTube-ule. Vezi că te-a mai prins indianul într-un meci. Vezi că ți-o dă și acum. Sunteți full squad? ضعيف عندك ضعيف عندك اه Hacenda. Târziu. يلا ننزل Vezi să fac cu scopul de 8. Nu m-am uitat. Hai să văd acum cum se mișcă jocul pe live. Dacă merge la fel în lag, trebuie să activi like-ul ăștia, bă. Da, se vede la că o să trebuiască să kill life-ul și să fac altul. Sau să scot el gato să încerc. Mă duc să mor, scot el gato și îl bag iară. Stai că facem live acum. Stai că îl facem acum, scot el gato să vedem dacă merge. Dacă nu facem alt live, aia. Mă duc să mă bat repede cu ăștia și o să scot el gato și îl bag iară să vedem dacă mai merge. Dați așa să-i vad pe ăștia sau să mă omoare, să mă duc să mor, de fapt. Mă duc să mor și scot el gato și îl bag iar, ar trebui să meargă. Ia stai așa să bagă, să scot el gatul și să-l bag iară, bă. Dați așa că-l fac eu acum.
secundă o fie ecran negru. Că merge prea așa, cred că e de la YouTube, mă. Te-a pus Nicolae, sunt ușor. Fii Răzvan. Așa vorbesc eu, mă, dacă n-am știut cine ești, Remus, iartă-mă. Nu te supăra. Stai așa să vedem dacă merge acum. Nu știu, cred că trebuie să facem alt live nebunilor. Nu mai merge. Hai să vedem acum. Stai așa. Ba da, mă, e de la mine. E de la YouTube, este prea am și mult. Dar putea să facem alt live-ul. Nu contează, facem altul, salut. Nu mai face nimic, ai. Nu pot juca, mă. Da, bă, guys. Trebuie să închid asta, să dau un restart la telefon, la ăsta. În 50 minute facem alt live. Important e că am făcut 1200 de like-uri. Ca să se vadă frumos, aia e, n-avem ce face. Important e că am făcut 1100 de like-uri. Să știți că intru înapoi pe live imediat. Sper să reintrați toți. Te pup, Marius, mulțumesc frumos, să fii sănătos și iubit. Mai stai să vedem dacă porni. Stai măcar să mă omor pe PUBG, să-mi dau grenadă. Ca să nu-mi dea ăștia dracu. Să mă prinde să-mi dea Tigaie să mă posteze pe TikTok. Calitate, pup. Aproape 1200, n-am avut noroc. Mai bine dau și eu restart la telefon, cum mi-a mai dat de mult. Să știți că fac live în 50 minute înapoi, da? Să intrați toți. Sau nu închid live-ul ăsta și ne jucăm altceva. Depinde de voi. Vreți să ne jucăm altceva? Vreți să băgăm un counter? Sau intru și jucăm PUBG? Fac ca live și facem PUBG. Sau închidem live-ul ăsta și facem altul. Repede.